Și bine v-am regăsit la un live stream început. Nu vreau să zic că mai devreme, dar am putea să ne uităm cu toții la ceas și să notăm această zi istorică ca fiind 15/12/2023. Am putea să trecem chiar în manuale de istorie ca descălecatul matinal al lui Jaxi. Dacă doriți să facem asta, da, se nota, vă rog, din suflet. Chiar e istorică, vedeți că am fost prea panicat aici de muncă, m-am dus la sală de la 11, am avut picioare și anume am văzut că era 1-0 pentru mouse. Nu, 1-0 pentru mouse, gen 13-1, zic mamă, ia să vezi că începe meciul mai devreme, zic n-ajung la timp. Și gen după văd 5-1 pentru CLANUL, zic se joacă harta 3, i-am zis și lui Dani, bă Dani, suntem chill, nu mă așa, zic mai facem dacă vrei ceva, zic ok, facem abdomene, m-am pus să fac 200 abdomene, plank, de-alea, crunch-uri, reverse crunch. Mi-a băgat, gen eram chill, am făcut în loc de oră 20, oră jumate, gen că mă gândeam, zic că dacă tot am ajuns, na. Și făcusem și pauză, vreo 2 zile eram semi-fresh după paralizia de 12 ore. Dar mă rog, și ce crezi, mâncați și curată, ai întorc ăștia de la 5-1 în 13-7 și mă uit pe match update și zic, mamă, să vezi că se termină la și jumate, zic, dă drumul la și 45, am pierdut live-ul, zic, ce crezi? Și după când văd că se anunță la și 5, zic, talent după lume. Hai să ne uităm la interviul lui Mihăiță. Acum văd că e interviul lui Monesi. Vă zic eu că iar e Vetou, iar e băguit aici pe ăsta, dar vă zic eu, Vetou, se joacă exact ce anticipam de ieri, Anubis harta lui NaVI, Nuke harta lui, nu, Inferno harta lui G2 și Nuke Decider, deci un veto ok. Dar vreau să vedem interviul cu Mihai. L-am și pe după Teamspeak, mi-a dat scodă pe mod că... Stai un pic să vedem interviul cu Mihai. Că a fost pe live și nu am apucat să vedem. A vorbit frumos de Mihai, hai să vedem ce zice. Hai să vedem ce zice canal. Nu vă las după timerul ăsta, că începe imediat meciul în 2 minute. NaVI were at their best, but it did at the beginning. So I want you to explain to me what went wrong and why it got the way it did. I mean, we started pretty confident. I think on the first 2 maps, because on the third map they started with the lead. But on the first 2 maps we started very confidently. Ușor cu focusul la camera, scuze, nu pot să mă țin. Like on Anubis we basically ran them over. We won everything, every duel, every clutch. It goes on our way, so it felt good. On Ancient again, we started 8-0 or 7-0, I don't remember, but we started very, very good. Yep. And then our TISA didn't work how we expected. We did some mistakes as well, but it happens. Like we knew that we are a bit stronger than them because yes, they have like glaive rumors as well, and then yeah, it just happened. They just our Tisa didn't work. Their Citas worked like our Cita worked as well, and then they got the map as well.
You say it just happened, but I'm sure Blade wasn't too happy with that. Was there a discussion you guys needed to have afterwards? Because if you were going up against a stronger team, it probably would have not looked so good for you guys. I mean, that's true. It didn't look nice, but what can you do? You just play, you learn from mistakes, and then obviously, like this is our second tournament with Wonderful, with Igor, so we cannot prepare like all of the maps, and then. Atenție, eu nici măcar n-am vorbit cu asta și v-am zis că nu au cum să pregătească toate hărțile cu vărămi Wonderful, ești nebun că te joci o hartă, o antrenezi câteva zile, după mai bagi una, mai vezi ce s-a greșit pe aia, ți-ia ceva, gen, mi se pare că o hartă, overall acum la ce se joacă, cred că trebuie măcar 2-3 săptămâni de prag să ai o hartă ca lumea. For example, Ancient, we prepare it, but for example, like I said before, if something happens that not happen in official, it's gonna be a bit random, and then if you Cred că se referă aici că dacă se întâmplă ceva, el a zis oficial, cred că se referă aici că se întâmplă ceea ce nu s-a întâmplat la prag, e greu să reacționeze, cred că la se referă. Heads, then it's gonna be something like that. Now, when it looks at you personally, I spoke to you last event as well when it's full finals, we're seeing you start to improve again. But I remember obviously the heights of the Paris major, and I want to see for you personally, do you feel like you want to get back to that level, you're working towards that, or what is it with you right now? I mean, obviously I'm working towards that. Like, I know myself that it was like I saw a lot of people saying like over performance or something like this. I mean, they can say so. I will say probably it was over performance, but it doesn't come from anything, you know. That doesn't happen randomly. I still think like I can do even better than what I do now or in the last two tournaments. I'm still working on this. I'm still trying to do my best in this new environment, play style. Also, we have now Igor that we have a new guy basically, and then we have to learn again and again, new stuff, new reactions. And I'm just trying my best to do whatever we can to win. You just touched upon this point, Deci a Jacob. zis I want to steal că it. a întrebat gen ce părere are că toată lumea a zis că a făcut over performance la Major și a zis că și el e de acord că a jucat mai mult decât s-a așteptat, poate mult mai bine decât s-a așteptat să joace, dar a zis că nici chestia asta nu vine degeaba, adică nu se întâmplă, joci super bine o lună de zile un concurs sau 3 săptămâni cât ține concursul ăsta, dacă n-ai avut atâta pregătire în spate sau ceva de genul. Și a spus că crede că poate să joace mai bine decât a jucat, de exemplu, în ultimele 2 turnee unde a jucat bine, crede că poate să joace mai bine, a zis că lucrează la chestia asta, dar că este și un environment nou și că încearcă să se adapteze, au și un jucător nou și trebuie să învețe din nou toate lucrurile cu el împreună sau să modifice anumite lucruri astfel încât să meargă. Și overall încearcă să-și dea improve, adică eu zic că e o mentalitate sănătoasă. Și acum hai să scoatem pandul de pământ, că asta voiam să... Salut, Alexandru! Salut, băi, frate, am crezut că sunt amendat, băi, că Nu, frate, nu. Asta cu voi, frate, cont pe threads? Mi-am făcut, frate, am pus și eu acolo 2 povești, frate. Asta vreau să văd, Bă, deci, unul la mână, ideea în felul următor, am pus un poll pe Instagram, puteți să votați acolo, dacă nu o să vă pun și aici. Ideea în felul următor, chat. Ieri când eram pe live, aveți o propunere în felul următor. Au lăsat Samsung S23 FE, un telefon lansat, cred că acum o săptămână sau ceva de genul, e la Fan Edition pe care îl lansează, cum ar veni în fiecare iarnă, să zic așa, și vor să dea 2 giveaway pe Instagram. Ideea e că noi deja dăm 2 PC-uri giveaway și mă gândeam să nu vă deranjeze dacă o să fie 2 postări de giveaway. Și v-am pus să votați, vă pun și aici, dacă vreți să facem doar cu PC-urile, nu mă deranjează absolut deloc, adică dacă nu vreți nu dăm, dar dacă vreți vă pun aici un vot, să-mi spuneți ce doriți sau ce părere aveți despre chestia asta. Adică facem 2 postări, PC-uri plus telefoane. Sunt 2 telefoane S23 FE, un telefon de la vreo 700 de euro, cam așa. 600-700 de euro, deci doar PC-uri sau poate sunt persoane care vor doar telefoane. Doar telefoane. Pun aici în paranteză să știți. Dacă făceai o postare și trăgeai 4 oameni și alegeau ei. Păi da, dar poate unii nu vor să participe la telefoane și poate alții nu vor să participe la PC-uri, știi? Păi tot că se gen băgau. alea pe care o să le fac, adică giveaway pe care o să-l fac, de exemplu, cu telefoanele, o să fac probabil să trească să dea follow la Samsung România pe Instagram, dau un exemplu. Și la alea calculatoarele, mie. Păi și ție și Samsung, eu zic că era mai ușor, mă rog, nu. Unul singur, așa la 2 poate să-ți dea și algoritmul de la... De fapt 9 poate să-ți dea de la Instagram. Nu, mai bag o postare între ele. Da. Bag un reel cu Livache. Bă, vă pun să votați, adică să chiar n-am nicio chestie, dacă nu vreți așa nu facem nicio problemă. Adică PC-urile oricum se dau. Iar PC-urile le facem orice ar fi. Dar na. Ceva news legate de Costică, dar nu există news. El a spus că nu revine în prima parte a anului. Prima parte a anului e împărțit în 4 quartere în general.
Dar prima parte anului poți să iei primele 3-4 luni, clar că nu revine. Asta ce înseamnă? Că nu se joace la Major. Major se termină în aprilie. Până în aprilie nu cred că joacă simplu la nimeni. După aprilie, după primul Major de Counter, probabil și nivelul lui o să mai crească un pic. O să se facă shuffle în multe echipe 100%, iar după Major vom vedea cine cum o să joace, unde să joace. Dar până în aprilie nu cred că e șanse minime. Până atunci o să-și rezolve și el tot ce mai are de rezolvat. Probabil unde s-a mutat acum, unde trăiește acum. Ce mai sunt chestii de rezolvat. Că îți dai seama că s-a dat și lui un pic viața peste cap cu războiul și cu toate astea. Și na. Te puțin la ce a zis Monesi? Păi mi-o rezumat scurt. Începe în 30 de secunde? Da, pe aia zic, cred că începe acum și de-aia nu vreau să mai mă uit la Monesi. E meciul mai bun player român din istorie. Pe mă întreba ceea ce păream de evoluția lui, că ușor devine prima voce, dacă nu a doua. Prima voce la NaVI o să fie mereu Blade atâta timp cât o să existe în echipă. A doua voce o să fie, cred că, mereu Eagle-ul, dar dacă e să iei a doua voce din echipă, strict de ca jucător, clar e Ime. Adică nici nu mă aștept să fie JL, care nu are atât de multă experiență și n-are el inițiativa asta atât de mare. Că ai văzut că image de fiecare dată, nu știu dacă ați văzut stream-urile în care mă jucam cu el, mereu zice ce să faci, ești nebun. Adică mereu. Și asta va avea de înainte să fie în atenția oamenilor la Gamer Legion, adică țin minte și cum am intrat toată cu el pe Nuke. Eram eu, Palaș, Românul, nu mai știu cine mai eram. Bă, eram ultimii play pe Nuke. Ne jucam versus UDP, care gen jucau cumva, antrenau Nuke-ul, nu știu ce, la. Ne-a jucat cu Ime Stand-in, ne-a așezat pe hartă, i-am bătut la 3 runde, ești nebun, 16-3, gândiți-vă, versus UDP, care era top 3, top 4 România. Noi ultimii pleb nu câștigam nimic la rel, am pierdut toate meciurile și da. Efectiv ne zicea, unul face aia, ăla e rotație, ăla face asta, dacă intră acolo. 3 minute ne-a explicat. Și pe Tero a făcut el gâlă să mă răjea, el a făcut 10 fraguri, împușcam noi, ca să înțelegi. Gata, băi, începe, lasă-ne cu frate. Costine, începe, lasă-ne cu astea, băi, cu inimă speranță cu NaVI. Haide cu pistoalele, băi! Anubis, Inferno, Nuke, Hărți, ok, Hărți, ok. Nu sunt curios la Inferno acolo, G2 știu că joacă super bine, dar nu știu cât de bine joacă. Ooh, it's a good day. So, can he do it back-to-back days? That's the big question. Can NaVI show us that resilience that got them into the match versus ENCE, that moved them forward through this event? De ce credeți că mereu vorbește Alexei cu Mihai Blade? Acolo se fac pe logic, ei au ideile, ei își dau seama, ei fac gândurile. Tonight on the road to the semifinals. That was a very early move from Wonderful. He got out of there already into the B side. O să vă și explic, stai să vă explic pe rând asta de ce se întâmplă chestia asta și de ce ei doi. But it works so well for them. Wonderful is about to walk back into middle after they see there is no explode. And he's got a passive line. Wonderful, we're needing a lot. We're need a lot from him today. Mamă, e groasă, e doar bitena. Couple missed shots and suddenly they're staring down the barrel. Fii atent că le face, s-a ascuns bit, cumva agenții pe călească. Dacă trage lui Huxi cu bomba, trage! Looking for a heaven push, but you're right. Huxi needs to get into the site himself. No, but he still takes Ime with him. And he's got teammates to work with, but the pressure's here from the CT, so not prioritizing the bomb plant, looking to allow for Alexi to put it down. They're so worried they're going to get swarmed. And honestly, the threat is real. Bomb can be picked back up as Nexa looks to lock in heaven. There's all 3 CTs confirmed. Now, just hit the headshots. JL, here's the call to action. Nexa's looking for a clutch already. He got 3 1v2s yesterday. Put a 4th on the tally then. He's got 20 seconds to figure this one out. The challenge is given to him. And Wonderful peeks again, but doesn't full swing. Bomb's gonna get grabbed. 15 on the clock. Bravo, băi, Sara Picasso! Just not gonna hit it. So it's Bravo, Sara! NaVI with the CT side of pistol. Wonderful could have peeled back at that point. O rundă grea. 10 seconds on the clock. Oh, dar a venit Ime să-l ajute pe Alexis să-i rupă gura lui ăsta, lui Huxi, îl prinsese bine acolo și a scos utilitatea, uite, aici, gen, dar mă rog, la runda mai contează, e perfect. Then he sticks around, doesn't fight, and look, bomb goes flying forward. Oricum părea că nu se mai termină, ești nebun. Îmi plac. Mă, gen emoțiile astea la pistoale așa. Mersi frumos pentru 484 de like-uri. Mersi frumos. Let's go, băi. Hai, let's go. Hai că se poate cu like acolo. Să intrăm peste tot în toate recomandatele. Bă, dacă vreți să puneți un story, e best of 3, e ultimul meci de astăzi. Dacă se termină 2-0, mai băgăm meci și la clan, bine? Good sample size of it. Ce că sunt alea ce au ei, au niște inieruri care sunt ale lor, plus căști care sunt speciale pentru concurs, să nu vi le recomand să vi luați acasă. Sunt prea scumpe și nu merită. Adică... Respect Cătălin Chircu, haide că am amânat cumpăratul brazilor pentru meciul ăsta. Respect Cătălin, eu o să scriu în chat. Respect. Looking to make some money. Of course,
Așa, Sara, farmează un pic, simte un pic pe băieții ăștia. Simte un pic pe băieții ăștia. Farmează un pic să-ți ia AWP, deci lui Hunter. Tragă și lui ăsta acum să-și ia AWP, bravo. 4900, ar putea să-și ia AWP direct niște, ar merita. Ar merita un AWP aici. Respect, Cătălin, respect. Chiar riști viața pentru live-ul ăsta și e de apreciat, ești bun. Uite, 561, 63 de oameni au dat like pentru tine, frate. Pentru tine au dat. Aoleu, n-am pornit obiectul de alerta. Ba da, am pornit, dar nu s-a auzit. Idris cu 2 euro, mult noroc, contrare, faci treaba minunată, sunteți când te pup, Idris, să rămână mult. Bă, repet, votați acolo dacă vreți să facem 2 postări, gen să dăm 2 PC-uri și 2 telefoane. S23 Fan Edition, de la asta vine, de la S23 Fan Edition. O să fie tot postare pe Instagram. Le dăm 2 bucăți, cam 600-700 de euro, cam zi 1300 n-a să fie la jumătate, cam așa să fie valoarea lor. La PC-uri valoarea lor să fie de 2000 de euro. Asta dacă nu mai crește golul ăsta și mai adăugăm gen, vedem periferice sau alte chestii, bine? Deci nu abona NaVI Inferno pentru că a abonat Vertigo. Inferno de bine de rău joacă, Vertigo aia nu prea joacă. Deși cred că o să o abordez la un moment dat online apostat pentru că Sprout jucau Vertigo, ei mei juca Vertigo, toți jucau Vertigo de aici, mai puțin Beat e singurul care nu joacă Vertigo de aici sau care n-a jucat. Cred că la un moment dat o să o abordeze, dar momentan lucrează la hărțile pe care le au deja și poate Vertigo o să vină la un moment dat dacă o să meargă bine celelalte hărți. Ca să aibă 7 hărți, dar trebuie să aibă stabilitate multă, măcar 3, 4, 5 luni de acum ca să ajungă să lucreze Vertigo. Pentru că momentan te concentrezi pe hărțile astea, știi, și după. În technical pause nu vorbește nimeni, adică ai voie să vorbești doar cu adminul și doar chestii de astea gen care n-au legătură cu jocul, ca să n-ai voie să te folosești de technical ca tactică niciodată. E interzis. Ai spus că explici faza cu ei. Da, mă, ideea e că gen jucători mei și cu Alexi, în general, ei sunt cam primii care au parte de acțiune în site-uri sau caută să facă lucruri. Adică ei își dau seama de lucrurile care se întâmplă și atunci, dacă se întâmplă lucrurile astea, mamă, eu cred că l-au dat. Atunci, și dacă se întâmplă lucrurile astea, e normal ca ei să știe cel mai bine cam ce rotații se întâmplă, cam care-i treaba, cam... Hai că dau exemplu pe Miraj, mie Nandar, aude multe chestii acolo, aude balconul, aude rotațiile în kitchen, aude ăla ce face ăla din short, ce face jucătorul de la B. Bineînțeles că l-au trimis pe Huxi Rona. Huxi's on a different tip right now. Well, Huxi absolutely pieced up Mouse in their opening game in Abu Dhabi. And is that their whole attack? Because, you know, sort of a boring way to go out. Plus că mid-round nu cred că dă nimeni scheme în afară de Alexi și de Ime, gen dacă dă niște coluri în funcție de ce info are. They're gonna just do it again, eh? Mamă, se facă bait. Bravo, băi, Sara, bă. Bravo, băi, Sara, bă. Bravo, băi, Alexi. Ce sta în con, ce sta în con, uite-te. No, e ok, 7 secunde, nu mai are ceas. Bravo, băi, băieți, excelent, nice, nice, bravo. Bravo, let's go. Let's go, a murit un pic inocent aici, Ime, cred. Ori a luat flash, ori stătea cumva... Pe gen, ăsta s-a dat după perete și ăla i-a făcut... Vezi, fiți unde era, era după pillar și cred că îl vedea. Bine, ideea e că dacă n-avea SMG, Mihai nu stătea aici în zona asta. Gen așa, ascuns de pillarul ăsta, stătea undeva pe aici la, nu știu, Boros sau cum se numește poziția asta, Ninja, Boros, habar n-am. Da, bă, că e o problemă tehnică. Băi, frate, ce se întâmplă, băi, bă, dar, numai la noi la român se poate întâmpla, e clar. Vezi că chiar la el se întâmplă. Păi știu, e clar, e clar. I-au băgat alea în calculator pentru că noi suntem o țară mică și toți vor să ne dea. Adevărat, frate, adevărat, să mor. Hai cu teoriile, hai, adevărat. Salut, multe aprecieri pentru ce faci, aș dori să propun legătură cu acești bani strâns, să mă strâns să fie împărțită mai multe dispozitive și să fie donate către copiii nevoiași. Păi, bro, ideea e că s-au strâns 1000 de euro și eu am zis că mai dau încă un calculator pentru că restul de chestii pentru copii nevoiași sau ceva le dau fără stream, adică chestiile astea nu trebuie să le știți voi, le fac pentru mine, pentru sufletul meu, nu să vadă lumea că fac eu lucruri, înțelegi? Din lucruri care ajung la copii sau așa, că am dat și haine și cadouri și liste de astea de Crăciun de care voi nu, adică nu e relevant. Asta le fac eu. Pentru mine le fac, puteți stați liniștiți. Dacă vreți să facem sau aveți idei concrete și știți că ajung la ei sau ceva, nu ezitați să mă contactați. Am haine de dat sau chestii de astea sau alte lucruri pe lângă lucruri pe care le dau, dar astea sunt pisiurile pe care le dau că n-au legătură cu gaming-ul, cu na. Și mă gândesc că poate un PC de la cineva care poate și creează
o carieră, un viitor din chestia asta cu calculatorul respectiv, că știm cu toții că se fac bani cu calculatorul. Acum ne vrem Mihaiță, da, da. Te la prietena ta cum se uită seara la live? S-a rezolvat problema cu explozie, da, da, de mult. And it never happened because the day we were gonna do it, the cards got bad. So nobody really knows. God damn. Gerald, we still don't know to this day. Hai băi frate, că nu sunt bune pauzele astea. Hai. Este de follow Claudiu și Marian Andrei Done. He works in landscaping last I knew. Fell off or not. Yeah, nice guy. Te pup, domn papa. Bă, repet, deci acum avem două calculatoare. Am strâns 1000 de euro. Golul început de la 350 de euro. L-am făcut 1000. Am spus că dacă îl facem, mai pun eu 1000. Deci dăm două calculatoare. Dacă vreți să dăm 3 calculatoare și vreți să donați în continuare la chestia asta, puteți face și aș aprecia dacă faceți chestia asta. Chiar ar fi tare. I've stolen your grandfather's soul, Yugi. Se întâmplă, mă, nu-mi merg alertele. Te pup, Sergiule, la mulți ani, Andule, la mulți ani. Băi, Andu, băi, frate, băi. La mulți ani, frate, la mulți ani. Foarte frumos din partea lui, să mor. Mulțumesc. Da, mersi mult. Mă mulțumesc frumos, mersi Cosmin. Bă, rog, mai scrii pe grup, dar mersi, mersi. Mulțumesc frumos, băieți, mulțumesc. Respect. Not gonna clean him up. Gets stuck in the doorway. So he'll take the Tech 9. Respect, frate. See where he can go with it. La mulți ani, frate, la mulți ani. Mulțumesc, mulțumesc. Dacă vreți să faceți un cadou, donați acolo pentru PC-uri, m-aș bucura, frate. Not bad. 2 euro cu textul la mulți ani. You take a kill, you almost got Ime. We'll see if Nico can deagle anybody out of the 4-0, server. nu? Man, his deagles yesterday on Nuke. I mean, that map of Nuke uite-l pe versus ăsta ce FaZe. am vrut să zic, uite-l pe ăsta ce suferă. Mă uitam la email să văd ce are, pe el are 4 și aveam vizea că Nico are și mi-a zis, de ce suferă, are 4, scoate deagle-ul. Mulțumesc frumos, Alexa, de urare, mulțumesc mult. La mulți ani, băiandă, voi. La 2 trebuiau să joace, ba da, dar meciurile se termină mai devreme. Mereu când nu se termină mai devreme la Blast, începe în 15, 20, 30 de minute mai devreme. Și cu Mouse și cu Clamen a fost 2-0, 13-1, 13-7. S-a terminat meciul ăsta la ora 12:30, era gata meciul. La 12:30 era gata, cu tot, cu pauzele dintre hărți, cu tot. Și atunci a început meciul ăsta mai devreme, la 13:05. Eu am anunțat că începe în jur de ora 1, sau că e posibil să înceapă. Că mă așteptam să fie un 2-0 acolo, dar nu mă așteptam să bată Cloud9, dar apare Mouse, sunt strong rău de tot. Oricum nu făcea nimeni pic acolo, mai bine exat în spate. Nu era nimeni acolo, stătea degeaba. Poate îl spamau ăștia prin smoke aiurea. He's quite risk averse. Like he'll take a peek and stuff, but most of the time he doesn't really. Bravo, băi, ce el, asta îmi place să văd vorbosul să fie, să aibă tricou galben astăzi. Ăia ducerea flash în smoke. But you know what I mean? Wonderful is like... Da, gen, a fost un anti probabil la defaultul pe care îl face Gel. Ideea e că la tier 1 aici sunt multe chestii pe care ei le fac pentru că știu ce fac constant adversarii, știi? Și atunci e vorba doar de anti. Nu e neapărat vorba tot timpul de... Apocalipsa aici. They tagged him with that, so they should be on high alert, but he does have a chance to slide through. Okay, nice. Monacy of two minds. Hunter Bravo, Alexi, bun. gets clipped on the side of it. We're back to the 3v3. But that op towards long could get problematic for NaVI on the retake. So a smoke grenade will solve this. Monacy now out of the fight for the time being. Nexa has a frag if he wants to open that smoke. Could be a great way to catch somebody on the cross. Yeah, true. But Nexa keeps his gun out in the dark. It's instead Nico to take contact. They've lost track of Nexa. Alexi, he's got this gun. His teammates give him the cover needed as the desperate Monacy Inimă cu speranța, Andu, apropo, am mai donat, poate scoate haidul. Ai scris pe Discord. L-ai scris la Discord acolo de la membri, ți-ai lăsat acolo, gen, cum ar veni ăla, gen... been a real CS2 moment, absolutely. Membru, linkul de la YouTube, să scot haidul. Dacă ele scot în pauză acum, dacă sunt membri care au haid, să stai acolo pe Discord. Alimpu cu 5 euro, Robert, cu 5 euro la mulți ani, Andu, frumos, frate, FNL, cu membru, în sfârșit, băi, FNL, băi, respect, frate, respect. Salariul de la NaVI, bravo! Din salariul de la NaVI, frate, vedeți, FNL, la NaVI Junior, au venit banii a mulți. Respect, frate, respect. Respect și mai ales Kendama, frate. Respect pentru munca depusă, FNL. Aveți și emoturi cu NaVI, emoturi cu România, adică steagul României, să nu mai căutați la emoji acolo pentru cine e membru. Și dacă aveți site, sincronizați-vă contul YouTube cu Discord-ul și scrieți acolo dacă aveți site și încercăm la pauză să scoatem cât mai multe haiduri.
minus BGL, minus JKS plus Nexa cea mai proastă mișcare pentru G2. Vezi că Nexa joacă mondial de la când e la G2. No joke, chiar a jucat super bine. Acum că e doar chip. Dar așa că nu e gata în primul rând aici și 2 a jucat foarte bine, însă no joke. Chiar a jucat foarte bine. Native Kidding. Dacă v-ați uitat ieri la meci, că ne-am uitat ieri 11 ore la toate meciurile, adică și părerea chatului a fost aceeași, nu doar a mea, că Nexa chiar a fost o adiție bună. Și are și sens din multe puncte de vedere. Mamă, sunt 3B direct. Nice. Leg ăla. Bravo. Bună, băi! Stop! Fifth player in's the only one that gets a kill. He'll double down Monacy, but he's already down to a quarter HP. E bomba aici. This whole playbook is very unlike what we saw. Yeah, that's not yesterday's gameplay. No, it's not. And it is a different team they're playing against. Pentru asta. They just feel like they were playing fundamentally better. A lot more defaults yesterday for G2. Cum adică când începe live-ul? Este adevărat că G2 îl vrea pe task? G2 îl are pe task deja, doar că e concursul ăsta, cred că e doar așa, la modul mai gen stă cu ei, dar în spate cred că stă încă Soani, fostul lor coach, care a spus că renunță pentru că nu mai e foarte obositoare chestia asta și că vrea să încerce poate chestii noi sau să mai stea o perioadă gen stilul Zidane. Ce zic? Mai stă pe bară, mai revine, mai. Da, Taz o să vină la G2 după concursul ăsta. Și la FaZe e deja Neo. Pupi Dris 3 euro la mulți ani, Andu, frumos. Mede 619, mersi de follow. Atenție, 2 la 1. But he only has 3 health left. That should be the end of him. There's only 2 guys. Yeah. He's going to use the smoke grenade to cut off Alexi. Could they mess this up? 25 seconds and Monacy. Mamă, ce coabă e bomba departe, mă, n-au fost să... Oh my god. E bomba departe. This is a 1 versus 5 straight up and he has time to get bomb. He should have this red with another smoke. Oh my Monacy. One fake. The nade doesn't come through. Now he's got enough space to commit to this. Monacy, a pure 1v5. And as Emac tries to get out through that smoke, Monacy's just dodging all these bullets. He's terrified. Ema's looking behind him for a push through. Time's ticking away. I mean, how could you not be horrified? Monacy, the prodigy, has pieced together 4 frags in this 1v5 ace clutch. And Ema, his is on a silver platter. A miracle from the magnificent Monacy. 1 viață, cum le ia 1 la 3 ăsta? Just like that, game on. A round that's a write-off. A round that G2 blow on a full B exact, and it ends up like this. One last refrag through the smoke from JL, and the 1v3 is on. 3 HP, 2 players, and 1 clutch. 3 health, jumps into Alexi. Where do those bullets go? Underneath him, he jumps over the stream of shots. The MIBR was a 1v4. E primul 1 versus 5 în 457 Hz al Monacy, Simple are doar 1 în atâtea Hz. Incredibil. Yeah, this is a 1v5. Prima rundă din cariera lui pe care au 1 la 5 și uite ce rundă le-a, incredibil. He's been a highlight machine. Obviously, da, au jucat prost aici, gen amândoi, Alexi și cu. Adică Alexi în primul rând l-a luat somnul, s-a atras din săritură mare bulan, nu-mi dau seama. Ceea ce a jucat safe, pana mea, a mai avut un smoke, a mai avut un... Nu cred știau că e low, pentru că GL l-a secat, dar nu știau că e low, că dacă știau că e low, se băteau cu el, gen n-aveau info, credeau că e 100 HP. Bă, știu ce să fac acum, bă, gata, am ținut harta în avion. Sau dat cap în cap în bază, mă, nu știu, mă, n-au idei, fii atent. Perfect utility usage as well, each step of the way, right? Picking up that extra smoke. Bine, dar a avut și soartă la Alexi acolo, că a tras în săritură. Bravo, el. Now, what can they make of it? Off the back of that one. Ooh, wonderful, good trade. But Monacy's on the angle before he even gets a chance to go back to the repeak. Man advantage with a deep amount of med control from Hunter. E save aici. Set the way back into the game. Ce s-a întâmplat aici? Și n-am murit prost. Bit, n-am făcut frag, bit. I mean, NaVI are the team that should have called a pause after that, okay? That is a round you refocus. You don't just jump right back into the game. Everyone is still thinking about that clutch, that 1v5 that just took place. You can't ignore that just happened, whether you're G2 and you're worried about Monacy still shaking because he knows that highlight isn't all-time clutch. Gen, că ai trecut pe lângă el prin smoke și a dat molul să-l omoare, gen, sau să-l audă, gen, sau ceva, știi? Oricum, dacă se întâmplă asta, chiar era creier. Da, pana mea, putea, îți dai seama, dar...
You're just another memory in the collection for când ai him. unul viață, ai băgat smoke cumva să surprinzi, știi? Dar cumva a stat la unul bun acolo. Avea și multe unghiuri, odată ce a dat smoke-ul acolo, era greu, adică... Having to survive a clutch like that, and we're not going to see them smiling for a bit, even if they win a couple of rounds. That is pure embarrassment. On one end, it's embarrassment. On the other, it's inspiration. Nu știu cum a reușit Alexi acolo la atâtea secunde rămase, că mai erau 20 de secunde. Watch that 7-5 half come through now. You know what I mean? Ia somnul, nu știu. Total turnaround moment. Oricum nu se întâmplă în chat asta la CSGO. Dar e smoke-ul ăsta acum de ieși din el și vezi imediat sau nu știu cum. Că gen Alexi acolo, că acum stătea el la CSGO, niciodată nu putea la să iasă din smoke așa și să-i tragă. Gen asta mi se pare gen... Nu știu. Dar nu o să mai schimbe chestia asta, gen o să trească să ne obișnuim că... Dangerous. Lol, uite-l pe Alexi, ia, beat e B. Ce se întâmplă, mă? Ah, ok. E arma asta aici salvată și de-aia. Iar Imei e mid ca să, gen, poate are parte de acțiune. Și beat e B, că să se gândească că dacă moare beat, e stuck. Niște mind games-uri. Trebuia să o dea, dar nu știa că e secat, mă, acolo, înțelegi? El nu știa că e secat. Gen, cred că cea mai mare greșeală în runda aia e a lui Alexi, to be honest. Sau chiar beat, care gen nu... gen n-au stat să se bată împreună, că la 3-1 gen trebuie să-l aduci într-un punct în care se bată două persoane, îți dai seama. Nu mă, ce ai, odată ce a dat, deci odată ce a rămas 1-1, în primul rând Mihai n-avea niciodată, n-avea de ce să iasă de acolo din poziția aia. N-avea de ce, pentru că era clar că e acolo, că nu mai avea unde să fie, da? Dacă nu era B-main. Era clar că e acolo odată. Și doi, cum îi zice, i-a dat smoke-ul ăla și clar muniția avea 700 de... Putea să ducă în bază rush, putea să ducă templu, putea să se bage smoke, avea multe opțiuni și era greu acolo, adică neștiind câtă viață are. Noi știam câtă viață are, dar nimeni nu știa câtă viață are, că G l-a tras prin smoke, dar nu știa că l-a secat. E bun oricum și save-ul ăsta, nu-i problemă. E bun save-ul ăsta, nu. Ce aveți, mă, stai să știi că e bine, 5 runde pe counter pe Anubis e chill. E bine, NaVI joacă bine pe tero. That's 3 straight now for G2. Get the investment again next round from NaVI. Da, nu știu, mi se pare că dacă ți se cineva din smoke, parcă e prea, nu știu, înainte parcă, adică poate să nu-i obișnuiesc cu pic advantage-ul ăla care... Mă rog, cu hold advantage-ul de smoke. Acum când îți sunt din smoke, dacă e la magia smoke-ului și s-a făcut strafe așa, a rupt. Scuze de absență, frate. Aparent, am primit surpriză în ziua de 5 azi, vine. Mi-a venit microfonul, frate. Frumos, frate. Ce microfon, frate? De la Logitech. De care, frate? De care? Logitech Yeti GX. Frumos. Deci o să te auzi mai bine, a? Da, da, nu-ți dai seama, nu să-l pot monta acum, îl montez astăzi și... Mamă, chiar, mamă, surpriz plăcut. Da, e greșeală de echipă, nu? Băi, e normal, fiind echipă relativ nouă și încă au probleme la runde de-astea, dar trebuie să realizați că nu doar ei aruncă runde 3-1, gen, și G2 au aruncat o groadă de runde, și NaVi vechi, cu toată experiența de lume, se aruncă, frate, runde de-astea, gen, că... Se aruncă, chiar se aruncă, să știți. Fie rătul la donație, că îmi stă pe căier, câștigăm asta, sau l-am murit încă. De povestea, Doamne ajută, nu știu, sperăm. And the beauty of that clutch too is it's not one of those ones where mersi frumos pentru aproape 1000 de like-uri, să rămână mult de tot. Suntem în sferturile de finală, ultimul concurs mare al anului, $1.000.000 prize pool. Bună începe pasă 35 pentru și tot recheșul da. Let's go, Nip. Au jucat și Nip concursul ăsta, Tibi. Nu prea. Te prai de Shiro la Spirit. Nu v-am zis ieri? Cine a fost ieri pe live știe că v-am zis că Shiro se duce la Spirit. I said it before. Bă, dar nu trebuia după o zi de muncă să ții și tu concediu? După o zi de muncă full 12 ore să ții și tu concediu? Măcar așa la mișto un CEO, puși la mișto așa aruncat. Asta, frate, nu, uite, mi-au concediu după concursul ăsta luni. Că filmez prezentarea mașinii și... De ce viață? A, nu, i-a dat în cap, dar... Mă, că filmez... Cu mașina, opa, atenție. Dumnezeu e român, bă, Dumnezeu e român, bă. L-a păcălit, l-a păcălit. Dar de ce nu ține Wonderful? It was Modesty to open up the bomb site just wide enough for Hunter to take the push. They gotta think about the money now. Now you gotta be very careful here. Another smoke in front of Temple as well. Tails flank is everything.
They didn't have that in position. It feels like it's already impossible, but with Ai, mă, JL ce soartă are pressuring ăsta, 2 Mousepad viață. again, this bomb site's feeling small for G2. Bit and Wonderful come out with kills apiece, man advantage, and JL's flank now starting to find a little more room to work within, but Nico's been able to fall back to Dark, and Nexa just tucked in here on the side of Tempo. The spray gets away, Nico's found out, and it's a nice 3v4 retake from NaVI to get back to winning ways. Dude, that's majorly impressive. Yeah, JL. But the bomb. Oh no, they don't have anyone on the bomb with a kit. Bomb is close. Oh my god. Ce emoție, mă, ce ai? Mereu am știut că vor câștiga această rundă. Da, mă, și ce ai emoție acum când a defuse și ridica mâna așa din... Nu am avut ce emoție, bă. Da, mereu am fost, mereu știam că o să câștige runda asta. Fun fact, Carican era făcut primul ace de la PGL Stockholm, în timp ce regele Huxi a făcut 30-60. Wow. Mamă, de la PGL Stockholm, mâncați și 2021, mă, Stockholm. Deci primul ace în 2 ani. Bă, like dacă ai dat vreodată, nu, like dacă ai avut vreodată emoții în viața ta. Like dacă n-ai avut la un examen emoții, să dă like la acest minut live. Like dacă ai un iepure în fund. Hai că mor cu frate, scuze. Aaaa, ce soartă! Soartă de 2 ori, lol. I-a tras la mișto. And that's even with Wonderful again trying to pull back as fast as possible. Yeah, the idea to speed up towards A. It's very tempting. The op down, no one holding camera, no one Mamă, dar o să caute la B acolo, Nico, în curând. E Pubjan Calvin, 35 de ani. Bună, bună, da. Split up right now. Ooh, JL picks up that op. Vezi că stau bine aici. Da. It's a flash and fires off, but easy fallback. Confident enough to return ever so slightly to the angle. Missed jump, not a problem. All good. Now he has to deal with standard protocols as they molly him back. Dar nu știa că îl verifică pe Nex ăsta vreodată și e singur Mihai la B și deja ăștia sunt V. Can just try it if he wants to. They leave one here to hold. And Nexa was so good versus Frost yesterday. Let's see if Bit can take him out. No. Honestly, he's taken to this position so well. Just sitting in, good anchor. Gonna force Emet to try and get active. He catches Huxi. Hai că știa, mă, dar uite, vezi? Asta nu-mi place la jocul ăsta. Cum nici din smoke și trage așa ușor. Oh no. Luckily the smoke grenade didn't give Nexa the easy frag. Gen asta nu-mi place la jocul ăsta. Cum nici cineva din smoke și trage așa ușor. Right back. Money not ideal here for NaVI. Luckily Wonderful's got an extra 5k. You save these guns. You can put something together. Because JL threw down that long smoke, he's been able to join Alexia in middle. See if they can save. Wonderful cumpăra pe runda următoare. De fapt, Wonderful dă 2 arme runda următoare, cred. Nevermind. Perfect clear, and now he knows the op is going to be nearby. Oh, shots missed, and JL bullied, but stays alive. He's got an AK, and finally Nexa will start to come for him. Yeah, he's got him dead to rights. Nowhere to run, nowhere to hide for JL. G2 responding, clearing the board. Tot m-a întrebat dacă facem 1000 de like-uri, avem 1057, mă, frate. Bine, putem să facem 1500 dacă sunt oamenii drăguți. Avem 50% din persoane care sunt aici pe live să dea like. Ar fi tare. Dar nu e neapărat o problemă dacă nu se întâmplă chestia asta, bine? Mulțumesc frumos că sunteți aici. Să rămână și dacă... Dacă ați votat acolo la poll sau pe Instagram. Nu, uite, like-urile sunt aici pe ecran. Ideea e că e un bug de câteva zile, dacă nu dai refresh la pagina de la YouTube, nu se mai actualizează like-urile, dar aveți like-urile aici. Nu se văd așa bine ca metricoul alb, da. De fapt, că le pun sub eu. Sau le pun în altă parte, dar le rezolvăm după runda asta. Asta e bonus buy runda asta. Un AWP, un pistol cu armură la Mihai, poate păcălește ceva acolo în con. A completely wide open for the taking. And the rumblings of Huxi's presence could very well keep NaVI committed to the bomb site that G2 want nothing to do with. See, these are the defaults we're looking for. It's so much more thorough, and of course they're only going up against this one op on Wonderful, but it's just looking more composed here for G2. Mamă, dar ce au prins ăștia anti-eco, au făcut stack-uri exact invers NaVI, jur. They basically never miss when it comes to finding the weaker site in a default on an anti-eco. Like they're very good at avoiding stacks. Comentatorul, gen, au avut 2 anti-eco-uri, i-au nimerit perfect pe ăștia pe NaVI, jur. With no casualties in this half already. Nu, dacă te unghiuri sunt pe harta asta de ținut. Da, da. Pare greu, e rău. E mișto harta, mie îmi place. E greu de
juca pentru jucători așa mai casual, nu știu. Bă, sincer, mi se pare că dintre toate hărțile care s-au băgat noi, overall așa, de 10 ani de zile, Anubis e singura hartă pe care România au adoptat-o gen imediat, adică la modul să juca lumea de la început. Și Ancient, nu? No, Ancient-ul greu, ce ai, după un an de zile am început lumea să joace Ancient. Adică, mereu, gen, orice hartă s-a băgat overpass-ul la noi, ce ai, nu s-a jucat 2-3 ani de zile. Overpass-ul e și urâtă să mor. Nuke-ul la fel, încă nici acum nu se pare că îl iubește lumea. Bine, s-a și rebăgat de vreo 100 de ori. Vertigo la fel, greu a început să se joace Vertigo. Din Anubis instant, toată lumea joacă, toată lumea dă smoke-uri, toată lumea... Bine, cred că contează și că a fost, am dat o operațiune cu ea, o versiune similară de Anubis, nu știu dacă se numea neapărat așa. E pop, Danone, mersi frumos de 5 gifted-uri, să rămână mult de tot. E bună, bă! Pop și Patrick care și-a luat membru nou, să rămână de asemenea. Mihai Bratu, pătăi. Nu știu. Nu, Patrick a păcălit, Patrick e iconic. Adi Ștefan, Circ și Broken. Another slow approach towards mid bridge. Tot Anubis era un pic mai diferit, dar eu mi-aduc aminte gen site-ul A îl rețin 100%, gen site-ul A și 100% că era același. Bă, oare ce e moare, bă! Just enough. Catching Nico through the doorway at a 5v4 for NaVI as they pump in with their buy. Dar cred că au dat un molotov care nu trebuia să-l dea. E a doua oară când dă molotov aici. Repede, gen. Ați mai văzut o rundă în care a omorât GL1 aici, iar a venit molotov aici. Și acum Bit iar a dat molotov aici. And has a teammate with him. He wants an angle on that. He's being held right now. Emma, he could take this down. Bravo, nice double kill from Ime. And Alexi will lose his duel towards Temple, but process. Monacy reopens this bomb site, but they're still relying on Ime deep in dark. They know he's in dark, but look, they've completely compromised every good spot on the site. It's now a CT retake. They've got to reorganize. And then you have Monacy with 100 HP, and you op up and plenty of room to work with. And you do not want to have to retake in an atypical position like this. Well, they're going to go for the double long. You've got protocols coming in from all the natural positions. No dark, no temple, and Ime last seen down towards dark. So if that op goes out and clears these angles first, it's going to keep Monacy on high alert, ready for the long swing. See if they join forces or just kind of let Ime bait bit at the start of it. Monacy takes a bunch of damage. Ime does swing for the trade frag, and now it's going to rely on Hunter's 5 HP with the op, but he hits the first shot. And he's going to draw JL forward. No kit again. Glock burst betrays him, but with no kit, he's going to get on that bomb. Not even. He knows. This one's gone. And on the ground. And again. Roman. End of the half. G2 bust open the bomb site. Hunter with the op to post G2 6th. De ce mă, n-ai avea unde să știi, putea să fie templu acolo, Bit, putea să fie templu, mai avea două poziții, na. Ce vreți, mă, a fost noroc la runda aia, acum ghinion. Da, uite, gen, half ăsta putea să fie 8, 4, 9, 3, NaVI lejer, gen, lejer. Runda aia 1 la 5 și asta, moare bulan. Hai să zici că asta o scoatem, dar aia 1 la 5 trebuia oricum să fie, gen, măcar 7-5 pentru NaVI. Dar e bine și 6, adică e bine și 6, chill. Chiar e bine. Mâine faci live? Da, mă uit și la sferturi mâine. La semifinale, pardon. Mâine se joacă Mouse cu FaZe și cine câștigă de aici cu Vitality. De ce crezi că la faza asta acum n-au dat niciun flash? Eu am o teorie. Dacă dădeau flash și ei auzeau flash-ul ăștia care erau gen bomba cu G2-ul, puteau să se ascundă, nu? Practic. Și puteau să-i surprindă în alte poziții. Așa, cred că au stat mai open și puteau să-și dea seama de unde sunt, nu? Dacă dădeau flash acum, de exemplu, și Beat ăla și... Nu știu cine era în site. Monesi. Dacă Monesi era, de exemplu, într-un cabi de ăsta băgat acolo la ninja, cum ar veni în dreapta, și auzea flash-ul, după îi ținea la timing, putea să se aștepte să fie ceva din partea aia. Dacă avea GL flash din bază, GL dădea flash pentru ei. Dar Beat, având un singur flash acolo... Da. Bine, eu cred sincer că... Cred că puteau să stea mai apropiat sau să facă altceva acolo unde au fost doi din main, nu? A băgat pe rând ca să facă band, am văzut că nu se mai uita asta. Aia da, aia am înțeles-o după aia, dar nu puteau să facă cumva să nu moară niciunul? Gen să sară, să facă ăla o săritură, nu știu, ceva de genul ăsta. Avea flash beat. Hai să o luăm altfel.
Tu nu știai că ăla e în site. Tu vii cu un jucător ca să rămâi tot în avantaj 1 versus 2. Pentru că Bit făcea săritură, dar la ce? Că el nu știa unde e ăla pe site. El nu știa că ăla e. Vedea ceva, nu știu. Păi dacă sări și știi că adversarul are AWP, poate trage cu AWP-ul și se ascunde. Și gen mormoca. Da, oricum, sunt chestii de secundă așa, nu poți să le... Flash avea Bit. Nu, ideea e că tu când nu știi unde sunt adversarii, nu poți să sari la un unghi unde n-ai de unde să știi dacă te ține sau nu polarul, știi? N-ai de unde să știi, pentru că polarul, ca să te ține acolo, trebuie să fie ori băgat în templu, ceea ce puteai tu să fie acolo, ori să fie pe la ninja, ori să fie în... Așa că nu știai la ce poziție făceai săritură acolo. Făceai o săritură și puteai să mori. Așa s-a bătut cu ăla, a lăsat unul viață, a venit Mihai, gen Mihai care trebuia să fie teoretic surpriza din con. De-aia a venit Mihai al doilea, că pe email știa un con, el a venit al doilea, că dacă murea Mihai primul știa că s-a repoziționat și poate nu mai e nimeni în con și atunci na. Da. Ei au gândit bine cumva, dar... Pana mea. Cum n-ai diffuse, băi, frate, băi. Nu au avut bani. So they say the devil's in the details. This is JL looking for a kit after he gets the last frag. That one step towards long instead of the immediate pickup costs him a 6th round. One of 2 rounds. It comes very close because of the defuse. Yes, sir. Last one had to be the 10 seconds. So one misstep. You lose another one. One misstep and Monacy 1v5s. Hai băi frate, băi, ia vezi cu Molly. Tie game. Mamă, Molly, 2 flash-uri, 3 flash-uri și un smoke. Navi's map pick. And now Navi's T-side. Wonderful. He's been set on 14 kills for quite some time now. It was a solid CT half out of him. B-site defense was stellar. Ok, ceva. O să dea Mihai smoke. Couple multi-frags in there, but obviously highlight of the Molotov dreapta, cred. In Monacy's back pocket. I-a tras în cap, ceea ce e bine. Da, vezi că a tras Wonderful de acolo, să mor de unul dat în cap în continuu în con aici și meciul trecut parcă așa l-a tras de la distanță cu de 250. A, uite, molul e pentru con atunci, dar nu aibă ăștia, dar se bagă ăștia aici. JL up close. They're gonna wide swing on him and his teammate. Not able to get out of there. Nico tapping away, but Bit's got the response back from Dark. 2 kills. They've got to go and push for the bomb. A tras gură urâtă ăsta și avea 5 cu 10 și s-a gândit el acum să le tragă. Good headshot angle. Împreună, mă. Makes it a little awkward now for Nico, starting to slip from him as he peeks out, confirms both are indeed here. Se ascunde că se gândesc că o să vină aia să-l ajute. They're gonna push to come help Nico, and that help looks good. Monacy dual Berettas for the double kill, and it's G2's pistol as they take the lead. We saw G2 very willing to swing out to swing into phase yesterday in very similar fashion, and then we'll do that on full rifle rounds. And again, showing us another very, very classy, kind of great read setup where the nades are going over top of them, the flashbangs as well. They're running underneath it, so the timing is perfect here. A fost și timingul perfect pentru G2 acolo când s-a bugat, că i-a prins close range și l-a omorât pe primul. Că dacă murea primul de la ei era gata runda acolo, n-aveau nicio șansă. Ei prindeau gen cum ar veni din toate părțile, doar că au avut mare bulan că în momentul în care s-a dat flash aia se voiau să se bage peste gen. A fost marele bulan. Că dacă era GL și trăgea lui primul, era invers runda, dar contează și timingurile astea. Oricum e un match bun, hai că se poate. Lasă-mă că nu trebuie să câștigi ambele runde de Stalin. Au câștigat o rundă, e suficient pentru Tero. Dacă este echipă bună acum, poate să bată pe Tero. E hartă de Tero asta, e T-sided. Deci dacă este echipă bună acum, ar trebui să poată să-i bată pe Tero din punctul ăsta. Not giving any string for NaVI to pull on here in this one. Zic eu că în punctul ăsta au și uitat că au pierdut rundea 1 la 5, e chill. Think any of them are still thinking about that ace? Yeah, I actually just was, so same. You better believe it's amplified in their own minds. I mean, you think about it when someone does that to you. If someone gets a ninja defuse versus you in a match, you know it's getting clipped. You know, yeah, dude, it's got that lingering effect. E speriat aici băiatul ăsta? Oh man, crezut că e unul stâng acolo. It has impact, it has real impact. E bine, ideea o joacă slow acum, nu am nicio șansă la runda asta, dar mai scot utilități și dacă scot un smoke în molo, e ca și cum le mai scoți de mie din nou. Hai că ăsta trolează, copilul ăsta. The MP9 have it.
There we go. Extra cash for Nexus. Dacă mai omora unul, acum era bomboană, dai bine și shot. Problema e că Monisi stă să aibă bani de AWP, că avea 3000 în spate de la runda trecută și acum o să aibă AWP și ar putea să-i surprindă chestia asta, dar s-ar putea să anticipeze dacă l-au văzut cu duale pe Monisi că a făcut frag, o să-și ia direct AWP. T-side should be maybe even more cool, depending on the way that they use him. But there's lots of openings for the T's to get as an opper. A lot that you can work alone as well. But this round, it's not one where they can afford the op just yet. That will have to be earned, or they'll have to steal it. Pry it out of Monesi's cold, dead hands. You got to put him down first. Turneul ăsta e cu public? Has not been an easy feat. Da unde e turneul? În Abu Dhabi. Keep Molly to deny any rugs peak. Semifinale cu public. Slows down the potential for bits. Mă rog, public. Niște băieți pe acolo plătiți de asta. Iar mi-aș dori să văd pe NaVI pe scenă. Ar însemna experiență plus, pe lângă asta, cred că e și primul concurs al lor. Man, they're nervous. Check every corner. There's so little map control at the start of this O one. setup până aici, unul trage și unul o să dea utilități. Dar nu am mai făcut chestia asta și a boost-ul ăla. It's got a splash. You gotta... We'll get there. Said, are you taller than JKS? I just can't get up there. Mai are Nexa smoke, în B nu mai au smoke. Mai are Hunter ăsta Molotov și ceea ce e groasă un pic. Cine mai e? Mamă și Huxi, mamă ce au la B ăștia. And then Nexa, once the smoke fade, slides in. We talk about how well he's been doing on the T side, anchoring in long A. Here we have the CT push alongside Nico, but don't let your guard down. Nico also falls to bits. At the 30-second mark, that's critical. Monesi's about to get split from mid and long by 5. There is nobody to slow down the mid push. He is standing out in the open. No potential for this one. It is Bit who opens up A, punishing the G2 next edition. And there goes reopening the door for NaVI to close this gap. He played in a spot that if he got cleared from above, he would have died instantly, but he had a feeling that they wouldn't. Vezi că nu mai zice nice Ima, zice nice Miha. To be honest, almost never. Zice mai amuzant acum, nu mai zice Ima, zice Miha. Dar nu s-au niciodată eu ăla. Nice Miha. One good trade, then G2's round is still alive. alive. A luat unul cu el, ce vrei să facă din poziție? Era prins prea, cumva el era aici. Cuțit. Whoa. Folks, he's got it bad enough, okay? Don't do it, man. 5 kills on Nuke. He's 3-11 right now. All right. Okay. Put him out of his misery. Asta va rara, dar o să vă End it explic. and move along, NaVI. A zis că acum chiar n-a greșit cu nimic, Monesi, legit. N-avea ce să fac mai. A luat unul, e în poziția aia, e one and done. Bine bit aici, oricum că au avut răbdare. Ridurile alea puternice. Uite, vezi? El a tras și a fugit, nu mai trebuie să vă arăt, că s-a dat reloare. N-avea ce să mai fac. Mamă, moșu, mâncați-și! Mamă, ce grea a fost runda asta să moară pe mine! Oh no, he couldn't post another, miracle 1v3. 50 de lei și dai cu pumnul în alea, would have taken everything from him in that one. Sau la Costinești, dacă te știu, băieți, îți dau pe gratis. Progress towards the A site yet again. Alexi down to camera. Ima right behind him. Da, s-a băgat bine aici, până pistols. Nice and easy here. Good call from NaVI. And Alexi, I like the pace. Asta e aici. Calls out an open gap. 1. See if these USPs can get anything. Nu s-a bătat bine a doua oară. Nothing more impressive than finding an empty site fast. A dat bine în spate, dar a doua oară când a fost n-a fost bine. CTs would have been moving around the map, looking for a kill. And a roaming pack of USPs is suddenly a little more deadly. E bine oricum. O singură oară pierdută, e bine. Economie pe tero, e tank. NaVI tied this game again, but this time Ce doi ăștia sunt un fel de Bayern München? Pe cine imita asta cu Nice Miha? Pe Alexi, așa e și Alexi de fiecare dată când iau câte unul. Nice Miha! Vă uitați pe voice comuri că se aude, e 1 la 1 efectiv. Pare rău Mihaiță, dar toată viața a fost fange de la toate jocurile extende. Are nimic rădoi. Are nimic Mirel. Zic Costin. G2 ăștia sunt un fel de Bayern München? Bă, ăștia teoretic au fost cam primii PSG așa, dar... Cam Bayern, da, cam... La forma asta acum. Cam Bayern, da, așa, overall, da. Adică nu sunt City. Gen sunt buni, dar nu câștigă gen major cum ar veni. Ca Bayern. Exact te gândești. They had a great lead. They go into the second half, they lose the second. Da bine spate, dar și amintit de mentorul lui bătrân. Frumos. They're doing it. Frumos, Tibi. So ne-am uitat la voice comuri ieri. Okay.
Și la vlog și la tot, dar n-au mai postat nimic. Au mai postat de ieri ceva, nu cred. Poate mai postează azi încă un vlog. Și îl prindem, dar ne-am uitat ieri la tot. Și voi spomuri și tot, nice. Nu știu dacă am ratat vreun clip. Au început să vorbească mai bine, mai se vede gen diferențe sau așa. Mi se pare că la ultimul vlog oricum au dat gen o grămadă de gen, nu știu, au arătat planul, un pic din planul de joc, niște chestii de-astea, gen extra care nu prea se dau pe vloguri, nu știu dacă... Dar ți-a părut tare? Eu m-am uitat, mi s-a părut tare. S-a părut tare, dar gen, nu știu dacă îi ajută neapărat pe ei. Cum ai zis și tu, cred că... Cum ai zis și tu că se joacă mult pe antistratul și pe asta, cred că se schimbă, îți dai seama, de la meci la meci, nu? Wonderful, good trade on the first, but Nico's got better cover and a smoke down in front of the mid split. So Alexi, do you take this chance? He could pause here for a second. E sigur aici, ceea ce e bine. Da, da, nu se așteaptă aici. Push for him, some kind of distraction. Oh, ce bine s-a poziționat. Nico's so weary of this. Yeah, he's Smoke's just a little bit too out there. And Eman just a couple paces too far back. Mid players peek out, take his support down, but Alexi... Incredibil, ai mult ce spune. Lasă că a plantat bine. Poate lea gelul la 3, că nu vreau ce să fac. Au heiuri, da. Bombs down and guns up. 1v3 to go. It's a late lurk out of Hooksy, and if they also wait for him, JL could get back across. What a shot into Monacy, holding that angle so deep. I like how he's active, ready for the same fight to come out delayed. Așa, bravo, frate. Crawling. Hell of a time to post another clutch in this series. And you know he has some time now. Nate to soften up Hunter. They both chuck a frag back and forth. Hunter's had enough. Oh, JL's so pissed. He knows he could have tucked. He didn't hear the bomb getting stuck. But because Hunter threw that HE first, he doesn't know if he missed hearing the bomb defusal. That's partly to get some damage in, partly tactical. It definitely draws JL forward to be a little bit more aggressive than he'd like to be. Beautiful shot on Monacy, posted on the angle. They were just letting Monacy clip him if he tried to cross back too long. Da, ăsta mă lipsă de reflex, ești nebun, copil bătrân, n-are reacție. He gets distracted and then still hits that shot. And an instant headshot out of Hunter. Oh. And poor JL, man. It's frustrating. And actually, you can see Hunter also tapped the bomb. Yep. So force some kind of peek. JL having a rough one between missing that kit at the end of the first half. A beautiful 1v3. Să mă uit și la asta. Importantă runda asta. He is still having an excellent game undeniably, but round wins slipping through his fingers. Nu trebuie să se grăbească că ei au făcut calități și e un pic presiune pe ăștia. Bombs in spawn, hyper passive out of NaVI again. Pare că ăștia în B aici sunt cam nubi. Yeah, this has definitely been working for them. E regele Hooks acolo, 3 cu 14, nu? And if they see no baskets push and they see no long B push and they have maintained bridge control. Bă, ideea e că acolo GL trebuia să vină un pic mai aproape, că dacă l-avea def și o ținea din prima cu heu, gen a fost eu plus ce strafe-ul pe care l-a făcut el, ajungea cam pe la 4 secunde să-l verifice acolo, dar dacă îi făcea un jiggle, o săritură de asta în aer, dar nu se știa să fie atât de laștere din poziția aia. Unlucky, n-are nimic. Sunt 3 aici acum. I'd say this is a pretty good timing for G2, but NaVI are coming in. And instantly finding Nico. A couple warning shots to Hunter, but he stays tucked in. Verificație pe ăsta aici, bă. Still hanging on. Nexa picks up a single frag. Wonderful. Bravo, Mihai. Important rău de tot. Right, wonderful. Almost killed in the process of the plant, but nu dau de idee. big pickup from Ema. 2 on the round, right? He is the guy who cracks open the back of the bomb site. Gives the cover for the plant. Easy pickup from Nexa on the flank. He's been the response so far from G2 in this round. Slide out from JL. He'll take the head off. Op shot comes through from Monacy. And as long as he's alive, there's a chance. No kid on these players. They have to push. Flashbang, fantastic. Inside of the smoke, it's going to be desperate. Monacy has to give this up. And JL will post his round finally. NaVI respond with a 9th. Yeah, it has been a real journey here for JL. He's gone through it all. But another clutch for him. Hero. Mamă, și sunt bine rău acum, are doar ăsta AVP, restul SMG-uri, e periculoasă rundata e gen prime position acum. Well done. That entry pathing was perfect. Bravo. Nico getting taken out first is oricum a fost bărbosul un pic. Huge chip off his shoulder. Îl țineam aici, uite, îl ținea. Îl ținea, adică. Dați și tragă din prima, că îl ținea perfect acolo. But didn't get distracted. Ăla nu putea să-l direct, nu-l vedea acolo cu bomba.
Uite, for sunt that bomb to futili. get planted safely. Poți The only way this goes wrong Nico și Hunter, is if Veri. someone peeks from there. Veri sunt ce anume, dacă putea să numare pe la cu bomba, nu cred că le vedea pe la cu bomba. Ai văzut cum din popul lui Mihai nu prea se vedea. Three players on site. Nobody saw Ime until he's on jail. No one spotted the cross. Nobody at all. They just flashed to let him in and then waited. Normally people are waiting la for rândul asta acum un pic de presiune. Mai oraș. enter in Dar fi rău dacă nimeresc un site cu 1-2 și în așa. to hop up into pizza. Am zis că forțează. Forțează că avea un 4-1-7, era obligat să forțeze acum în punctul ăsta. Are sniper muniții, 2 SMG-uri și hai să au niște utilități. Dacă iau runda asta se face 10-9 și ăștia fac eco spre 11-9 și nu se mai avea AWP dacă nu mai salvează încă o dată. Dar hai să vedem că e periculoasă runda asta. E foarte important. You know G2 have that much more of a chance. However, sees nothing, immediately gives up his angle on Dark. Dar ce mănânci, băi, frate, ciorbă? I mean, they got the information they needed. They executed at 43 seconds, which is an extra 10 seconds from where you would normally do it. And if they had waited till the 30-second mark, that A flank would have came in. So it looked like G2 were onto something. They figured out what side it was going to be and they started moving. But NaVI were a little faster. And I love to see that, you know, not just waiting around for the sake of it, just to see if there's a push. They had enough of the details of the map, and then they started going. Molly for backside. Nobody to get flushed out from behind Cake. Ooh, pressure for Nexa. Nothing at all. Only Hunter with the mid-hold. And he falls right after, so this one is easy. And Monacy's hoping to just maybe save it again. Să fie vânat, dacă l omoară și pe muniția acum e tanda. Cut through like butter. Că ține bit aici, ține bine bit. Bravo, bravo, important round! Very important round. Dead. G2 now in for a world of hurt. It's been immaculate, Eco cool, n-au bani de AWP runda următoare. 5 în viață să nu le dea nicio armă să salveze, să n-aibă nici utilități. 11-9, bagă la bala mucru runda următoare din utilități. You know, it's almost a pacifist run in the setups for these rounds. Bine, like, să te pup jos. Getting away with map control without losing any HP, minimal grenade usage, and G2 are not 2000 de like-uri chat, avem 1400 acum. Dacă doriți să apăsați acum like sau dacă vreți spuneți un story cu meciul, dați și eu un tag pe Instagram, apreciez mult să rămână. Dacă vreți să fiți și abonați, să urmeze giveaway cu OPC-uri, deci da, să trebuie să fiți abonați. Nu contează oricum dacă am pierdut arma aici atât de mult, dar că nu e asta, cumva perfect. Nice. Still don't win the map. It feels like your pieces are in place. Like mentally, what more could G2 have done to make this a terrible situation for NaVI? So NaVI have really survived so much within this event. Da, uite, spun și comentatorii că NaVI acum gen că a arătat super strengtat. O pierdut multe runde gen care ar putea tilta, dar cred că știi cum, mă, când le pierzi pe toate, la un moment dat nu te mai deranjează, nu? Știi cum e, că noi o durere de spate, e nașpa prima, a doua zi, a treia zi, a doua, a treia săptămână. După te obișnuiești! Așa și NaVI, când arunci de atâtea runde, ce mai contează 1 la 5? O rundă cu 0-12 secunde, cu... Ce mai contează astea? Nuke was a game where he had 5 kills, he has 4 and 17, and he does some entry work, man. When they played well the first day, it was off the back of Huxley's entries. Bună, cred eu. Bună, da, foarte bună. You can't do that every day, but it can't be all or nothing. Right? Surely there's a middle ground. Mai am un singur smoke acum și molotov G2. 10 kill average, 12. Oricum un team game bun de la NaVI overall. Toți sunt în match, joacă bine toți. It's just the most boring narrative around one of the strongest callers. Huxley is actually such a fantastic caller, but it's literally his individual level that holds back his team. This time the Molly does find a target, but Nexus still brings one down with it. And Nico's got the heaven angle, all's good. CT push out. Huxley's just running straight into the crosshair. Ime's patience as a late lurk gets man advantage in the hands of NaVI as they're about to get this 12th. Nico pushes forward, does not hide in heaven as smoke fades. S-a dat un pic în spate să nu vină ăsta după killer aici. S-au dus B, i-au păcălit, i-au păcălit, i-au păcălit. Verifică-l. Doesn't turn. He starts to run and Nico gets the double. Bun. What a shot. 15 secunde. A trade back from Wonderful. Bravo Mihai, bravo, bă Mihai, bă. Managed to get into this site as Wonderful plants bomb. It falls on the shoulders of Hunter, who is too far away and concerned about mid.
because of the split that comes through from Ime. Great lurk Are work poziție from bună, Mihai, Ime acum. this round, finding Hooksy, finding the mid play. Ajută și pe Wonderful, că nici dă seama că nu mai vine Hunter din bază în punctul ăsta. Verifică un pic iar în bază acum, iar îi face strafe-ul Wonderful. Wonderful ține doar o poziție, Hunter salvează 12-9, da. Bună, rău, hai că fără emoții dacă ești nebun. Mișca iepurele să moară frații mei. You got to start from scratch. You got a guy with great aim, and he's pretty good at lurking. How do we use him within a team system? That's totally different. It's taken some time, but this is looking so much better. And I love to see him in front just as much as he is lurking. And here's a good example of where he can be a good lurker. Earlier in this half, he was a good entry. Oricum ce s-a întâmplat aici. This is insanity, by the way. Yeah, that's 2 bullets out. Ime sliding through. Did what he could. Mamă, parcă-l văd pe Darius Solar când se bucură la un gol, așa se bucură și el, ești nebun. No one even saw that. Yes. Filip cu Ajax, dacă știți. Well, he's got a reason to celebrate. That's NaVI on map point. Da. Triple Fomus by coming out from G2. Mi se pare că Ime nu se va adapta la NaVI și echipa nu o să meargă. Miraculous Monacy moment rapide, in this map, and it may all be for naught. Nu, că contează JL, faza de 1-5. G2 e favorită. just a little burst on the smoke. You've got man advantage. You've got all of a sudden a B site. In a world of hurt, Hooksy does post a kill, and that felt mandatory. He's alone on that B site. Back to the 4v4. Suddenly no panic needed to rotate and give him support. He did it on his own, and he did it when he had to. On death's doorstep here in Anubis. This game was MR12, but emotionally it was MR20. Sure. A roller coaster for NaVI. Facem listă cu cei mai simpatici jucători, că pe unul sigur ar fi cel. Simpatic, îmi pare că e hate-less, așa n-ai cum să-i dai hate. Și dacă joci, că nu e nici gen stilul Apex Carigan care face gălăgie. E just a happy guy. To getting stomped on by the prodigy. Oare ia vitamine de așa fericit? What's crazy is even with Hooksy getting that early kill, okay, a second one should be enough. Now he needs help. There's still no rotate coming at him. Bravo, and he's not Mihai. going to get a third kill in this situation. And with a delayed play, Nico, Wonderful definitely saw him, right? No, he goes unspotted. He got away with it. This could be a big timing for Nico. They're going to think he's way farther back than this, but still on this line. Does anybody give him anything to shoot at? Nexa clears the jail position. Wonderful's able to press out along the pillar, and there we go. Nico strikes one down. Wonderful stuck between three separate players. He's got to get into cover, and he hits his shot. He hits both his shots and denies Monacy the dark push. But just squeeze from too many directions. We criticize Hooksy, his total lack of frags in this map. Dar oricum gen s-a uitat Wonderful acolo perfect, dacă îl vedeai și rămura pe ăla, se termina runda, că Mihai gen avea spațiu mult să facă ce vrea acolo, așa cumva a apăsat Nexa la prin smoke. Soartă de două aici, și fragul lui Nexa și timingul lui Wonderful. Și aici la Hooksy, că a scris GG, duelul 5-3, nu mai avea, era jucată runda. And G2 are just barely hanging on. Try to keep up here on Anubis. Well contained by Hooksy. They don't know how close they were to spotting Nico on that flank. Wonderful, just a pixel off. N-am mai făcut Hooksy 2 fraguri într-o rândă când juca la juniori. Can only imagine though. Swanee slips that on Hooksy's desk. Hooksy's desk, yeah. Hey Hooksy, let's flip that score around. Asta îmi schimb microfonul, mă, n-o să mai fiu după WC. So how can he claw back this game? It's 2 rounds to get to overtime. All of his soldiers have all the weapons and utility they need. And we haven't had really an up-tempo call here for NaVI. It's been rare. This might be the perfect thing to actually suffocate the defense. Man, CT's along the wall. Flashes don't matter. Hunter keeps vision up. JL in from dark. Triple kill from Hunter. Wonderful peels him off the site, but you still got Hooksy to deal with and utility for him to just slow them down. Big moments coming out of this B defense. Hooksy in the last, Hunter in the present. Ce bine s-au aliniat ea doi acolo, i-au ținut perfect. With Wonderful alive and kicking. Can they manage to get back into the round? They got a minute to try and find an opening.
But you know at a minute it's already attempting save. A tras văruțul celălalt. You know, sometimes being close to that pillar, being extended out on B side, it just feels so dangerous. But it is great for blocking off flashbangs by getting underneath them. It's tough to flash anybody in that position. You've got the pillar to use anything that bounces off the entrance. Poziția asta de aici e foarte greu să flashești pentru că flashurile vin peste peretele ăsta de aici și pică undeva pe aici până aer și dacă ești aici sub ele, le iei puțin, adică na. Iei flash-uri dacă ești aici pe side, dacă ești aici, dar aici în zona asta e greu să dai un flash bun, nu știu, e dificil. So if you can use environmental cover to dodge flashes and you counter the Andrei, Jax 20 la produsele reduse, nu, la produsele reduse am doar 10% cu codul normal de Jax 10. La merge tot anul peste produsele reduse. Dar e alegi tu separat dacă vrei să faci un push așa cu mai multe chestii. Dacă nu sunt reduse bagi ăla, îți dai comandă separat și dacă sunt reduse... Am pus și pe story asta. Na, ăla gen a mers reducerea de 20% peste produsele reduse doar de Black Friday. Cred că așa o să fie în fiecare an. JL just a couple steps behind from Dark, so not even able to kill them while they're focusing on mă uit și aici, analizez, frate. Blade walks in. Și ce am observat cu tine? Final timeout of regulation. Ăștia de la G2. Da. Mid round lasă foarte mult mid-ul liber, adică se duc pe un stack, ori 3 nat, ori 3 B. Și NaVI făceau la fel, da. Știi ce se întâmplă asta, mă? Pentru că nu poți să plantezi pe mid. Nu, dar zic că nu lasă pe nimeni, adică cred că ar merge să se bage, nu știu, să facă un split, adică nu să facă un split, să intre 4 de exemplu pe mid, să zic într-o parte. Cât de rău ar fi asta? Mi se pare că ar putea păcăli, mai ales la runda asta unde trebuie să faci ceva, să surprinzi. Asta, pe ideea asta mea. Zici să bată repede pe mid la început? Nu mid-round, să ia mid-ul. Ei au mai făcut split-uri mid-round, au făcut split-uri mid-round în... Să mai facă split, să iau direct toți, 4 aici. Full W. Vedem, mă, trebuie să își dea și seama cam unde să fiu, să nu dea start, să nu așa, na. Can bust out some magic. Dark aggro. Oh my god, that's close. And dark aggro. Oh, that's a call. Yes, sir. Saw it out of the gate. Monacy posting the op-up, HOTSTEPPER taking the risk. They go 2 players pushing through the dark smoke, and it works out for man advantage. But HOTSTEPPER sticks around. I actually don't mind this risk. Now my only worry for him is just, you know, alone though, or should Monacy come back? You know, he's fine with someone in dark who can spot it because they can't approach him, right? Because Monacy can always peek. Okay. But he is at risk. Nu cred că se așteaptă la HOTSTEPPER aici. Depinde de timing. Dacă moare HOTSTEPPER aici, se mai schimbă lucrurile. Dar uite, i-au făcut bait perfect. Oh, they're just using this as a gimmick play now. And Bit almost peeling Nexa off the bomb site. Da, dar o să-i facă bait aici, nu se așteaptă niciodată să fie aici. Măcar să se bage Alexi, că e mai low, nu se uită, ha? Sau? Wow! Wow! Presence of mind to hard clear, but down to a quarter HP. Little pressure into the dark room. Monacy's gonna hold the angle, just being toyed with by Alexi. It's gonna put him down for man advantage. Da, da, a mai tras unul acolo. Scopul e să... Meanwhile, pressing out towards middle does leave Nexa on his own in A. Nico will have a chance, but he doesn't pick up the frag. Ina finally falters here. Nexa's position is good for one, and he softened up Bit so much so that this feels impossible. Overtime from G2. Am făcut RPC-ul, bro. Poate mai strânge în PC, asta e problema. Call to make. Last round of the game, I didn't expect it. I thought that they've been conditioned very well to be passive, to be afraid. But what does HOTSTEPPER call? A squeeze out through canals, a push with Monacy behind him to take things into his own hands. And even him dying at the 50-second mark, that's info on top of getting a lot of damage off. His team had a lot going for him. For them in this round already, so un pic lucky aici, sincer, un pic lucky. Te pup, Sergiu Baciu, mersi de membru, bine ai venit. Their place in overtime. And maybe a moment to reset. Zilele astea pregătesc o... The 3-round OT though, how many more does HOTSTEPPER have in him? Pregătesc postarea de giveaway, să știți. He was critical in the last 3 rounds of regulation, and again, he's gonna put himself in a difficult spot, but right now with so many numbers dedicated towards the other side of the map, Nexa, he gets one. Bă, da, mereu stă ăsta după pillar aici și niciodată nu-l verifică. E pe 70-a rundă în care e ăla după pillar acolo. Except a little utility, and even that's enough. Alexi doesn't force the issue. I hate the way they path around that pillar. They always come up the left. They never clear it properly. They never molly it ever.
And there's riflers that can stand there blind. 3 times they've fallen victim to this position from G2. They haven't mollied it. Once by Nico, twice by Nexa. They're just E going bine to go că in intră aici, with că the sunt doar 3-man A doi. hit. E ok. You've got no Molotov Dacă to îi burn trag up the unul, backside position, so Nico's able to take a deeper angle. Nexa still committed to the same spot, and Nico, he's going to pull one off. Concerned about middle though, because there's zero presence, let him in. Not a problem. You can still hold them back with support. They're desperate for the bomb plant, and that kill could make a world of difference. Rare mistake from Hunter. Bomb doesn't get planted though. It's low ground. Da, e Nico în heaven, bă. It's a slow crawl from Monacy. Eventually he'll hit this flank. But Nico also not looking to take a chance by peeking out from heaven. This opens a door for Eman to just blindside another frag, and NaVI bouncing back in a 3 versus 5. Now Monacy's coming through. This should be the end all, and he will catch Eman up above. Wonderful to the clutch. 22 and 13. Off the AK, he does get off bomb site. He knows that Hooksy's gotta be deep camera, and he mă, uite ce soartă, unul viață, iar mă, lasă-mă. And G2, the first Bă, round ce baftă are Huxy ăsta, bă, tot meciul face cele mai putate fraguri, ești nebun. La 12-9 omoară 2 din cont de acolo, acum uite și tu unul viață, că avea AWP muniție acum, nu mai conta ce viață avea Wonderful, că putea să ia runda. They secure it. They actually win the first round of overtime. It's definitely not easy, but I think there's some flawed pathing or gimmicky pathing when it comes to NaVI. They're trying to get the, this left way around the pillar with that molly. Dacă nu măream ea, da. On the CT side, but they don't try to molly next off the spot. They haven't. Trebuie să se arate cumva, să îl țină pe. They haven't respected the fact that it can be played. Poate să-l fi ținut un pic mai safe, dar nu cred să să fie atât de repede în spate. A venit repede cu AWP în spate, ce ai? Nu și-au dat seama că de tot cărau ăștia utilități, Molotov, smoke, astea, ce nu și-au dat seama. N-are nimic. O jucat bine NaVI pe Counter, că nu au avut bani, gen, adică și dacă iau aici una sau două, e bine, ar fi bine să... No util up, and then getting caught out by it. Like he just really banked on NaVI, not pressuring up into heaven. They slide through the empty space and almost make G2 pay for it. It almost doesn't count in overtime. JL again looking for his impact, but consistent utility here out of the defense towards Dark. Cum e conectorul pe Miraj. Alexi's already almost dead already. Bă, Ticaz, termină-te cu 1v5 ăla, că a fost acum o oră meci. Situația aia. Au avut 12-9, NaVI au avut ăia noroc la 12-9 și au reușit să facă comeback. 1v5 ăla a trecut. Peste nu mi s-a părut că au fost afectați. De la 1v5 ăla au mai luat G2 două runde după pentru că nu au mai avut atât de multe utilități. Bă, nu i-ai dat time-out, gen, lăsați-mă care altă părere, n-aș jigni pe nimeni. Full info. Nu mai dați time-out, dacă îi dați, măcar să fie 10 secunde sau ceva, dar... But Wonderful's got a grenade out, and that flash could be huge. Sure enough, and they caught FaZe with the same plays yesterday. The aggressive peek outside B works. Timing's extraordinary. 35 to spare. Wonderful will get the answer. But Hunter's changing guns. Excuse me? What? Why? They thought that attack was done. All of a sudden, Nexa's got slack to pick up. It's man advantage back in the hands of NaVI. Hunter caught making a mistake in 2 rounds back to back. No molly for Nexa. But he's got a nice deep position here. He throws out the frag. So now Wonderful knows exactly where he's at. Sure, he's the back, but you've got Wonderful ready for the trade, and you've got Monacy ready for the clutch. Baits out the peak. Goes for the pillar. That's so smart. Wonderful. Dude, that is so smart from Monacy. Has to drag his opponent. E joc de psihiște mental, dar e pentru tine care te uiți ca spectator, când ești în game, ai trecut peste runda aia, gata, nu poți să te gândești la runda aia, te gândești poate mai te gândești o rundă sau la un eco sau la ceva, dar uiți, te concentrezi pe ce ai de făcut, pe ce poți să facă adversarii, prea multe chestii care sunt să te gândești la o rundă. Te gândești după meci, da, bă, uite, dacă nu pierdeam runda aia sau aia sau aia. Dar în game trece destul de repede o situație de genul. Oricum ăștia au aruncat runda aici, recunoști? Cine, G2? Exact, trebuia să vâneze, da, au greșit acolo că trebuia să vâneze, dacă se dau în spate... Contează, sper să-i bage meci. Mamă, iar fac asta. Bravo, Gen. Nice rifle work from JL, but Hunter switches over to the AWP. Still switching guns under pressure, but this time it pays off. Face el pic, mă. And how many times has Wonderful found himself in clutch situations only to lose them? True. He picks up the last one, keeps us tied at 13 apiece. Face căpățână ăsta pic. Trebuie să nu mai jignim adversarii, frate. Posts the 13th round win. Și măcar 2500 de like-uri am putea să facem 2000, mă, dacă sunt de treabă băieții.
Lasă oamenii să te liniști și ne simte să dea like. G2 get better as the game goes on, but they started late Appreciate in it. both Cine nu? halves. NaVI almost punished them for it. Oh, But now in overtime, it feels like they have the steering wheel. Oh my god. Nu se poate. Mamă, dar Hunter sunt doesn't get 3, spotted, mă. but he cannot go out for a repeak. Da, la problema e că sunt 3 acolo. Dacă se ducă genul ăsta care ține și încă 3. NaVI just as startled by Hunter as he was by them. Mai au așa un smoke, adică dacă se duc B și dau smoke pe stânga, o să-i lase ea să planteze gen. Gen o să-și dea seama că nu... Hai să vedem. Ăștia joacă retake full 4 la 3. Au și utilități de retake, au nade-uri multe și de-astea. Mamă, are nade Hunter, o să spargă aici. They could also take this unannounced. A văzut pe Huxi de unde a dat. That's what they're going to try to do, and it could very well work. Alexi, bravo, bun flash-ul lui Mihai. And the flash finds Huxi blind as a bat, but no cover. Wait, what? No eyes on dark. Alexi goes further towards Temple. 8 seconds. You can only plant in the cubby, and now CT's all around them. Ime, no bomb plant, no round win. It's G2 to take a second in OT. 2 players to cover. They plant for dark, and they don't play the #1 post plant spot on the site. Instead, they spread out, cover things that they don't even have to immediately worry about. Nu înțeleg de ce n-au plantat safe acolo, că dacă plantau un colț nu murea Wonderful. Și dacă se punea bomba, se putea juca altfel runda. Uite, plantul ăsta. De ce n-au plantat aici în colț, aici? I mean, it's 10 seconds left in the round. A flank can come in, but this is where you should be trying to post plant from. Yeah. Hai cu prima rundă pe Worry about a flank coming in. La full buy versus full buy. Nu mai mi se pare neapărat că e așa decided harta. Depinde de ce faci, de cum ți utilități, de ce read-uri ai, unde ții, unde dai, unde... In the late round for Wonderful. Oh, 25 cu 15 are Wonderful, no, bine. Te pup, Natule, bine ai revenit cu... Cât ai mâncat și curată? 3 ani sau 4 ani? Cred că 3. Ne-ai făcut încă 4, parcă e aia cu albastru. Had great games, and it seems like Wonderful's could have been even better. Even better somehow. If not led to the slaughter. Bă, dar ce meci, bă, dar ce întorsături, doamne. Oh, what he would have done to not have hands busy on the dark peak. But there we go, 14-13, 2 rounds on the CT side of G2 in overtime. Era GL cu AWP-ul în CT pe care au Wallbang acolo. Te referi că de-aia n-a plantat în colț că putea să-i dea Wallbang Hunter? Nu GL Hunter, cred că ai vrut să zici, da. Facem un spam cu NaVI, boys? Hai un spam cu NaVi și inimă cu speranță în același timp. Hai cu spam, boys. Key kills coming. Atenție. Clutch earlier. Pressured. Again, the utility is going to soften him up. No, uite timing. As Huxi takes a risk. Uh-oh, you're gonna die in the most tilting way possible. And you know they're about to swarm this. 5 players, 2 through dark, 3 on long. Into the site they go. Alexi, nothing to offer yet. Fire though burns him out. Perfect spam from Huxi. Huxi coming through with the double entry. And JL's long flank gets spotted out. Nice shoulder peek from Odyssey. He'll punish that one. And now there is nothing really here for NaVi to do other than just hope Bit can run through. It's a double as he catches him off guard. And Wonderful, he's got a crossfire here that he has to deal with, and he looks the wrong direction, so Hunter ends it 15 to G2, 2 map points. God damn, it's that walk through the smoke. Huxi catches off Imma. He tried to do that in the past, and Imma had a different angle the last time that interaction happened. That's frustrating for him. He knew that Huxi was going to try to do this again, for sure. But here, literally, Imma is looking to molly in front of the smoke. It's an early timing. He's trying to molly the corner where everyone goes to stand because he thinks it's going to be a slower default. G2 already thinking 2 steps ahead into the attack. Oof. That's frustrating. That's frustrating, but a good call, strong call. And you know what? G2 got to be brave to do this late game. That round 24 called to get to overtime. Bă, dar mi se pare că de fiecare dată când au avut ăștia nevoie de un edge de noroc, l-au avut ăștia G2, bă, să mor de nu meciul ăsta. Deci că i-a ținut Dumnezeu în meciul, toate rundele posibile de astea gen de unde a fost 50 situația, așa, au mic detaliu, G2 și... Ba nu, ăsta e tier 1, n-ai ce să faci. Those are round-winning moments that Huxi decided to take into his own hands. When he had like 6 kills on the map. Top fragger pe server, nu mai speriți, că dacă era simple pe server nu știu că așa, no joke, nu, trebuie să fiți fan, voi cât vreți, dar... E tank rău, Wonderful meciul ăsta. And the Claymore struck. Ime
stuck in this corner. He hears him coming. Oh, nothing. Back-to-back rounds that HOTSTEPPER gets Ime's head. There's a player on plat that's going to catch him off. Wonderful in the pocket, could do something excellent, but it's only his one. Alexi manages to survive, tries to press out, and Hunter's double kill could spell disaster here for NaVI. A Molotov onto Temple as it has to go the long way round. But you've got two of these three players on the brink of death, a full belt of utility, and every member of G2 goes for the long control post plant. Which means they can get smoked out. But are we talking, no HE's here to deny the smoke as well. Bit, he actually has a chance. But if they get smoked out, then m0NESY's got flashbangs to get his teammates back in through that smoke, and they hear the rumblings of the retake. He decides to cover bomb instead. Down he goes. A scris un băiat pe chat, nu mai pupa atât în curpă Mihaiță, că m0NESY a spart gheața acolo, că a zis că e necopt. Păi eu am zis eu că e copt? Sau n-ai fost pe live-ul în care am explicat că sunt primele 6 luni ale lui la tier 1 și că abia acum începe să prindă experiență și să joace la un nivel cât de cât ok. Sau n-ai fost acolo? Unlucky rău meciul ăsta, nu, jur, era unlucky, s-a părut așa. Îmi putea să-i, a avut 12-9, 3 map point-uri și în overtime, niște situații de-astea, gen, nu știu. Uite-l pe Valera care a avut 10 asisturi meciul ăsta, cred că are nerău de tot. Cam GG e foarte greu pe Inferno. N-aveau 25 de hărți pe Inferno, cu Cloud9 n-au jucat așa rău, cu FaZe au jucat, nu pot să dai, nu știu ce joacă NaVI pe real vorbind. Chiar nu știu ce joacă pe Inferno NaVI în punctul ăsta, pentru că cu Cloud9 avea o săptămână cu Wonderful, iar aici i-au bătut pe mamă și au pierdut cu FaZe, dar au jucat cu Blade. Și nu pot să, nu știu ce să zic. Bă, nu știu de ce vă tot legați de 1 la 5 ăla, că a fost 6-6 prima half. Adică au avut 12-9 NaVI, 1v5 ăla n-a contat în economia jocului. Adică a contat pe moment atunci, dar la final a fost 12-9. Adică vă legați de 1v5 ăla ca și cum, hai se mai întâmplă runde de 1v5, dar overall n-a contat până la final, adică s-a ajuns la 12-9, s-a trecut peste chestia aia, evident. Îmi pare rău că n-am aceeași părere populară, că e ca și cum s-a dat un autogol la fotbal și gata de acolo. Atâta timp cât s-a întors meciul și a fost 12-9. S-a dat autogol, au întors, ne-au avut 2-1 și am avut nicio legătură. Unde se-au jucat bine? Bă, da. Deci au avut, uite și tu ce rating-uri au avut, 1-14, 1-15, 1-16, 1-33 NaVI, deși au pierdut. Deci au avut 1-26, 1-0-9, 1-0-6 și ăștia de negativ am dat, gen, au făcut exact fragurile alea care s-au mărăginat în mare. Pe pupa Aline. Bă, a contat enorm, se făcea 7-0, dar oricum luau G2 la un moment dat runde pe Tero, că nu poți să iei la nesfârșit runde pe CT, adică harta asta nu-i de CT, înțelegi? Harta asta nu-i de CT, adică că n-au luat acolo la 7-0, poate luau runda următoare, gen, înțelegi? Îi băteau acolo, poate la runda următoare, poate tot te făcea un 8-4 cu pistoalele, oricum era un 8-7 să zici. Adică oricum era acolo gen meciul, înțelegi? Dar atâta timp cât a fost 12-9. Gen, uite, gândește-te așa că aici s-a pierdut runda aia. După runda următoare au avut bai prost, au făcut eco, au luat următoarea rundă de arme, au trecut peste chestia asta, n-a fost full stomp. Dacă luau full stomp aici și atenție că puteau să ia și runda asta, atunci da, puteai zici, i-a spart psihic, i-a distrus, i-a nu știu ce. Atâta decât au aici, ok, s-a pierdut runda asta unde, repet, nu mai aveau același bai bun, că le-au luat runda aia și au pierdut, au murit toți, că la. Aici au făcut eco, dar după mai puteau să mai câștige și runda asta. Ia și tu un meniu zilei de la Gemini. Regi, mă, mâncați. Da, a fost runda asta cu 0-2 la Diffuse, da. Pana mea, putea să fie runda asta și era pe spate. Și la pistoale a fost timing-ul ăla, care a fost multe runde care puteau să se ducă în ambele părți overall. Eu zic că a fost un meci, o hartă bună. Auzi, o reclamă, auzi. Aoleu, da, vezi, sună o reclamă, 16 secunde. Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite. Bă, Ticaz, gen, trebuie să înțelegi că jocul ăsta nu mai este din punct de vedere psihic, înțelegi?
nu mai este din punct de vedere spică cum era acum 10 ani când a apărut jocul sau la CS16 de pierdeai o rundă 1-5, se ducea meciul și tot sau ceva. Se trece peste chestiile astea foarte ușor. Ea a ajutat runda aia pe G2, i-a băgat în meci că le-a luat muniții 1-5, deși teoretic ei cred că au considerat că le-a luat 1-3 runda, că au murit ea 2 destul de repede atunci, știi, în situația aia. Nu? Sau, da. Nu știau, gen, adică l-au luat 1-3, nu știau că avea 1 viață sau așa, poate o să-i tilteze după, gen, după meci o să fie, mamă, uite, avea 1 viață, dacă știam ne băteam cu el. Ei l-au luat 1-3, aia, l-au luat 1-3, și ca bine, înțelegi? Ei nu consideră, ei n-au văzut cum am văzut noi ca să-i tilteze atât de rău. Pentru că ei nu știau că muniții 1-3 atunci fiind avea 1 viață. Mă rog, 30 viață și după l-a lăsat bit în 1 viață, 1-2, înțelegi ce vreau să zic? Adică n-a fost atât de rău pe cât am văzut-o noi, că ei nu văd așa în joc. Muniție Dumnezeu a spart sigur, nu înțeleg de ce mai continuă acest... Mă, cum e vlădut să mă răgea, gen, eu nu cred că înțeleg, da, mă rog, înțeleg, ca spectatorul vi se pare că i-a spart sigur, mie ca jucător nu mi se pare, gen, o rundă de aia, gen, e doar o rundă, asta este 1-5 și runda următoare ai pus mâna pe mouse-pad tastatură și te-ai jucat în continuare. E simplu, adică it is what it is. Bă, și vă zic din perspectiva de jucători și mai ales acum jucătorii, toți au mental coach și bun, toți au exerciții peste care trec peste lucrurile astea instant. S-a terminat o hartă, nici nu mai contează. Dau un exemplu, uite aici. Cloud9 cu mouse, da, au bătut 13-1 mouse. Meciul următor, Ancient-ul a început 5-1 pentru Cloud9. Că au pierdut ei până la urmă, nu știu ce s-a întâmplat în meci, dar nu contează, gen, s-a trecut peste harta asta, e full reset, s-a trecut, aia e malucă, nu se mai gândesc la chestia asta. Cum e acum, se gândesc doar la infern. Păi ok, gen, mi se pare ok cu... S-a jucat bine, adică nu e ca și cum au bătut G2 Storm sau așa, au avut șanse să se bată de o grămadă de ori, au avut și G2 niște noroc. Sper să aibă și ei aceeași dram de noroc pe Inferno. Da, mă, bă, repet, nu zic. O rundă de asta te enervează, dar, repet, se trece foarte ușor peste chestiile astea acum. Adică chiar se trece peste. Pentru că nu poți să lași un meci să se termine de la o rundă. E doar o rundă. Ei așa gândesc jucătorii. La nivelul ăsta, doar o rundă. A fost o rundă, aia, a trecut. Te joci runda următoare. Bam. Ai pierdut pe următoarea. Bun, faci eco, bam. După următoarea rundă ai luat-o. Dar deja când s-a făcut 7-3 scorul sau cât a fost, nu, 6-3 cât a fost scorul, nu se mai gândeau la chestia asta niciodată. Păi nu i-au întors Andrei Boloș, că nu a fost situația să întoarcă cineva. A fost o situație la 0-0, că era începutul meciului, în care tu ți iei un autogol. Păi stai, mă, că i-au întors la gen, i-au întors că ce, că a fost 6-5, a fost 6-3 pentru ei, a fost 6-3, 6-5, da? Și că au început să aibă G2 economie și așa, și după care puteau să ia NaVI, a fost 0-0-2 runda aia, nu? 4-9-7 a fost, nu? Da. Gen, putea să fie 7-5 pentru NaVI. Au luat ea pistoalele și i-au întors, că ok, i-au întors pistoalele, dar ce vrei? După i-au întors NaVI, au avut 12-9, ți se pare că mai reveneau NaVI de la 8-6 cât a fost pentru adversari la 12-9 dacă îi afecta în continuare runda aia? Nu poți să lași un MSTN de la o rundă? Dacă era Costic, era gata. No joke. Pentru, acum ceva off-topic, pentru amatorii de fantasy, să faceți echipele până la 3:30, băieți. Eu asta voi face acum. Pentru a colecta cât mai multe puncte. E cel mai frustrant meci pe care l-am urmărit de CS2. E un meci frustrant. Mai ales că e și păcălin Excel în continuu, ești de bun. S-a ascuns acolo, bam. Vlad, real vorbind, nu-mi dau seama dacă torlezi sau dacă doar scrii ca să întărăși chat acum și să creezi engagement pe chat. Pentru că aveți rău de tot, dar sper că o faci intenționat. Bă, a avut noroc, dar gen au jucat și bine, au și tras bine în anumite situații. Asta este. E frustrant, îți dai seama când vezi că Hux are 4-19 și la 12-9 face două fraguri importante care îi ține în joc. N-ai ce să faci. Mi se pare real că Blake și Alexei nu și-au dat seama că stă... Păi da, mă, dar știi care treaba, că tu poți să o vezi așa ca spectator, dar tu când ești în joc te gândești, bă, a stat la 3 runde acolo, nu mai stă acolo. Te gândești că poate stă o rundă din spate, pentru că ei când au făcut chestia aia, ei când fac chestia, ca să vă explic care e logica sau cum gândesc în general, nu știu exact specific ce fac, dar care e faza. Ei pun, hai să vă arăt care e faza. Radar Anubis, ca să vă zic de ce i-au păcărit, că au fost ei nubi și că puteau să se uite sau puteau să-și facă un protocol în care se Anubis, radar CS2, ia, CS23. Hai să găsim un radar de ăsta de Anubis. Da, se vede poza aici, las că o descarc. Asta e, nu? Asta e, da, bă.
Perfect. High history între titular. Bun, deci ideea e în felul următor. Asta e baza Tero, da? Ei când fac chestia asta pun un pic de presiune pe mid, ai văzut când au intrat atunci 2-3 la început. Ei pun un pic de presiune pe mid, un pic de presiune la B, se cară un conector, practic ei pun presiune pe toată partea asta. Și te aștepți ce se întâmplă în situația asta. Deci ca rotația să vină pe mid, ăsta de pe mid, ăsta din A să ducă pe mid, ăsta din mid să ducă la B, să fie 3B, 1 aici și unul din A care te gândești dacă e singur în A, nu să stea la pillar. Înțelegi? Nu o să stea la pillar, că ești one and done, ai murit aici, ai pierdut runda, te gândești că stă de pe site, din heaven, de aici, are vreo 4-5 unghiuri de unde poate să stea în site-ul. Nu te gândești că stă aici unde odată au și greșit molotovul ca idee, genul dată chiar au dat molotov din alea 3 dăți. Și probabil ultima dată s-au bazat, dar nu, cred că ultima dată chiar au greșit molotovul, nu-mi dau seama, mă rog. Sau dat el alți molotov, dar cred că a greșit molotovul, mă rog. Și te gândești că poate nu stă aici să arunce runda, că dacă Nexa moare în ambele situații acolo și îl verifică ăștia sau îl țin sau ceva, e gata, gen. Înțelegeți ce vreau să zic? Adică e gata. Te zici de plus mezi la Vitality? Da, mă, ce ai? Mi se pare incredibil, gen. Adică, bă, repet, și Nexa la G2 e o schimbare bună, nu știi ce zicea băiatul ăla că nu e, adică trebuie să înțelegeți că Nexa e adus să fie suport, da, să ocupe pozițiile pe care le avea JKS și să fie a doua voce să-l ajute pe Huxi. Și mie mi se pare că joacă ok de când a venit, pentru ce poziție are, considerăm care ai Nico și băieții, adică uite, concursul ăsta 1-0-4, lasă pe ăsta 0-93, că s-au jucat pe net și i-au bătut toți, ești nebună. Au fost și ca Taylor, i-au bătut Guild Eagles, Aurora, Sprout, mă rog, Sprout și Flux au bătut, de au bătut Aurora și Guild Eagles. Mă refer strict la concursul ăsta, la Blast aici, adică unde știe care e mersul, gen la tier 1 și unde știe echipele și așa, uite, e overall acolo, are fraguri, gen, adică o dă cu ei, e bine, gen, nu au nevoie de ceva mai bun, au Nico Hunter care trebuie să care și Monesi, ai 3 care trebuie să care, ai nevoie de unul care să-ți mai umple golurile așa între jucători și un Huxi care să trimiți drone, asta e planul la G2, Huxi, drone EGL. Înțelegeți? Ia să vedem topul pe jucători aici la Mezi 1, 3 și 4 concursul ăsta, bă, incredibil, gen. Oricum și Mezi la un moment dat era, dacă vă uitați la statisticile ele, o să vedeți că el e la bază, hai să scoatem evenimentul ăsta, el la bază, el e star player, gen. Adică el joacă super bine, la Fnatic juca binișor, mai puțin, avea și perioade în care l-am pierdut echipa, nu juca așa bine, dar overall, vedeți, mult verdele el, pentru că el trăgea foarte bine. El când a venit de la, mă rog, uitați-l aici cum era perioada, ce aveți, deci. Bine, și un pic de tier 2, dar mă rog. Gen, de la venit de la Endpoint, star player, adică l-au luat ca, înțelegeți, și a devenit și gâl, adică e genul de jucător, nu știu să zic, electronic, mi se pare, un jucător similar cu Mezi. Știe să joace și să tragă, sau Magisk, genul ăsta de jucător care știe să vorbească, știe să tragă, știe să facă tot ce au nevoie. Cea mai bună echipă de CS2, Italii, i s-au părut un pic parcă mai strong decât FaZe. FaZe au avut un derby puternic cu G2, nu știu dacă această rundă de Eagle își face treaba, bă, și-a făcut treaba spre final incredibil. Prima parte a meciului a fost bocang, dar spre final și-a făcut treaba bine, adică puține fraguri, dar ce contează? Uite, Mezi cel mai bun concursul ăsta, bine, doar 4 hărți, să-i mai scadă rating-ul când o să joace mai multe hărți. Zivo 1.28, Orzi, uite, de la Mouse au câștigat până acum, cred că 5 hărți din 6 pe care le-au jucat. Drops iar 1.24 la FaZe. Monesi de la G2 e singurul care, uite, imea are același rating ca Nico concursul ăsta. Dacă e să iei fără să iei pe cineva după meciul ăsta, o să zic că e slab, nu merită la NaVI. Dacă e să o iei după faptul că Nico are cel mai bun concurs de CS2 din cariera lui, gen ăsta e cel mai bun concurs al lui Nico de la CS2, ai zice Nico e Dumnezeul jocului. Legit e gen... E cel mai bun concurs al lui Nico, nu? Nici măcar nu trolez. Nici măcar nu trolez. Uite. Nici măcar nu trolez, uite, fără să nici m-am uitat în la statistici. Speram să am dreptate și să nu fie un concurs mai bun, dar chiar nu am avut. Gen CCT online ăsta a avut 1.10, la EM Sydney 1.07 în 7 hărți și au avut locul 3-4 și la Blast Premii ăsta a fost după CSGO. Aici a jucat prost pentru că deja se juca CS2 aici 100%, că ăsta a fost gen imediat după Pro League, la 2-3 zile a început ăsta și după era Sydney și deja ei nu se mai jucau CSGO 100%, s-au jucat așa la modul și-o fi. Da, uite, primele două concursuri. Mamă, ce am un concurs al lui. Și au și avut super mult timp să se joace, că ei s-au jucat CT-ul ăsta online, nu așa, doar să mai exerseze lucruri, dar ei nu s-au mai jucat de la EM Sydney. Care EM Sydney a fost, nici nu știu când a fost, 18-a 10-a. Acum 2 luni a fost aproape EM Sydney, adică au avut 2 luni de practice full. În fotbal autogol e un gol,
1 nu, 2 și nu, 3 aici, de la o rundă au plecat în 3 runde, automat de acolo s-a făcut. Putea să, de la orice rundă pleca. În situația aia, șansele la ce bai au avut NaVI după runda aia 1 la 5 al Monesi, șansele erau super mari. De ce zic? Uite, au luat runda asta, da. Și uite următorul bai, gen. Uite următorul bai, deja mai plecau, uite, FAMAS, nu mai erau full utilități cu toții, nu mai lipsea un molotov aici, un dale, adică deja aveau bai prost. Erau, înțelegi? Adică a fost situație economică de asemenea fel. Băi, vă zic perspectiva mea, dacă voi vreți să vă legați de runda aia, să știți că de la runda aia s-a pierdut, respect părerea voastră. Nu e aceeași părere pe care o am eu, pentru că NaVI au avut 12-9. Runda aia nu a contat. De la 12-9 nu se mai gândea nimeni la 1 la 5, ăla se gândeau cum să închidă meciul. Acolo a fost o problemă, la 12-9. Că poate n-au abordat cum trebuie runda aia de la 12-9. Și după iar la 12-10 au mai avut niște șanse, gen 12-10, 12-11, nu mai știu cum a fost. Nu? Pare că a fost 12-9. Da. Alea acolo a fost. Aia 1 la 5 s-a trecut peste aia. 1 la 3, bă rog. 1 la 5 a fost, dar cred că overall ei au gândit-o ca 1 la 3. Nu ca 1 la 5. Hai băi, frate. NaVI just don't have what it takes to hold back this G2 squad. Adică dacă vrei să o compari la fotbal la 5-0 s-a întâmplat, e ca și cum ai 2-0, îți dai autogol, îți mai dau ea un gol 2-2, îți dau ea gol 3-2, dar tu ajungi să ai 4-3 și te întorci aia 5-4 overall. La 4-3 te mai gândești, da, când ai 4-3 în minutul 85 te mai gândești că ai luat autogol în primele minute? Nu. Cred că e ok acum, dacă e să raportez că... Te gândești un pic, ești un pic supărat, dar nu te mai afectează și băi, te mai gândești după teren acolo că ai stai că a fost autogol, după logic, după îți dai seama, când o să vadă și că avea unul viață, o să ia criza, îți dai seama. Intelista lui Simple joacă foarte bine Wonderful concursul ăsta. Trebuie să-și ia unul cu el aici. Prind aici. Mamă, singur Mihai aici, baftă Mihai. Smoke grenade there, just in the open ground to deal with anybody who could have been in pit, but it's this apartment's position that could actually end up being problematic for G2. Imez able to go all the way back around Boiler. Tot e greu. 5 la 4 ăsta, dar măcar sunt bine pe poziție. To the deep site plant. Now this doesn't set up HOTSTEPPER very nicely as he's playing inside of pit. Ia se tapă ăștia aici din short. They just gotta stop the CT swing. Simple as that. 3 CTs coming at this short side. They draw him into m0NESY. Hunter gets 2, and m0NESY finds his. It is excellent on the hold. And G2's pistol round seems like a shoe-in. They squeezed all the map control they needed to right there, put them into two sort of awkward fights, but G2 set up perfectly composed and hit all their shots. And nothing. And HOTSTEPPER, man, HOTSTEPPER, he was on a deflating life raft, okay? In that first game, he just kept getting more chances to play. And by the end of it, he called really good rounds that he also got his entries in, and he finally got it together. And I think the thing we can give him most credit for is that au fost câteva chaturi foarte puține, vreo 2-3 runde în care chiar a ratat Wonderful chaturi și pe care poate simplu nu le-ar fi ratat. La CSGO, la CS2 n-ai de unde să știi pentru că nu l-ai văzut și să faci comparație cu un gând pe care sau cu o imagine pe care o ai despre un jucător care nu mai e actuală, nu mi se pare fair neapărat. Dar overall, Wonderful a jucat foarte bine când a venit la NaVI. Clar, trebuie să refacă multe chestii și ar fi ajutat că nu construia de la zero dacă era el. Dar asta nu garantează că poate ar fi avut poate un mood la fel de bun sau poate performanță la fel. Win the map and, you know, double your kills by overtime. Hai, Doamne, să aibă un city side puternic. Yeah, 3 rounds regular. Face bine rău de pe tero. Bine rău de tot. And of those 3 in a row. Să vedeți. From 9 to 12. HOTSTEPPER kicks off each of them. So here in the conversion, he'll do the same. Get the kills when they're easy, and then you don't need as many of them as the game goes on. Sad but real. Sad but real. You know? Nu mi se pare neapărat overrated, mi se pare un game leader peste medie la modul gen la ce... să zic, la ce face gen overall call-uri și fraguri, adică nu e genul la care să facă 1 cu 20, foarte rar, unul din 10 meciuri poate să aibă un scor mai pus sau la modul stilul Huxi sau Carrigan care mai au meciuri de-astea, de DG la CS, e de ieri mă, de la alteri. I-am intrat în cantul ăsta? Dar seara nu cred că niciun update, n-am văzut nimic. Oh, I love that. I will say it will post 9 rounds. Okay, cool. Sunt în categoria asta de live-uri, care e faza cu Simple, am văzut și eu, am auzit și ieri de el. Bă, Simple este cel mai bun jucător care a fost la CSGO overall, dar el în anul 2023 n-a avut cel mai bun an, pentru că e din Ucraina, a avut și probleme cu războiul și schimbări de echipă.
multe, adică overall în anul 2023 a fost un jucător bun, dar n-a fost un jucător la fel de bun. Probabil o să prindă, cred, top 20 anul trecut. Probabil nu garantează nimeni, dar n-a fost la nivelul la care se așteaptă lumea. Și schimbarea de la momentul care s-a făcut schimbarea CSD, a zis că vrea o pauză să-și rezolve problemele, să probabil mai convenea echipa sau ceva de genul. Mai multe lucruri de genul. It's a bold claim, but some of the scores. Oh man! Stream of bullets, and JL plops his pumpkin right in the middle of them all. Now Bit's gonna be pinched here from Monacy and from Nexa up in apps. The utility coming over has got him hard fixated on the first fight. Well done by Bit. Almost. Nexa is able to get through. Bomb is inbound despite being N-avea cine să-l ajute și îl prindeau amândoi. Era și Oxy și Nexa acolo și era prins la cutie. Din short de acolo se face pick, gen și are avantajul ăla din short dacă vine W acolo. Așa în casă dacă faci tu stray, poate îl surprinzi, știi? Poate te ține în altă parte, poate îi tragi. Că a tras în Nexa, dacă îi dădea în cap. That's assuming the retake even tries, which it won't. O să încerce poate să le mai scadă economia și să salveze, nu știu. One way in which G2's T-side could be better or worse post-JKS n-am văzut foarte multe meciuri pe Infernul ăsta nou. Cred că contează foarte mult și economia. Nu știu, mi s-a părut oarecum balanced așa overall. That door is exposed to the most amount of CT dominant angles a făcut ieri seara un update de 1.42 de giga. Bă, update-ul a fost, n-a fost ieri seara, update-ul a fost joi noapte cum ar veni, adică, nu, miercuri noapte, că eu ieri deja, ieri când am făcut live de dimineață, deja era update. Că ieri am făcut live de la 7:45 dimineața și deja era update-ul făcut. And some positions for Nexa. Honestly, there hasn't been anything that's looked extremely uncomfortable except for Vertigo B side, CT side. That's it so far. I think Nexa has clearly put in a lot of work, knew exactly what he was signing up for, and has really impressed in this debut in a way that I didn't think was honestly going to be possible. Bă, atunci de update-ul cu 2024 Service Medals, și eu nu zic că update-ul ăla s-a făcut acum 2 seri, noaptea s-a făcut noaptea, eu ieri când am făcut live dimineața era deja update-ul, el zice că s-a făcut ieri seara, adică ieri însemnând acum vreo 12 ore, la asta se referă, nu? Update-ul ăla are mai mult de, are 36 de ore, au trecut 2 seri de atunci, asta încerc să explic. Loses Alexi. Nico ain't playing your game. I swear I'm not crazy. JL has an R8. Why? I do not know. A fost european, 16-13 G2. Am avut 12-9, n-aveau se bată rău. Eu n-am obi să-mi puneam speranța, sincer, la NaVI și gen după nuke-ul, aia, lua nuke-ul acolo, n-ai de unde să știi. N-aveți stack-ul ăsta, n-aici. Yeah, it's on his hip. Ce zic, că Nico cred că o să ia info acolo la NaVI. Poate să-i cheme încă. Who gives a damn? Who's not using a deagle right now? Wow, nice. Dar nu cred că îi mai cheamă în situația asta, nici nu știu ce să zic. Put lipstick on a pig. Ăștia sunt în casă aici, crezi că sunt mai fug ei? Ăsta e cu bomba în casă. Da, mă, am fost la 2.47, 14 de azi, adică a fost în seara dinspre miercuri spre joi, nu? A fost în noaptea între miercuri pe joi și n-a mai fost o noapte între joi și vineri? Nu sunt 36 de ore, cum am zis eu, sau? Nu înțeleg, că pare că nu ești de acord cu ce-mi zice. Don't do it! Don't do it! Oh my God. B is clear and the bomb is going to deaths on the G2 camp. Oh, poor Thank goodness they've got a protocol in place to get away from all this. Nexa's lurking apartments will catch the M4. So, still looking to clear out the CTs here, deny the gun save, take a 4th round consecutive. Gets a little squirrely. Woof! Nico gets turned on. Nice shot by Bit. And he's the last man standing now. Go back to the other site because bună runda economic. Chiar bună, chit că a pierdut. E bine, dacă eu n-avea acum o rundă, poate să intre meci. Dar să nu mai ghidușească Nico pe banană. Yikes. I told them not to do it. Dar cred că targetul lui NaVI nu e să ia vreo turneu acum. Au făcut prea multe schimbări ca să pus schimbarea de joc care i-a prins fix într-un moment în care a zis să bine, l-au pierdut pe Simple, a venit Wonderful, targetul lor nu cred că e să ia. N-au declarat în niciun interviu că vor să câștige turneu, vor să facă deep run-uri, adică să ajungă top 3, top 4, gen să ajungă să prindă finale, să învețe, să prindă experiență în echipa asta. Asta e targetul lor. I don't remember Shroud anymore, man. Come on now. Root Shroud, baby. Hai că momentan la turnee, la trofee se bate echipele gen care au core vechi, gen FaZe, G2, Vitality. Se băteau Heroic.
În afară de astea 3, în momentul de față nu văd cine ar putea să mai ia trofee în finale versus genul ăsta de echipe. Adică Mouse sunt bun, dar nu i-aș vedea să se bată pe Vitality sau pe Face într-o finală, de exemplu, sau în semifinală. The terrifying things about G2 on this map, Nico and Banana, east side. Yes, sir. Then their arch splits. They always think like they have 9 things going on basically all the time. Okay. Lots of irons in the fire. And being the Nu best team înțeleg that can smoke-ul take ăsta pe care îl dau. means they've basically got the most terrifying attacks on both sides of the map. Yes. Violence. Nico off the flashbang. Perfect double entry on the B site. Now the bomb's a little delayed here, but they'll pick it up. They'll run it over. All's good. They weren't ready for this. I'd like to add something to your list of Greșești că e smoke-ul, mă, sau e smoke-ul în G2 ăla, că n-am văzut. G2 T-side on Inferno. You know what? I wanted to say CT side for a second. Oh, okay, go. Monacy, mid peaks. Scouts, Dude. ops, his presence in mid is always felt. He was Toate echipele looking pe care le-am menționat au schimbat și jucători. Yep. Okay? Da, He was da, finding ways to nu e în calcul un get lucru. openings A revenit Nexa la on G2, CT care a mai side. fost la G2. As an upper, Uxi, Hunter, Monesi și Nico au un an împreună, dacă nu mai mult. Și înainte avea oricum, erau aproape 2 ani cu Monesi, gen corul ăsta de 3. E un cor de 3 care joacă de 2 ani împreună. FaZe, ce schimbare au făcut? Că l-au luat acum pe Frozen în locul lui Twist, după ce s-au jucat la fel și ei, cred că 2 ani cu aceeași echipă sau ceva de genul. Vitality, de bine de rău, au luat star player în continuu peste star player și au avut constant coruri gen de jucători. E Apex exclusiv acolo de super mult timp și mai nou cu Sphinx. Deci, e oarecum, plus că spre deosebire de NaVI care au luat teoretic 2 pariuri, da, IME și GL. Și Wonderful acum al 3-lea pariu, pentru că ai jucători bun la tier 2, dar nu ai jucători confirmați. Nu știi că o să joace bine neapărat la tier 1. Nu au experiență la tier 1. Da, e un pariu practic dacă stai să te gândești. Gândește-vă că Vitality l-au luat pe Sphinx care deja era proved, FlameZ proved, la tier 1, Mezi, nu mai zic, proved din gâlă tot ce vrei, adică e o diferență de dacă stai să te gândești din punctul ăsta de vedere. Singurul proof pentru NaVI, gen singurul jucător care știe 100% că se joace bine în echipa asta, că o să se potrivească în echipa asta teoretic. Dintre ce au transferat, mă refer la Simple să Bit, care nu erau clar de ce ar rămas expert, Alexi, care are experiență, e un igălic cu experiență. NaVI got their work cut out for him. FlameZ juca la OG tier 1-5, păi tier 1-5 poate acum, băiatul meu, dacă când juca FlameZ la OG, ia uite-te pe la ce concurs juca. Uite-te la ce concurs juca. At the end of 2022 into Katowice at the beginning of 2023. Mai prindeau EM-uri, mai calificări pe la alea, pe la... Nu e chiar așa. 13-0 land streak on the map. Cred că acum au dat bine smoke, până acum nu right around this time last year. Nu cădea în la Deep Banana? Da, cădea mai aproape. L-au diferit, poate au dat alt smoke. Da, eu vă înțeleg, din nou, toate părerile. Good nade to soften up Monacy. Wonderful doesn't miss a chance. Beautiful second kill from Wonderful. Hunter the only one with an answer, but Wonderful drops bomb in the open. And he doesn't see anybody just yet, but down he goes to the balcony peak. Now that is an easily recoverable bomb, and Hunter is in a committed position. And they're coming library. This is actually good for Hunter. They know he's around here. Yeah, they're pressing him, but the flash blinded. Emes still able to catch the frag. Speaking of which, one goes out, half of Alexi down, fire, he sees the whole pack, all 3 players in full display. NaVI pull it off. With a pack on the push, they get that retake in quick. Da, mie nu mi se pare neapărat că e o problemă psihică la NaVI, nu mi se pare neapărat că, uite, de exemplu, ei au pierdut, deci ei au făcut choke de la 10-2 pe Ancient, da, i-au bătut ENS de la 10-2, că nu le-a mers suicide-ul pe Ancient și după au întors pe la 10-4 etero pe New. Echipă care e căzută psihic, n-ar putea să facă chestia asta niciodată. Mie mi se pare că psihologul pe care l-au adus și care e de la nu știu, au mai fost pe la nu știu echipă, adică e un... Tipa aia bătrână pe care a văzut blondă, tipa aia ce n-a mai lucrat cu echipe de counter bune, din nu mai știu exact la cine. Nu mi se pare o problemă psihică, mie mi se pare o problemă în momentul de față. Pun la mână, nu au map-uri suficient de bun, adică am zis și asta era, Anubis și Mirage ok, dar și Nuke, sunt prea multe hărți, adică sunt 1-2 hărți bune, restul nu știi niciodată dacă o să bată sau nu. Și e vorba și de experiență la tier 1, care trebuie să vină și care a venit să zicem pentru GL și IME 6 luni de zile, dar Wonderful încă n-are la fel de multă experiență.
Again, Nico looking for this Plus că mi se banana pare că au fight, și but schimbat there's ceva. more this time around, and Până Huxi acum văd. almost just found that timing. Oh, Incredibil. Oh, what? Nico sees another. Alexi cuts him down. But this was all while Huxi continued with that pressure into the A site. It's Modesty who picks up the kill in this direction. Bits got too much pressure, you'd think. Nothing. Modesty, his second frag. Him and Nico, 2 apiece. And G2 right back on the doorstep of success. That snapshot. The first victim of Nico obviously thinks there's no way he's going to slide in between the two. They start because they peak lane and then immediately went with that window flash swing from Nico. E bine de rău mai căra Wonderful pe Spirit. And și GL căra la Apex și Ime căra la Game Legion. They're working on B, so I just wanted to leave this open for a second because I mean, if he kills the guy on deci site, it's his. jucători super They still experimentați. haven't come back. Nexa misses his shot, but Lexi gets this frag. That defuse cannot be stopped if he gets the kill. He cannot be stopped. Alexi B slides in. They had plenty of time to come back, but they thought Nexa had it. Mai salvați, băi! Nu, salvați-vă să vânați, băi! Ce le face Alexi, cel mai oborește din gâlă din istorie? Honestly, Ce le face Alexi? I don't even want to put this on Nexa, but like, if he didn't shoot, of course, this is the basically the only way to guarantee that he can delay longer. But how do you blame him when his 2 teammates are on the other side of the world? Why didn't they come back when they knew he was up in library? I have no idea. He was throwing out grenades. That's got to be the dumbest way to lose a round. Oh my god. Oh, Alexi figures that one out. All right. After that, 2K entry, spray transfer from Nico. Really? Mamă, 3 viață sunt dacă l-am și pe muniție acum 5 la 3. That's an interesting strategy. Ultimul buy pentru G2. Dacă iau runda asta NaVI, 5-3, 5-4, e o șansă, cum zic. 5-6, zi, hai, luăm așa. S-au schimbat, nu dau seama, l-au trimis pe GL în A, că era low și să nu vin între B. Ok, că imediat de obicei era aici, hai să vedem. Everything's different from G2 on Inferno. And then the most G2 round ever happens. E bine dacă se duc B. Oh man. Că sunt jucătorii cu HP acolo. Dar ce au de căra, n-au nimic. Ba da. Smoke, molo, hep, să spargă Mihai flash pentru Alexi. Un singur molotov, deci nu poate să-l bage la balaun cu Alexi. Moments like that, the G2 social media is actually better than the Alexi main să dea team. molotov să-și dea smoke între să-i dea flash Mihai. Să vedem dacă iau ăștia info pe A. Dar nu cred că GL e low. Pe beat îl țin ocupat acolo cu smoke-ul și cu molotov pe care le cară Nexa. Intră doar 3 aici, 2 la 3, hai să vedem. Remember that round now, and maybe we have to talk about it in the 24th. Alexi B backside, he's got a smoke to play behind. Good spam damage here from EMAP, pulls Hunter out. Suddenly the trade left. Ai, ce ghinion, o secundă, mai repede flash-ul. Mamă, uite-l pe Nexa in between everyone's been spotted. Iată în cap, 10 viață. Finishes off the little left of JL. Boost on CT. Bomb down at 10 seconds. Player backside gets traded. And now all that's left is Nexa. He doesn't have the time. Bravo, Mihai, ai omorât unul prin smoke, ai stat în viață, stai mai omorât unul, s-a băgat bine și beat. 1 viață Nexa, armă salvată, dar o să cumpere acum, cred. O să cumpere acum, gen. O să aibă AK, 2 jucători cu Galil și numai... Bine, mai bine acolo mă rog pe Nexa, mult mai bine, că poate făceau direct eco, dar e bine și așa. Mi se pare că n-aveau jucători cu echipă demonstrați la tier 1, da, nu, dar asta am zis, frate, gen, asta am și zis. Asta am și zis. Nu e o echipă cu jucători demonstrați la tier 1, adică ai luat jucători care jucau bine la tier 2, carry la echipele lor, sau... El nu se părea prea full carry, dar el juca bine pozițiile pe care le juca, că n-are poziții de star player neapărat el. Dar nu sunt demonstrați la tier 1. No joke, gen, nu mi se pare că chiar așa e, adică nu e vreo ceva. Where's the backside player at? Pe lângă că i-ai luat gen cumva și cât timingul ăsta, dar să vedem, trebuie să le acordăm timp, frate, trebuie să le acordăm timp. Poate, adică încep să joace din ce în ce mai bine. Au o echipă relativ tânără, acum să vedem dacă au încredere în continuare NaVI în proiect după Major, pentru că până la Major e evident că nu o să facă schimbări. Până la Major au... Deci la Major o să ne dăm seama de apogeu echipei dacă joacă sau dacă nu joacă. Din hărți, tot ce trebuie, nivel și așa, pentru că Wonderful să aibă deja 2-3 luni, plus Râmărâș jucat, dacă se califică la Râmărâș. Râmărâș jucat cu Katowice, cu IM Katowice, care la începutul anului și cu un Blast, deci deja
vorbim de 5 concursuri la tier 1. Da, bă, GL, bravo. Adică deja vorbim de astea și la major care se termină în martie, începe martie, se termină în aprilie, atunci o să vedem exact. Și probabil după major o să vedem realist vorbim dacă o să continue cu proiectul ăsta. And JL, right there for the duel, hangs on for dear life, 19 health, and he puts down his smoke. Hunter stuck between them. Do they just try to continue this acolo unde a press stat la unghiul la into gel, e un angle în care ăla dacă face strafe pentru CT, se cam vede corpul, știi? Cam poți să nu te aștepți să stea în mijloc hărții, adică următorul strafe pe care le faci când vii din banană, faci strafe CT, după care nu prea te aștepți să fie în fața site-ului, faci direct pentru Reine, știi? Și ai upper handle. În CSGO nu mi se pare neapărat cea mai bună chestie pe care poți, în CS2, nu mi se pare neapărat cea mai bună chestie pe care poți să JL needs to keep fragging, but he's low on HP. Întoarce-te, Wonderful, Will they read întoarce-te. the double quad? I think they could still. They cross over without the CT smoke. Molly now. That's 2 and Kid. This is going to unravel No it. smoke. And they have the headshot position. He tried to take time. Oh, that's a mistake. Yeah. Then the smoke comes in, denies Wonderful his angle. G2 figured it out. I think JL needed to fight the cross. Oh, ce gol perfect! Obviously he wanted to. Ce șustă bună, nu se așteptau aici de buni, nici se mai uitau, dar cumva cum n-au omorât ăla niciunul din molotov, dar se aude, mă, incredibil. Was to try to get a kill and die at the same time. Mamă, ce șustă bună, incredibil. They molly it just for JL, and then they și find Wonderful Alexi, era right? They atât de don't molly aproape it aici. if JL dies. S-a uitat fix în arcadă, trebuia să-i lase pe aia acolo în agent, să-i lase în pace aia, ele veneau din arcadă, maluco. Aveau ese acolo, omorau 1-2 și făceau retake cu 3 oameni. 3 la 1, 3 la 2. Yeah, that's Asta cu Wonderful aici, nu i-a ajutat nici pe aia, nici pe aia aici, de bun, incredibil. after that. Eu am răbdare să le explic oamenilor la mână, pentru că nu toți urmăresc atât de mult timp, nu cunosc perspectiva asta de jucător. Și le explic, frate, ce vrea să înțeleagă bine. Eu văd pe ăștia care sunt hater gratuiți și intră doar așa, gen să... Eu înțeleg, dar ce să explic, frate, că așa am avut răbdare de fiecare dată și când am făcut primele calificări, dar nu știa lumea să se joace pe Facebook, să-și facă cons așa. Și dădea, erau din 256 de meciuri în prima rundă, erau 100 fără fate că nu intrau. Gen, trebuie să ai constant răbdare, frate, că dacă n-are nimeni răbdare, hai să nu mai avea răbdare niciunul cu niciunul și aia, ne jurăm toți și gata. Intră unul, n-are o părere ca mea, nu-i mai explic nimic, că iau și iau direct morți familie. Ce sens are, adică explici o dată, de 2 ori, vezi dacă e același băiat care o ține pe lui și așa, îi mai dai un hide, un timeout. Great grenade damage here. Nice. Oh, no. Alexi. He just pops Nico and the peek out. Adevărat. Banana just like that. G2 după runda aia, pe Nicola a dat anista la full game. Within 10 seconds every single time, so now they actually had to pay for it. Bă, la ultimul meci pe care l-au avut G2 pe harta asta, au avut, mi se pare, au luat 8 runde pe Tero, gen, cu Face. Au luat 8 pe Tero cu Face, dacă mă așez. Acum, dacă iau runda asta, NaVI ar putea să-i bage într-un 6-6 și ar fi bine. But this one looks bleak. Mai au. So unlike last round when G2 can just skate right by, they're gonna have to do it blind. Flash for Alexi, finds him. Ooh, Monacy knows where he's at. An interesting spot. Hey, good spam through the smoke, softening him up. Monacy traded though. JL's position now known to Hunter. And of course reinforcements inbound. JL just cred că mi-a dat 30 de bani, nu știu cât am. Cât mi-a dat chat aici? 26 de bani? 50 de bani, nu mai știu cât mi-a dat. Nu mai știu cât dolari ăștia argentini. Dau comentarii în primul încet. The best start to the round for NaVI from the perspective of utility. These two nades land 60 de bani? Regele, pe bune, ești nebun. Și unul care repete ce scria de pe HLTV. Da, eu încerc să le explic oameni de pe HLTV. Sunt în general oameni care nu cunosc atât de bine lucrurile și v-am explicat că o sursă bună, în primul rând sunt interviurile cu jucătorii, da, în al doilea rând sunt HLTV, confirmările alea și poate păreri de la anumiți analiști care nu sunt biased pe anumite chestii sau n-au hate pe anumiți jucători, știi, și declară doar așa ca să... Adică acolo ar trebui să vă uitați, nu pe HLTV. HLTV sunt full troll. De ăștia care pariază în continuu și care nu sunt neapărat cei mai adică nu sunt absolut deloc relevanți. Opa, aplicativ. A căzut în speak. Stai că după runda asta mă scodă pe mudă pe Discord. Așa, revenit. Salut. Nu cred, adică dacă se întoarce simplu la NaVI, nu cred că se mai întoarce neapărat în proiectul ăsta. Adică nu cred că l-au cumpărat, că pe Wonderful nu l-au împrumutat de la spot, l-au cumpărat. Adică eu cred că există șansa chiar să ducă la o altă echipă, să facă un super team de ăsta în care el să nu fie neapărat rifler. Eu așa văd viitorul lui, nu cred că se întoarce în echipă. Și dacă se întoarce în echipă,
Nu se știe cine va rămâne, pentru că depinde de ce o să vrea el, ce rol o să vrea, depinde de mai multe chestii. Probabil n-aveau și un performance coach, dacă nu e tot Blade chestia asta care o să zică, bă, merită să stea asta, nu asta, da, adică, înțelegi ce vreau să zic? There's the response back, and they don't have a flashbang to come through Arch side, but they do just use sheer numbers. m0NESY now hands on an M4. 35 seconds, but remember, wonderful, it's that B-site op. To CT spawn is so dangerous. Da, nu, chiar e marfă să ai și răbdare, dar trăim într-un moment în care lumea stă chestia asta dăm timpul de pe telefon pe care îl petrece pe TikTok și răbdarea e genul chestie care nu există. Și ar trebui să mă las de YouTube, nu după ce de ani de zile n-am făcut un cent. Mă rog, bani am făcut, da, am investit. A zice, bă, na. Zi părerea neavizată, de ascult. Te aud, frate, te aud. Te aud. Dacă am putea spune că există un jucător cel mai stabil pe turneu, sau nu cel mai stabil, un cuvânt mare din echipa asta, NaVI mi se pare băiatul ăla finlandez. Alexi? Da, mi se pare că da, și eu mă gândeam neapărat. Nu vreau să zic că cel mai slab, nu e un frumos peste, cel mai, nu știu, cu cel mai multe greșeli, dacă pot să zic asta. Face cel mai multe erori de-astea neforțate ca la tenis, gen le dai în fileu. Bă, nu știu, și mie până acum 2-3 concursuri făcea multe erori neforțate, dar mi se pare că alea primele 2-3 concursuri nu puteai să le judești, că oamenii aveau o hartă, 2 pregătite 3, adică acum uite, mi se pare că și GL și IME și-au ridicat nivelul amândoi, cum și concursul ăsta și concursul trecut, parcă GL așa că vine și la Sydney, adică ușor încep să prinde experiență. Dacă și Wonderful ăsta mai prinde un concurs 2 și prinde experiență și încep tot să joace bine, ok, nu sunt, că spunea cineva la un moment dat pe chat că nu au certified star player, corect? Dar dacă încep să joace, stai liniștit, ești nebun, că nici Mouse n-au certified star player și sunt finale și de alea sau așa, adică ușor o să... Uite-te, Mihai, l-a prins tranziție pozitivă. El le tragi copile. They can't give a farce like that. They had to be reorganized. Știu, frate, nu, dar nu mă refer că... Ce timing au avut aici? Eu nu mă refer că face greșeli de-astea pe care poate eu nu le văd. Te referi ca faza aia din smoke, gen când m-am omorât pe Nico? Da, chestii de-astea de moare creierul de nu... Și au mai fost și pe harta trecută pe Anubis, chestii de reacție, din chestii de-astea clare pe care le vede și un level 3 cum eu, sau level 4. Că și eu sunt IGL, frate, la bine la stack. Știu că e greu, dar mă refer că, nu știu, niște greșeli tehnice mai mult. Da, nu e nici the most gifted player, adică, na. Asta zic, mi se pare că se mai încalță cu aia, măcar că pe aia, la asta mă refer, la nu s-a lași arca, da? Aveau o chestie pregătită, mă, să-i așteptau să facă, gen, că n-au cărat ăștia nimic acum, gen, de ce au lăsat arcada? Ideea în felul următor, ei se așteptau acum, probabil, în situația în care, nu știu, a plecat Time, mi se pare, nu? Ei gen aveau cumva, luaseră controlul pe banana și se așteptau ca în momentul în care ăștia au pierdut banana să se bată poate pentru short, pentru ceva, adică planul era să lase arcada liberă. Au văzut că nu intră ăștia de aici, pop casă ceva și IME se întorcea. Uite timing. Uite, deci efectiv s-a uitat până în secunda în care mi se pare că vine Wonderful pe mid și ratează timing-ul, nu? Sau? A, nu, ține boilerul. Gen planul a fost cum ar veni, cred că să ia, ori să-i dea flash Mihai lui Beat, ori de fapt, cred că așa a fost, i-a dat Mihai flash sau? Nu, s-a băgat Beat peste la în casă, l-a omorât. Da, gen uite timing-ul, adică Mihai pleacă fix în momentul în care e un call bun, dar e și un pic de timing aici. Aia e, gen ți asum când faci genul ăsta de play-uri în care dacă intrau acasă, de exemplu, acum la timing-ul ăsta, îi spărgeau. Sau dacă îi vedea Mihai înainte. Când fix n-a plecat, că el a plecat gen pe shift și fix nu s-au băgat aia, n-ai ce să faci, asta este. A fost 7-5 și pentru NaVI și pe Anubis, parcă? Ce anume? A fost 7-5? Nu, 6-6 a fost acolo. Ah. Renault la Heroic Internațional, Kixani, Gălă, Siuș, Nerd, Sampaios, Maden și SoCoach. Bă, nu mi se pare rău Siuș, Nerd, Sampaios, Maden, practic ENS cu Igălă nou și Suș care totuși e S-tier player, adică așa ca la Heroic. Dar depinde foarte mult de fapt, ar trebui să se păstreze oarecum și sistemul, că s-au plecat coach-ul de la ENS odată cu Snappy. Nu n-a plecat, că e Zoni coach, nu, a rămas coach-ul, nu? Sau? Sau era și când era Snappy, mă? Nu mai știu. Chiar nu mai știu. TSS unde e? TSS nu este rămâne. Adică TSS, Zifon, Salazar, Dupri, toți ăștia 4 care stau acum la Heroic nu o să rămână la like. Gen, Zifon e înfrumutat de la Sprout oricum. Salazar e de la Academia lui Sprout sau de la nu știu de la ce echipă l-au luat pe Salazar ăsta, așa cred că e împrumutat.
Nu știu, habar n-am. Dupri e clar că Dupri se știe de el că a rămas până la sfârșitul anului. Dar nu mai știu Salazar ăsta unde l-au luat. De la Ecstatic? Da. Adică nu cred că e luat, cred că tot așa e împrumutat sau ceva, deci eu nu cred că l-au cumpărat neapărat. Team Liquid mi se par solizi, chiar sunt curios abia și să-i văd. Mi se pare că pe nice to watch. Chiar abia și să-i văd. Aveau nevoie și ei ăștia de o echipă care ar și putea să câștige trofee. Complexity sunt buni, dar nu mi se par niciodată contender la trofee cumva, nu știu, nu-i simt așa gravi. Toate că atât dacă l-au tras pe pe Simple, Sara nu cred că le interesează, bro. La ce bani are Simple în momentul de față, e cea mai mare entitate din Counter în momentul de față. A depășit pe Fallen, gen, bani extraordinar de mulți. Earnings-uri și toate alea nu interesează dacă și ia 2-3 luni de salariu sau așa. Consider că e posibil să-și ia salariu sau o parte doar pentru că face stream pentru NaVI. De fapt, faptul că face stream pentru NaVI mie mi-arată că el teoretic It was the 5-0 start from G2. Go. Stop moving. Stay clutch. Dacă vine simplu la loc de Cadian, nu cred. Nu le pe Cadian de la Heroic ca să îl înlocuiești. Nu cred. Nu știu. Trebuie, bă, repet, de simplu nu are sens că nu se știe nimic acum. Nici cred că nici el nu știe. Pentru că se pot ivi o grămadă de oportunități abia după, adică o să ivească multe oportunități după Major sau în perioada Major. Adică dau un exemplu, nu știu, să zicem că nu joacă bine Face la Major, da? Și joacă prost Brock. Îți dai seama că pleacă oferta la Simple, zice Simple, bă da, vreau să mă joc și aia e. S-a dus acolo, sniper, nu te aștepți niciodată în punctul în care acum e Brock și joacă. Dau un exemplu. Sau la altă echipă. Ai de unde să știi, deși în afară de Face... Mamă, ce bine se duc B acum. Scuze, m-am bărat în discuție. Da, e bine dacă... Dacă s-ar duce. Pare că se duc. Îi țin momentan să nu se bage. La C9, de exemplu, dar nu dau seama că... Ideea e că probabil ar vrea să joace iar ăia care erau ei pe electronicul, nu știu ce cu de-astea. Here to try to cut this off. Imma shoots, and they're working on this protocol already to come down mid. It's understood now what the setup is going to be. So let's see if they can still get away with the. They're wrapping him. Mamă, nimeni acolo. Oh, maybe he doesn't. What the hell? I thought for sure he would have seen this first person run by. Păi mai ține pe ăștia aici foarte bine. Da, e bine că ține, e bine că ține. Trebuie să joace Superlight. Ăștia dacă sacrifică un om să-l omoare pe ei, e bine. Can't manage the pressure, and all of a sudden the rest of his team have been surrounded here on Banana. Ima is actually very far off. Bravo, Sara! Și pe ăsta fără armură, bravo, Sara! Regele! Ar fi și că la Vitality? N-ar fi, uite, gen, nici la Vitality dacă nu joacă unul din... Nu știu, bă, cine nu că ești la Vitality? Dacă cumva nu joacă unul bine și să vină hibrid, pentru eforturile depuse de către tine și Andu, plus când veniți în Bavaria să vedeți castelul Disney, dă un semn, te ajut cu tot ce ai nevoie. Nu ne fiți toate cu niște bilete la euro, adică mersi frumos, frate, mersi frumos! O bere bavareză cu Bernat Vurci. O bere bavareză și niște pile acolo să vedeți și intrăște pe un stadion pe spate. Ne pup, Dando, să rămână, mersi frumos. Bă, da, mi se pare că gen... Lui Dando. Mi se pare gen prost că am văzut asta, nu mai știu la ce m-am uitat ieri, mă, Inferno, la fel. Cine naiba a făcut pic, tot așa te-a omorât unul în pantă. Mi se pare că gen, sunt super careless Tero momentan, gen nu s-au obișnuit cu faptul că, bă frate, gen pe harta asta, dacă face pic Tero, dacă face pic CT-ul acolo și nu ești primul sau al doilea spawn, te omoară, ești de bun, nu știu cum, așa e, gen, apucă să te vadă. Că nu e rău, dar ideea e că nici nu poate să bată acolo, că stă vărmi Huxi, cu o singură chestie, cu flash. No, nothing. They can't dislodge him. They can't kill him. They can't chase him. Exact și-a dat seama că sunt trei acolo. Mamă, ce soartă, Nico. Bravo, bă, Mihai, bravo, excelent. Întorc ce fac? Oh, they don't continue forward. Oh, they're going to keep the rotations off. That'll allow for Wonderful and the bomb to work its way up short instead. Now Nexa is in the bomb site. It has yet to be cleared. Bravo. No, e 4 aici, gen, o să-l verifice bit.
Protocolul este între out cu double pick, vedeți? Bravo, nice, bun. Nice, Miha! Mamă, grea rău runda asta când a făcut Monesi fragul ăla și erau 3 pe acolo, dacă se pierdea un duel, un exchange acolo era groasă. Așa rămâne Digo, auzi, rămâne Nico cu un Deagle, 7-7, fac eco curat, 8-7 NaVI, se joacă harta asta, haide mă! Hai băieții, că e GG, la 5-0 era GG, acum poate dacă se face 8-7 pentru NaVI, mai speră lumea. Noul jucător de la G2, Diego. Digo. You have lots of ways to win. It's very hard to. Bă, la Simple e un cumul de factori, bine. Eu cred că e așa un pic din, poate nu era, nu se simțea atât de, nu se simțea poate atât de confident în echipă. Nu știu dacă ăsta e, nu știu procentele, zic, dar așa văd eu lucrurile. N-am vorbit cu Mihai despre chestia asta, e doar părerea mea neavizată. Cum îi zice, cu problemele cu războiul, cu alea probabil pe care sunt multe chestii pe care n-am apucat să și le rezolve jucându-se în continuu la concursuri. Și faptul că sniperul nu mai e atât de puternic în jocul ăsta, plus jocul nou, adică sunt niște chestii, adică și joc nou, și sniperul nu mai e atât de bun, adică na, dar în același timp, na. Și cred că sunt mai multe chestii, ai zis, bă, mai bine iau o pauză 6 luni, nu e ca și cum astea sunt cele mai relevante luni pentru joc. Că primele 6 luni, dacă mâine vine un update și schimbă meta-ul, a terminat. Înțelegi? Adică... Dacă îi trăgeai Monesi, plecau niște înjurături, sincer, mă puneam pe mut. N-a apucat nici să tragă. Avea nade acolo. Mai dă un flash. Merge mă să fie bărbosul mă, frate, merge mă să fie bărbosul cu noi. Hai că prea ai avut baftă Nico ăsta, timing-ul perfect, ești nebun mai... Oh. My god. T2000, there it is. Ăștia nu mai au armuri acum. O să meargă. Cred că și-a dat seama că-s doi aici. They're like, do we really run from this P2000 or? You're afraid of a Hooksy P2000. That second peak. Vezi că au omorât unul la B, Monesi. Hai, joacă și tu save runda asta, că e groasă, mâncați. Merge așa, e bine. Oh, dar au luat ăștia AK. Merge, hai, n-are nimic. Nu mai pierdeți voi arme acum, că n-avem mai un bai acum. Ce faci, mă, frate? Cine faci, mă, frate? Nu, știți de ce a făcut asta? Cred că să vadă Mihai bomba de acolo. Nothing more from the SMG. And Monacy. Ce poziție asta, doamne, la mesteacă? Low health for the entire la nu cu bătrân. O să plece și Mihai din partea asta de aici. Dar o să mai rămân un pic la bombă și o să plece și el care cea mai multă viață. Ideea e că acum îți dă bomba de mage până pe aici, ești nebun. Până pe aici, de-aia pleacă ăștia până în bază. Vezi? Mai stă un pic Mihai, vede că nu vine, știe că probabil are drept și pleacă și el să nu știe aici, dar gen îți dă de meci mult și ăștia acum au 1 viață. Eu cred că, mă rog, cred că era mai bine să fi plantat undeva. Mergi și plantul ăsta. Așa s-a anunțat voi acolo la mesteacă. Și acolo la obra lucrului văd. Și acolo în site la B să scrieți, să anunțați după statuie. Băi, frate. Eu pup cute azi, mersi frumos de follow. Vă pup voi. Și 2200 de like-uri, let's go. Let's go, ne ducem în 2500. Dacă e de treabă la... Minus 10 și pe ăla e mești, n-am văzut unde a murit, dar, adică unde a murit, unde a dat de mești bomba, dar chiar dă multe mești pe Inferno. De-aia și-au luat tălpășițele amândoi beats și cu cine mai era pe acolo lua. Ăla, s-au dus direct, ai în bază ăla. Ha, băieți, salut! Au direct, salut și au plecat. S-a întâmplat cea pe mine de acolo, dar am să Alex în viață. Cam bonus round pentru NaVI asta, sincer, că nu prea așa gen Galil, Mac. Ooh. We made noise. Molly on him. JL. Ai mă, s-a stins molotovul și cumva, dar cum ajunge ăsta în colț aici? But it can't pop. Smoke all over, instant. Mai au așa multe, mai au un singur smoke aici, era multe rău de doi. It's interesting how Hooksy didn't start shooting right away. It's like this almost this fear that if you start shooting and someone sees where it's coming from, you're dead, not them. Wonderful didn't shoot when he was blinded. Nico just toying with him. Nico să joacă B, el așa? Da. Dar el nu e iglă? E lurker el. Dar asta gen face de când e CSGO, e gen ultimul care pleacă, care se rotește, gen se bazează foarte mult pe game sensul lui, adică face play-uri la B acolo, se mai bate singur, mai ține presiune, mai sunt multe chestii pe care le face și boost. Da, dar nu cred că se bate Nico ăsta. Oh.
Obviously, Nico hears Mamă, all vin of 2 this. direct acum. That's going to force the rotate out from Hunter and Hooksy. CT smoke, of course. You could go for an immediate boost if you're the rotators. The fact that Nico gets even more damage in before the commitment comes out, it bodes very well for the defense. Jesus. Sure enough, drawn into the meat grinder. Vrea să mai moare măcar 1-2 acum. La 5 în viață e groasă un pic. Alex n-are nici șansă de la începutul rundei. Măcar ține AWP-ul. Ține AWP-ul, îi dă Galilul. O să aibă mai și NaVI, dar era bine să moare măcar 1-2 acum, să ține situația aia de reset, de eco după ce ia o rundă. Acum ăștia 5 în viață, orice save înseamnă baie instant. Da, s-a făcut un pic troll la boost acolo, dar nu cred că îl vedeau oricum și dacă făceau boost, uite, nu-l vedeau. Nu-l vedeau, dar cred că planul era să vadă peste boost, peste smoke și gen să se bage pe lângă smoke cumva, cred că asta era planul. N-are nimic, unlucky. Da. Cred că planul era să vadă peste smoke, și era asta cred că planificau. Chiar a fost ultima cu prietenii pe tine, frate? Da. Pentru că s-au făcut niște comentarii urâte și nu mai particip. Bine, frate, alături de tine voi lua și această decizie. Credeam că este o cupă for fun, nu să ne aruncăm așa, nu știu. Mă rog, n-are sens. Been seeing that lately. People struggling to get on top of each other's heads. I think so. Could we run the replay? Mai ceva de situația la Lau, am zis la Lau, în momentul de față echipa pare licuită. Hai că e tehnică, e pauză tehnică, să vă zic, vă deschid un notepad să vă explic. Deci, a zis Cârâlă ăla care e cel mai mare streamer din Franța, Cârâlă e unul de are păr creț așa afro. E genial, dar are părul afro, nu știu, așa e el, mă rog, Cârâlă așa-l cheamă. Și a zis așa că noua echipă e în felul următor, deci prima dată l-au ținut doar pe Boros în echipă, da, după care i-au adus așa, l-au adus plus Zoni Coach, plus Lars ăla care nu știu, e manager ceva, dar că e combo, șmecherie, talent, toată lumea laudă combo ăla, adică și Nico a zis că dacă se ducea la Falcon se ducea pentru Zonic și pentru Lars. După care l-au adus pe Snappy care e fost igălă de la ENS, da? Fost igălă ENS, încă n-au anunțat oficial, mi se pare chestia asta, dar e lecuită deja toată treaba. Fost igălă ENS, după care mai e Magis care e ex-Astralis / Vitality, da? Adică coach, manager sau performance coach, nu știu ce Lars ăla. Snappy și Magis S-tier toți. Și astea erau ăștia 3. După care au vrut să-l ia pe Shiro, n-am venit Shiro, s-a dus la Spirit. Au mai refuzat Xantares, din ce am văzut pe leak-uri pe internet, Sampaius. Și dacă au refuzat ăștia, l-au păstrat pe MHL și pe Launix. Gen, și asta e echipa în momentul de față. Boros, Lau, MHL, Magis și Snappy. Asta e echipa lui... Așa pare, acum că m-a întâmplat ceva între timp. Dar asta a zis Cârâlă ăla pe Twitter. Și gen, cred că știe ceva pe acolo, că pare că are legături cu băieții aia. Sunt 4.000 de oameni și avem 3.000 de like-uri. E greu să facem 3.000 de like-uri acum, dar nu e mental coach Lars, da, că e foarte important pentru echipe și cumva zici și Nico că l-apreciază super mult și pe el și pe Zonic, adică na. Câte runde e când joacă Mihai Galilul sau Arjana? I mean, they opened the skybox, but damn man, they made these buildings really tall as well. Mai au 4 nade-uri ăștia, bă. Flash over apartments for the alt bulk peak. Yeah, that's true. Should be bylaws. The damn zoning in this place. Right? They're building too high. You only get sunlight until 2 p.m. Bit scouring the A site, man. It's weak balcony defense from G2 right now. Mă, ăia sunt doi înșor dacă stă, nu are cum să bagă. E bit singur acolo niciodată. Ăla e bun mental coach, la NaVI nu e ce trebuie? Păi stai mă că mental coach nu vine un băiat să zice hei, nu mai fi supărat și gata. E mental coach-ul și în general pentru a rezolva probleme mentale, exact ca și cele fizice, necesită exercițiu, nu exercițiu fizic, ci exercițiu mental. Prin care îți creezi anumite... Îmi scapă acum termenul. Acțiuni de-astea mici repetate, prin care... Automatisme așa, prin care treci peste anumite chestii. Timing. Bun. 3 la 3, bun. Bă, 7 secunde. He's gonna try to swing this. Bravo, bitch! Bit's headshots are superb. What? De ce nu mă moare și pe ăsta? Suddenly, NaVI breakthrough. Down to the wire. Eu moare Germo.
Bravo. L-a auzit, cred că și... Nu l-a auzit pe Huxi. Bă, mă enervează că e un bug acum și nu-mi dau seama ce aud jucători. The flash of fire that landed in front of Hunter completely obfuscated his vision. Bravo. Au bani și ăștia, dar e bine să mai scoată din armă. They could have died when he swung as he threw that volley at him. It was just such a big explosion right in front of him. Cât bulam pe NaVI, nu pot să cred. The setup actually looks pretty good because they had a high-low setup on mid plus Hunter close by, but they dealt with both of those really important threats, only letting them get 2 kills. I'm not too worried about this if I'm G2 in terms of what went wrong that round because they had the people in the right place. Uite, ultimul bai aici for that attack. It wasn't a Hall pop, which, like you pointed out, would have been very strong versus that setup. Instead, it was a lane take, which pentru runda asta, vă rog. Yeah, lane take, which ai cu inimă și speranță mică. And they still couldn't stop it. Dacă pierd NaVI, azi o să mai joace, sunt sferturi de finală. Cine pierde aici e sal. They've still got work to do. E sal. Au, ăștia multe și pe counter. Nu știu dacă știu NaVI neapărat cu toate, dar... Ai zis-o de inimă cu speranță, frate? Da, frate. Hai, băi, frate, băi. O, 3B, nu știu dacă își dau seama de chestia asta. Nu prea mai am smoke-uri, bă, mai am singur smoke. Mai am un singur smoke. Vrei wasn't too far off, but doesn't get what he was looking for. They're waiting for the boost behind the wall. Keeping Monacy here on his own. They just completely left the kid. L-au lăsat singur aici. Going for the 4-player da, se duc și ăștia, bă. confidence in this call. Yeah, I mean, he has an op to play with, and I think too often NaVI pretend to take things. Yeah, they just pretended to hit the B side. Monacy did not fall all the way back. Setup și în arcadă și în alea. Huxi believes in his own call. And Nico leading back. Starting to get frisky towards mid. It's down to the 25-second mark again. Short peek from Hunter. This time dedicated player watching Balk. So Bit's job will be infinitely more difficult. They do not have time to leave. They have to hit the A play. Huxi has allowed them out. Swing. He waits and he waits and he strikes down the offer just as Nico catches Bit. This time the adaptation perfect. Yeah. Huxi's call in response only one Bun round read later. ăsta, n-ai ce. Bun read. Ready for the same hit again. Și-au eco n-avea It comes through. It doesn't look better this time around. Monacy playing on the B site is fine. Again, if you pretend to try to push someone back, then you better hope that they leave. Because if you don't, then it's full information for the other team. They did have one opper back on the B site. They never actually turned the corner. They didn't actually smoke front sight to obfuscate his vision or force a rotation știu ăștia între ei, îți dai seama, dar bine, G2 ăștia în general au read-uri bune acum, adică l-au lăsat pe muniție la... Au avut încredere, el a fost gamble, dar buni oricum, știu gen și pe NaVI mai ocupă B-ul după se întorc chiar pe mid și de-astea și i-au prins acum, n-ai văzut ce bine erau. Au făcut regression după ce au luat ei mid-ul cu un flash, l-au prins pe Mihai în colț acolo, n-avea ce să facă, n-avea cum să se ascundă de picul din short. Și de acolo s-a la bala moc. Bă, runda asta, dacă omoară 2 NaVI, e talentul de pe lumea, ți-a văzut. 2, dacă omoară 2 runda asta, e bomboană, dar e greu. Dai mă tu francez ăsta? Da, un pic. Pic de discuții. Parcă vorbește Alexis sau? Poate să pun chiar și o pauză runda următoare. Regal ce se mai aude, își reconstruiesc echipa UG, încă nu știu pe cine au luat. Și cu cu regale parcă făceau prag cu niște băieți, dar nu mai țin minte exact cine și cum. Băi frate, pune-le bă într-un pahar bă cu apă minerală peste. A, bă, să-ți trăiască ție. Adevărat, urât asta. A, bă, frate, bă. Minus gel. E back to game Legion? Cum adică are concursul ăsta rating exact ca Nico. Luminți, e 1.15, e cel mai bun concurs al lui până acum. Got a stalemate here. 3 rounds down to 30 seconds. So, can only imagine. Hunter mi s-a părut că a fost gunoi, de exemplu, meciul ăsta, overall. În afară de o rundă, mi s-a părut gunoi per total și e jucător 3 ani la rând top 20. N-a zis nimeni nimic de Hunter. I think they need to think about B-side more. Okay. Well, this one's just gonna get crunched. It was always coming. Bun. Huxi 3K. As we said, pad those stats, boss man. 16 kills. E ok, să stai și mai bine, dar de runda asta n-avea acum și o să aibă un bai mai prost. G2 și ok. Mai ok. If you don't do something out of spawn, Nexus Skit-o fi cu regali și Heavy God, asta e practicul UG. Nu știu pe Heavy God. De Nexus l-am auzit.
and taking the actual A site, but they have to push them out of Trebuie unul să brackets. tragă la ea If acolo, they că feel gen like they n-au can do that because în they rest had așa G2 role flash player și retake chestii mid, și așa, să vedem. then they're taking a lot of time to Din păcate nu terminăm so 15 pe meciul they ăsta can cu try to push them G2. out of brackets and then Nu, dar oricum use that peste to go back 1-10, to B. indiferent ce se întâmplă și care deja 10 cu 9 get a sau nu știu cât rotation avea. off the B site, get A făcut 1-15 Nico și harta alone, trecută. or have Monacy alone again and try to hit it. Deci na. Or they try something they haven't tried yet. Și se vede ceva de sound la OG, aia. Probabil că e prietenul lui și se joacă pe regal cu el, dar nu o să intre sound la OG. That's also a call that takes Ce mă, nu e a bit lume more de aici time de to pe chat talk care a through. băut It vin roșu requires cu a apă bit more minerală o time to dată în do. You don't viață? do that 30 seconds, do that, 45 plus. Bă, am băut, dar de ăla de țară, But cred. it's something Păi new da, they vin haven't roșu de tried. țară, că nu roșu de ăla de If you ask friptură. me, it's Vin not gonna roșu be de like țară, Ce, frate, mă? cu apă minerală. It can be Până Hulk, să it can be descoperi vinul Dark, roșu it de can ăsta be la a sticlă B așa, split. vinul nu exista, vin alb, roșu, rozet, tot, la tot, te dai și direct ce ai. Dar puneai suc? Fii sincer. Nu, n-am băut niciodată cu suc. Frate, din Vrancea, e păcat să bei cu suc. E urât. Ne seamănă multe chestii. Oh, uite și ăsta ce-au făcut. Wow. Uite ce și ăsta le-au făcut, bă. Bit's concerned about it, just took a glance behind him, but I mean, maybe he just falls back actually if he's not going to go peek over this. Oh my god. Oh, timing missed, but he gets ult. Oh, did he get spotted? No, he didn't. Ba da, l-a văzut, bravo, bă, Dumnezeu român, bravo, adică NaVI. He didn't make the play for as long as he did. Wow. Doamne ajută, bă, ce grea a fost asta acum, dacă se băga așa Hunter în spatele lui, era sal, știa pe toți. A dat smoke de aici, bit care pică în arcadă. Cred că l-am arătat și pe clipul ăsta, mi se pare. Ia vezi, smoke-ul gap. Mamă, singur Nico la B și fără nimic. They pop open the smoke, they figure him out. Bravo, nice. One down, but Wonderful's got the trade immediately. Da, fac save ăștia acum. And they should Și be cumpără concerned runda about another următoare. defender, but there's just Să facă nobody save, here. să facă save acum. Desperation here from Hooksy. Oh, pretty significant damage on one, but it's such an easy invitation to go into NaVI nu the puteau să save. intre rush în site acum după ce l-au omorât pe Nico, pentru că se gândeau că mai e unul. Ei făceau strafe-uri pentru ăla acum, gen de-aia stăteau în poziția acolo. No idea where. But he just missed the timing on Bit. Aveam ce idee că e singur. There was some kind of read, right? That Bit was gonna walk up by him and he had a perfect angle, then he could escape through Nu that știu când se va same anunța smoke. echipa lui Falcons, to be honest, dar cred că următorul concurs la care se joace o să fie calificare de la Major. 8 ianuarie. Deci am luat drepturile la ambele majoruri. Și la asta din Danemarca și la ala din Shanghai. Am cumpărat drepturile, să vă zic, de sume și chestii, dar după ce trece contractul, adică planul, asta ambele majoruri anul ăsta și calificările la asta din Danemarca. Anul ambele ăsta anul ăsta, da. Cum anul ăsta? Suntem în decembrie. Anul următor, mă rog, 2024. Să zic în 2025 cum ar fi, mă rog, la început, nu contează. Dar calificările încep 8 ianuarie, o să fie 8 ianuarie primul open call, 10 al următorul, pe 12 al treilea, pe 14 al patrulea cum ar veni. Așa o să fie calificările. Și acolo cred că o să vedem pe Falcons prima dată. După care, dacă mai reușesc ei să primească invite-uri sau... Na, hai zici că la un Gamer Seat și asigură invitații, că dacă se face la un Gamer Seat, cred că o să mai facă, că bag Arabia bani în orice. Ei, având susținere arabă, da, clar o să primească invite, dar în rest nu sunt parteneri SL, e mai complicat să îi vedem la evenimente astea mari. Chiar dacă au 2 jucători STR în echipă momentan. Cu cine treci la coală, încă nu m-am gândit cu cine îmi fac echipa la Major. Dar vreau să-mi fac un hood de la, că dacă fac spectate, nu se văd jucătorii pe care mă uit și e ciudat să te uiți la un meci la care nu vezi scor și de-astea, știi? Și o să-mi pregătesc un hood de la, să mă învețe cineva să mi-l bag, astfel încât să, când ne uităm la, după ce o să pierde la calificare la Major, să putem să ne uităm la echipele din România, că o să avem echipe din România, vă dați seama. Gen, sau români, sau... O să fie o grămadă de echipe. Și avem în continuare echipe, adică Vista Riders, Game Legion, OG. Got his line. Gives it up. Iar lasă pe ăsta singur aici, mă? Da, păi ăsta e planul, îți dai seama. Not worried about that T side option. That natives. E bine, e bine. Dar e mult mai rău. Dar e mult mai rău. But you know what? Look at this. Late smoke, down to 30 seconds now before that comes up, and Monacy still has full vision. Ți-ai multă And they want to just disrespect this. The flash isn't good. Nope. Monacy. They aren't even committing behind this. They wanted to just get that kill, hopefully. They have been able to flush him back at 40 seconds. 4 players on A still. Ready to go, ready to press this. Nexa in the pit. Last time picks up the kill towards Bit out of apartments. No nades now, only Hooksy, one flash. Hiding in the corner with another teammate on site.
They could very well hold this. There's the response back from Hunter. It gets a little squirrely. Peek out from Pit only. A little damage, nothing more. Massive moment from Hunter with 3 kills on the play. Monacy and Nico versus Pit. The talent is stacked in this 2v1. And with that smoke towards Moto, he gives himself room to work, getting off at the site. And buying a little time. That bomb plant in the heart of the bomb site. Monacy and Nico shoulder to shoulder, starting to press up. Nico's head almost there for the taking. Bit does catch one in the backside. That's Monacy out of it. He doesn't know where Nico's at. Now he does. Dives away. Nico's got the kill. The clock from Bit in the 1v2 versus the stars of G2. Did he have to hit that? Yeah, I think he had to get that kill. Ce le faci, copile? No ammo left in his primary weapon and didn't spot Nico, even though both of them pushed just through that smoke. Mama, am ghițit în save, Nico. Oh my god, they even before they have 4 on A. And when you said squirrely, I was looking at players spray transferring to people that didn't exist. Dar a avut armură de cap? Nexa getting 1 kill from Pit, Hunter getting 3. Deci de asta, nu înțelegeam. Mamă. Chip și amotră. Well done, Balera. Ca pauza de la G2, vezi că au eco runda asta acum. Au eco gen și dacă fac eco curat și nu forțează, joacă la egal, dacă fac și cred că fac eco acum, nu ce să facă. I like that smoke Bit gave himself to work with as well. Hai, Doamne ajută, bă. Yeah, for sure. Yeah, you can jump up Uitați-vă și on astăzi Mițache, Mihai pe chat, incredibil. Nu pot both CTs on the approach, but Dumnezeu, da, fac eco gen. they really get caught by that. Și gen o să facă eco destul de armuri și fără de astea și mai au un pistol și așa ca să aibă bai bun runda următoare. Ar fi putut să și cumpere aici gen cumva, dar... Asta, Dumnezeu ce astăzi. Bine că n-am pus chat-ul pe ecran. They had that 12th round in regulation back on Anubis, weren't able to close the map, lose it in OT. Will they be facing a similar situation? Couple grenades, all G2 have to o să dea work ăștia with. 700 de smoke-uri la B aici. It would take something insane. Bă, o să dureze un pic, mă țipă la voi, o să dureze un pic runda asta. So Bit steps up in map 2 of this series in a very important clutch. Oare același sentiment ca lui Nitsake? And I don't want to remind everybody, but I have to. G2 let Alexi get that defuse. Yep. Yes, they did. Tough pill to swallow. Even said we might have to talk about this at round 24. Nitsake, o fi fost Jax de făcut secundar? Cum ar fi? Mamă, ce mi-a dat acum brain damage să fost Jax de făcut secundar. Doamne ferește. Da, frate, eu am fost după contul de hate. Salut! Am fost eu după... Așa, mă, frate, te chem aici să comentăm împreună să mă dai de gol. Mersi, e frumos, frate, nu, că nu face nicăieri. Nu, că mi-ai scris și mie pe live după nu face nicăieri, ți-am și dat mesaj pe WhatsApp să nu zici asta. Nu face nicăieri. Întâmplă, doamne, a căzut. Bă! Las Kevin și-a revenit. There's 5-7. Looking to slip into Moto. Emes turned his back to this. He actually has the timing now. He's got a kill or two in hand. Yes. Incredibil. Bravo, las Kevin. Didn't see Alexi. Nu contează. That could have been a double. Yeah, that was very scary. And then he could have grabbed the gun, and then who knows what. But yes, sight secured by Alexi. Very important trade frag right there. He could slip away with an AK. E live de X2. Ba da, mă, era gen. E, bă, e Full HD, nu e 3, 4, 5 secunde maxim. Era mai mult. Era vreo 10 secunde așa. 10, 15 secunde, cam așa, da. Bravo, bă. Da, uite acum, cam 12-13 secunde overall. Eram în spate. S-a adunat n-am cât de mult la meciul ăsta. Cât îi vezi pe Falcons dacă nu e care să nu știu, n-am ce idee. Sunt multe pe bune care... Electronic left, but Bit has definitely been the one who everyone's been the most worried about communication-wise coming into an international lineup. So he's been given some time to get used to things, and
I mean, I saw him pass a test. Mi pare că din concursul ăsta NaVI demonstrează constant chestii gen la modul și care vin după comeback-uri. N-arată continuare că aruncă runde ca la balamuc de astea. Hai cu spamul, băi! Hai cu spamul, băi! Cu inimă și speranță, băi! Lexicon for this game. Inimă cu speranță, NaVI, emoji... Nu știu, mai scrie, hai să fie un spam continuu, 2 runde. Ce 2 runde, mă, că după runda asta gata. Been a nice slow burn out of NaVI. Couple of stressful rounds down to 20 seconds or so. Am eu emoții la runda asta. E, pe server, sincer, la genul ăsta de runde nu ai așa de multe emoții. E joci ce ai, adică ai emoții la clutch-uri în rundele astea și așa, dar generezi, joci de treabă. Dar când te uiți, te sparge psihic, ești nebun. Next is looking for a good round here. Again, big shoes to fill in this position, CT side. Gun out. Îi tragi? Bit. Honestly, careful. Oh, peeks into it. Takes Bit out of apartments, and I mean that opens a door for Nexa to slide in. So Alexi has to take the responsibility that Bit had. Fii atent că intră 3 din casă. They're going to go 2 into apartments. Mai așteptăm un pic, poate pleacă muniții, nu an emphasis out of the apartments. I don't know if we've had this so many numbers. He hasn't fallen off. Just said he could smoke right now. Oh my god, they run out. Oh my god, Nexa, how does he survive that? Team kills a Hunter. Oh no! But now it's 2v4. Hunter slides by, and again, Hunter in the pocket of this A site has saved them more than once now. Been a monster. Even if he makes that a little sketchy, the fact that Nexa doesn't die to the first player, Wonderful's got a little positioning still to work with. He's got the time to pull this off, but does he have the skills? A shot towards short as he pieces together the positioning. And another smoke to deny line of sight, but he peeks before it pops. He gets dropped. And G2 one away from overtime again. Hunter, look, kill your teammate if you kill everyone else too, right? Yeah, all good. Shoot them all. Yeah, and Nexa gets a little lucky there with the timing. That was a tricky call from Alexi because after Bit dies, like you said, he's the most obvious person to be alone up in halls. Sliding off, man. Yeah, it was unfortunate that he goes past. Like, unlucky or bad. Nu știu, dezactivează sunetele alea de la chat. A huge mistake that they couldn't afford to make. Notification. One thing is for Nexa, he doesn't move from top Belk when he could have dropped into pit. They probably thought he went big pit, but he's playing in mini, and they're going to have to trade him down there. All right, so here we are, round 24. Gata. Find out if this game is still on. Opponent. User joined your channel. Really no call User left your channel. Careful. JL not afraid to tango on banana right now. Din greșeală, mă. If we don't get timing, we're going to win. După 3 secunde. But NaVI have been doing a great job of finding them. Big if. JL's had a solid map. Lots of impactful kills despite being negative. That's a big pack of NaVI's players. They hear all this presence. Flashbang from Nico. HOTSTEPPER takes the peak. Nothing there for now. Last time they worked back from banana like this, we had that excellent call out of HOTSTEPPER to go stack 4 players A site preemptively. They have to rearrange. This time he waits. There was some power behind that punch. I think they were ready to exec on an in-between timing. They have given up map control, conceded it. Hunter is ready to leave the A site. Starting to peel away. Yeah, they're starting to think this is for sure going to be B. HOTSTEPPER down to a frag grenade. Nico just leaning back in the site, waiting to hit his headshots as he tends to. A well-timed nade here could make his job so much easier. It could open up the smoke. No rotation here yet. Hunter scrambles, but HOTSTEPPER, he gets a kill through the smoke. Waiting for a flash. It'll certainly help. Bit actually changing positions, and HOTSTEPPER slides through the site. Again, late game manipulation. Steps up, but JL goes so deep around that he is inside the church. Smoke fades. Bomb plant to the left side. That player is stuck. That's a lock Nowhere for Bit to go. And m0NESY knows he has him pinned in. Oh, JL coming in from the opposite side. Starts the fire. That's both players confirmed. JL could line them up. He gets the first. Bravo, JL! Bravo, copine! Not gonna let G2 get away with that fumble. Ce emoție, frate, ce ai? Parcă nu se mai terminau gloanțele astea. 13-7 G2 după cum a prezis chat. Da, mă știe cu semifinals on the line and Nuke up next. Another absolute nail biter of a map. This time NaVI keep their heads up. G2's Inferno CS. Dropskin. Skin-uri scumpe, fără limite.
G2 and honestly I think Huxi did as well. I think he said what a miracle, you know. I think he referred to how bad G2 un meci echilibrat, lejer, elegant. Același vibe ca la Isaac vs Heroic la Major sau mor. Mamă, incredibil. Bă, vezi că, sincer, mai zic surprinzător, frate, că mi se pare incredibil că joacă competitiv Inferno NaVI în condiții în care, adică, mă rog, nu știu ce au jucat la prag sau ce au jucat la prag, dar mi se pare că au jucat bine, ești de bun. S-au părut că au jucat bine. Ce le-a făcut beat aici harta asta, mă? Bine rău. Marfa harta asta, marfa. Da, ce? Ești nebun să știi la nimeni la 5-0 oricum au ieșit băieți, au zis gata, e GG, sal. Adică la 2-0 deja era GG. Era GG, era sal. Eu v-am zis, ești de bun că... De ce faci reclama asta, Jack? Pentru că e obligatoriu de la persoanele care mi-au oferit drepturile la Blast. Adică ca să nu plătesc să mă uit la evenimentele astea, că ar fi o grămadă de bani. Condiția ca să pot să mă uit la meciurile astea este să pun reclama asta pe fiecare hartă. Which is fair. Adică, na, nu cred că te supără nimeni. 5-0 a fost și pe Anubis, de ce să nu poată să întoarcă pe ei? Ia. Runda asta, lol. Leave Nexa. Fusing it. Yeah. Yeah. Nice! Whoa! Sure. Nice, Alexi! I mean, yeah, you just pleca găinile mâncate. Incredibil, oricum, incredibil că la runda aia. Nu chiar apă ăla de-a sferit pe chat, a ieșit, îți dai seama, cum ai... Mi-a dat mare hype pop. Ți-a dat pop, aia, nu știu. E bani zbu, frate. Ia să vedem aici statsuri, niște statsuri. Inferno. Valeri. 1.62, Valeri. Și uite-l pe Huxi, 1.44, nu mai suferiți, ești nebun. Oară, frații, de nu aș ca Huxi mondial harta asta. This was just crazy. I want to say that the vibes were obviously great for G2 on that first map, and we heard it, but there's some things that are just left to be desired. Bine și pe Canter și pe Tero, dar uite pe Tero, wonderful, ești de bun, a făcut cea fraguri. Știi că au fost poate și la Eco sau cea. Dar uite diferența de impact, vedeți? Wonderful 21 16 plus 5, 1 12, Beat 23 17, 1 45. Uxi regele, mai suferiți voi după... Deci fiți atenți, rating-uri după două hărți. Monesi 1.48, Beat 1.45, Uxi 1.13, Hunter 1.0, Nico 0.95. Bă, s-au pus mă ambele? A, lol, stai mă că sunt prost rău, ești bun, era doar pe o parte. Nevermind, e Huxi sub el, scuze, era doar pe o parte, era doar pe Tero, iertați-mă. Sorry. Mă gândeam că era prea amuzant să fie Huxi peste Nico, era prea amuzant. Bine peste Hunter, da. Da. Good Inferno overall, ești bun. Au ghidut și la început acolo, dar i-au bătut, ce mai contează. Și acum pe Nuke, G2 au jucat Nuke ieri, parcă. Au jucat Nuke, i-au bătut Face pe Nuke, dar joacă bine și G2 pe Nuke. Și au bătut pe online Fluxo și Aurora pe Nuke. Și au bătut pe Greyhound la Sydney, Derby. Deci nu e o hartă foarte foc nici pentru... dar hai să vedem. Runda asta de la Ninja Diffuse a fost ca runda aia de Ace Clash după ce o iei, după Till, dar haterii nu zic nimic de G2. I-a ajutat runda asta până să intre meci, dar tot nu... N-au fost flawless de acolo, a fost oarecum similară să zic ca impact. Că mi se pare că tot așa a fost, exact. Nu, a fost aproape la fel, că tot așa era 5-0 diffuse-ul parcă a venit, nu? Sau a fost 5-0, 5-1, 5-2, mă rog, tot așa cu o rundă luată. Dacă luau NaVI și ultima rundă gen se făcea 6-6, era exact identic. Aproape. Oricum au semănat hărțile, deci... Vedeți nivelul ăsta de... Nivelul ăsta de...
fairly inconsistent in CS2. We saw him in Sydney play fantastically well when Blade was standing in. Eventul ăsta Bit 1.16, Wonderful 1.14, IME 1.11, SL 1.10, Alexis 0.89, da. Da. E Bit cred că top 10 acum, după hărțile astea. Da, uite. Da. Wonderful și el acolo, bine. IME după 1.11, GL aici, adică uite, NaVI au avut 4 jucători care au jucat bine concursul ăsta. Which is nice, which is really nice. Hai să vedem, Doamne ajută. Tu te gândești că putea să fie 2-0, ar putea să fie și 0-2. Putea să fie și 0-2. Trebuie să ne gândim că putea să fie 2-0, frate. Trebuie să ne gândim că putea să fie 0-2. Au avut 2 mici, băi, frate, 2 mici de set. Au avut, frate, dar... Aia e, și și G2 puteau să ia la un moment dat pe asta, adică... Și unde cred că s-a făcut diferența de unde s-a întors meciul? La runda lui Bit? Nu, la Ninja? Nu. Runda lui Bit a fost aia când s-a băgat la second mid și nu l-a prins? Da, și acolo a contat. Mi se pare că aia a fost importantă rău. Dacă aveau acolo entry, se juca diferit runda. Mamă, n-am nimerit nimic. Hai, bă, frate, joc și eu acum. Sunt doar activi? No, sunt și mai așa, gen... N-am nimerit de ce din Europa. Bagă și tu un danez. Stai așa, stai un pic, tara, vreau să bag un danez, rifler, tânăr și care a jucat la puține majoruri. Stavan. Șuși ăla. Deci e AK, mai puține majoruri, mai bătrân și nu e din aceeași regiune, cum ar veni, și nu e nici de la Heroic. Adică e norvegian sau finlandez? Ia vezi, Alexi? Nu, poate fi în toată Europa, poate fi în toată Europa. E prost când e de ăsta care a jucat la puține majoruri, că n-ai de unde să-l știi să-l nimerești. Alexi are multe majoruri, mă, ce ai? Are? Da. A jucat pe la ENS, pe la G2, are multe majoruri, Alexi. Scuze atunci, nu știam. Și unul gen care să, nu știu, gen 24, 25, overall. Care a jucat la mai puține majoruri. Ăla care stătea pe capul, cum îl cheamă pe ăla? E armă asta. Iabi. Iabi e danez. Tot acolo, mă uit. Nu. Un francez ăsta, nu știu, ia să punem un... IME, mă, ia uite, că spamează chat-ul. N-are cum să fie IME, nu. Nici nu e IME în joc, mă. Terminați-vă cu spam-ul cu IME, că nu e. Nici el nu e, e veche, înainte de ultimul major ăsta. Nu i-au băgat pe ei. Cum îl cheamă un francez ăsta care nu body, ăla un ăsta trebuie să fie un francez cât de cât mai așa. Agia. Ia. Deci are mai mult, ăsta n-a fost la niciun major. Deci e între 21 și 28 de ani. Dar nu-i francez. Nu e francez. Deci am nimerit că are 3 major-uri între 25 și 28 de ani. Deci acum poate să aibă și 27 acum sau 27, 28. Are 3 major-uri jucate. Păi e greu, mă, la 3 major-uri să-ți dai seama, ești nebun. Dar e din Europa, nu? Ar putea să fie... Da. În Ghezana. Nu mai pe chat, că sunt mulți care fac ăsta, gen, și după îmi zic răspunsul, nu vreau să mai pe chat. În Ghezana, auzi, două. Ar putea să fie un suedez de ăsta care a venit mai târziu, așa, gen. Sau la 3 major-uri, cine are doar 3 major-uri? Roland. Nu, Brolon are mai multe major-uri, se joacă de mult. Plus că Brolon e suedez, trebuie să nu fie suedez, nu cred că e gen... Nici spaniol nu cred că e, cred că e o țară de asta proastă, poate să fie rus, Bit? Nu, Bit e tânăr. Bit are sub 25 de ani, e între 25 și 28, n-are cum să fie Bit. Ok, scuze. Am uitat, dar pare mai bătrân. Bă, frate, are 19 ani Bit sau 20. Între 25 și 28, poate să fie chiar și 28 acum, bătrân, așa 3 major-uri doar. Nu știu ce să zic. Ideea e că e prost că n-a nimerit țara, că nu e de asta dintr-o țară de asta să nimerești, e groasă. Păi vezi dacă e ucrainean, SDI. Nu, dar are 26 de ani. E și greu, mă, că la 3 major nu te ajută cu nimic, adică mai am 3 încercări dacă n-am nimerit țara. Nu știu, iau un rus acum, un rus rifler de ăsta mai... Bumbici. Nu, are multe major. Chopper ăsta ia.
Nu e rus, bun, nu e nici nici rus. Nu e nici. Are multe major-uri Chopper, sunt prost rău oricum și eu. Dar măcar asta se potrivea la vârstă. Deci 26 de ani a 3 major-uri. Nu e nici ucrainien, nici ce naiba, bă, cine a jucat la 3 major-uri, să moară Jana, ce nație e ăsta? Dar are doar 3 major-uri. Mă gândesc poate fi vreunul vechi, dar spaniol nu cred că e, portughez, italian de astea nu cred că sunt, că nu prea sunt. Tico. Tico a jucat multe major-uri, că a avut la Reserves, mă. Nu e bosniac? Unul din bosniacie? E Hunter sau... Da. Nu, păi Hunter are multe major-uri. Nu știu, eu încerc să poate să dai seama că știi mai multe decât mine. Hunter care are multe major-uri, nu cred. Nu, are 4 de fapt, nu are așa, are 27 oricum. Asta avea 27 atunci. Deci nu e nici bosniac. Nu e nici bosniac. Mă pleancă. Nu, efectiv n-aia gen... Santares, mă. Cum îl cheamă pe ăla? Bimas, mă, ia. Nexa, mă, să moară Jana. Aoleu. Dar ce, că n-aveai ce? Nexa era singurul săr, dacă puneai nu scoteai niciunul din. Nexa. Nexa. Nu, Nems, nu. Nemții care s-au remarcat de obicei au păcălit destul de multe major-uri, adică ea de la Big și așa, Nexa. Bă, n-am vrut să mă uit la chat că voi faceți asta înainte și după îmi ziceți, ești nebun. Hai că ți-au zis, de n-au zis numai în ghezană și numai în alt. E o mașină. Da, e de pe overpass ăsta. E de la CSGO. E mașina de pe overpass asta de aici. Cred, nu știu, zic. Mamă, nuke top. Ești topit Cosmin la jocurile astea. Asta e overpass, asta știu unde e. La saci, nu e la saci? Nu, e aici. Mă rog, la saci în short acolo, nu? Da, nu mă, nu, e în bază la muzică acolo. Gata. Ăsta e top mid pe Miraj. E aici. E bună, mă, acolo, da. 90, de ce mi-a dat 90, mă? Că era aici și eu am pus aici, lol, ce țeapă. Așa, Alexon, spune că poate nu-și dă seama. Asta e Vertigo, cred că e muncitorul ăsta și parcă e singura hartă care are de asta de muncitor și pare, dar unde e red? Vertigo. Pare Vertigo asta, dar nu dau seama dacă e... Nu știu, să fie pe aici? Era pe Vertigo, dar era în altă parte. Era... Nu, era în conul ăsta în dreapta aici cumva. Ok. Dacă era sus, dacă era jos, nu știu. Asta e simplu overpass la bancă, dar să vedem care bancă. Banca cea mai aproape fix aici și punem pe bancă, ca să ne dea 100. 95 mi-a dat, mă, incredibil. Am pus pe bancă și mi-a dat 95. Asta e țeapă, gen, că uite, el mi arată pinul în față și poza e din lateral, cum am pus eu. Ca live-ul? Da. Și revine acum, nu știu. A apărut că s-a dat disconnected. A fost rumbac ceva de la YouTube, cine știe, și a revenit acum. Da, nu mai avem ce să ne mișcăm pe blast aici, nu? Yes the player, frate, pe fotbal. Am făcut, ia, P-Games Fantasy asta nu merg. Hai nu, că începe acum în 25 de secunde. Da, sorry chat, a fost un aplicat ceva live, habar n-am. Hai să faci 3000 de like-uri înainte de harta asta, vreți? Bună, Carina, bine ai venit. Faci 3000 de like-uri înainte de harta asta? I will be mega disappointed if G2 is not winning this game, so please don't disappoint me. Well, I think we are ready to be getting this game underway. JL looks like he's got his headset, getting on. And we can throw over to our casters. Connor, Mo, where do you think this one is going to be landing? I think I'm in tune with Maui Snake at the moment. I do like what criticized Inferno for, you know, maybe the one-off, the fact they pull that off seems like all they're going to get in this series, in my opinion. But I'm not the expert. You are, Launders. Well, tell me what you think. Yeah, I just don't know what Inferno has to do with Nuke in that regard. So, well, it's like a brand new game here for a G2 on the map. I think what Nico did versus FaZe, I would bet it doesn't happen again. That's just something that you wake up one day, everything's lined up perfectly in your body, you're physiologically perfect. All the molecules. Yeah, I mean, that's just something that he can do, but it's just not going to happen all the time. That aside, I think Nexa did a pretty good job when it came to playing on the ramp. Yes, he did. Definitely good enough where it didn't feel like he was making a problem for the rotations. Wasn't super extra like the way that Rops was playing on FaZe.
So there will be pressure on NaVI. I don't know. I wouldn't be surprised if this goes 10 rounds plus for NaVI. I will still take G2 though. Atât vorbim de Mihai. Stai să mai bun. Vorbești și de ce se pot lega, nu? Returning champions in Abu Dhabi in G2. A map away, and with that performance from Nico yesterday, am pierdut cuțitele ăștia, bă, să moară ăștia, erau pierdut, sau le-au câștigat trecutul, mă? Nu, dar trecutul le-au câștigat acum, nu, cu complexii le-au pierdut. Doamne, ăștia să apă vine aici. Mamă, 2 din secret, bă, e groasă, știu ce fac. Not best player to watch when he's on form, like most beautiful or something. He called Nico the most beautiful player, I think he said. It's happening. Just a beautiful man. It's starting strong. 2 kills as Nico emerges from the stairs. And the window's already open for Emet to try and press around. Double kill. Bravo. Back. Oh, it's happening in the worst way. Oh, Emet, JL, 3 frags right there on the stairs. Hunter trying to bring it back. And Hooksy gets popped by JL. The dual Berettas find the trade frag bit. Oh, you heard him. Hunter, dude, smile. Just I don't know, man. I'd be pretty tilted. De ce nu s-a dus bit pe la geamuri, bă, să-l ajute, bă, să mor eu? And I would. De fapt, cred că a deschis ușa ca să-l salveze pe GL, nu știu. Winning, I didn't see anybody happy on either team. And this is post simple, where you know, that was like the source of the frustration or the. Asta ce nu fuge aici? Dar trebuia să se bată, măi, n-am dezavantaj acolo, poate îi trăgea, poate. Mai era unul secret acolo, cum să moare? Veniseră 2 din secret. Thing is that NaVI, you know, they won Inferno and they literally could have won the match. Crezi că știa Alexi vreodată că erau 2 în secret? Nu ai văzut? Nu! A dat flash, s-a băgat Nicu și eu, am omorât pe primul. Probabil n-avea nicio idee de el. Nu s-a bătut și ăla? Eu cred că s-a bătut și ăla. Nu știu dacă se bătea, nu-ți dai seama, ai luat flash și a tras ăla, n-auzi nimic. Nu știa că-s doi. Știi că-s doi, că i-ai văzut pe radar, dar el nu știa că-s doi. Trebuia să ia duelul acolo, adică, dar trebuia să-i tragă, adică. Era bine de acolo la duelul, făcea 4 la 4, era un duel așa, la range mediu, să zic. From Squeaky. Big pack of players out of NaVI crossing behind red silently. JL switching places through the smoke. Hooksy's gone deep into Squeaky. They seem aware of the possibility. Hunter's here to also make sure that they just keep spamming all this. JL dies, right? Meanwhile, Nexa's downstairs, and so they deal with the A problem, but they've got issues on B. Not to mention, Alexi, still alive upstairs, will eventually make a move here that could cost G2 the conversion from the pistol. 4v3, Galil in the hands of Emet, and you've got Nico not only low, but stranded. Oh, God. A omorât și Alexi pe Nico? Yeah. Nice, bravo, bă, mai important decât pistolele astea. Haide, băieți, haide. The investment comes in. Bună, bravo. Bună rău asta. With one single kill, Hooksy's still got the best gun in the round right now, so they might want his head. Nu cred că se așteaptă la Alexi din radio acum. What makes that possible? L-a văzut. Player secret cross. What makes that possible? Moare Alexi, da, moare. Mamă, a murit și e-mail, lol. Ce mă, e bomba balamuca acolo. They still got the kill on JL, but they didn't damage the secret cross. They didn't molly the secret cross. They let the cross așa vorbește băiatul ăsta. They didn't open either. The only thing they had that was good was this 5v4, and then this happened. Cum s-a tras, ai mâncat. Da, mă, că vă arăt acum cine sunt. Actually, I don't even know where he came from outside. He would have been crossing with them, so he left the 3 players to go down secret. Nu, i-au arătat înainte de... Da, JL just, he was such a presence, mă rog, i-au arătat la hiding in that smoke. E indianul ăla, e un indian, nu? Da, un indian, sau nu neapărat, indian, dar gen din... That's why secret falls for free. Yeah. Cum zice, da. Nu știu, din America cred că e, habar n-am. Are nativ. And yet 3 people are staring at one position. Crown și Launders, da. Launders e, mă, e Launders. I guess there's a slight chance Crown ăsta de vorbește acum. Și ăsta de ziceți voi că e ștrau de... E Launders. Nu? Sau greșesc, scuzați? E ele. Launders are și niște clipuri de-astea cu tutoriale, gen cu de-astea, adică... Ramp looking clear for the taking. Nexa not able to hold that back whatsoever. He's down here on control with the P250. So Nico's M4 is going to have to be the end-all of round 3. Alexi, instant headshot. Nicely done. But Nexa at least grabs the M4. Alexi from the top. That's bomb dropped on the shelf of B site. Plus, he gets up into control. No trade. Plus, Hooksy's 5-7 frag elsewhere. Things are going to get weird. He still has a sight. I mean, he's in control. They're exposed to decon, not a problem. Okay. Comes back.
peels one off the play. Now the bomb is planted backside, but the post plant's up here in control. It's not for them at all. No diff. And Hooksy's coming down from the vents, so he's going to get some vision on sight. Now there's no kit, which means retake has to get going. Wonderful 1 kill deep. He who planted bomb made his job hard for himself, and with a CT right this close to his left side with pistol, he'll get the one off of the ramp, but he has to press out. He has to go all the way, and the pistol's going to end him. G2 forced by back. Yeah, perfectly cut off there from Hooksy. He really didn't, could have swung out and ended that round, but knew he wanted playing that position. Hunter's definitely pissed off right now. Got some refrags in there. Got the retake. No rounds in succession. Yeah, I mean, Nico definitely made a mistake by like trying to swing out while he was crouched after he took those first shots. Or it's like betting your opponent's back. Right? You can do it, but you did just show him where you were. Bine, a jucat bine rău Huxi aici. Bomba ascunsă. Listen, I really enjoy playing. It's fun, but let's fucking close this round out, okay? It's a bit too fun. Come on. That's good. I like that. That's well, nice to know Nico's having fun in CS2. Yeah. Nice smoke there to block main. Pops on the roof at the edge. Nu știu ce s-a întâmplat. Cascade smokes? What's that? A avut noroc cu acela, că am văzut că l-a lăsat în unul viață ime. Ia de aici. Ia de aici că n-ai servici. Molly ahead of the pack. Ooh, Nexa runs. But that's okay. We like a ramp player that doesn't die. We do. Mamă, dar l-au băgat la balon cu mihai afară, gen. I-au dat molul, dar le-a luat arma, până la urmă e bine. Cred că ar trebui să se întoarcă să-i dea arma cuiva și asta o să facă. Păstrează Deagle-ul și dă arma lui Alexis sau cuiva, nu știu. Not dying is the most important thing you can do, but if it's the only thing that you do and you don't know how to retake ramp, mamă, e singura asta, văd că e bine. Look at the pressure on Hooksy upstairs by himself. Just trying to stay back sight. Molly to the left. Wonderful burning in it. Mă, cum a ajuns bit sus, bă, frate? You didn't see that one coming. Yeah, but that's the thing, right? The left ramp open. Ce rundă furați, băi, NaVI, bă. Te rog. Nowhere to run, nowhere to hide, and no support. Nu cred că se bagă la rundă, mă. Nexa e departe rău. Ăsta fuge, se bagă la rundă. To be honest, that's my game plan. Like, get Nexa, rotate ce rundă furați, băi, NaVI, ce bravo, Mihai. He needs to good timing. Level up, right? He needs to level up. I-a rupt nasul NaVI are worth anything as a tier 1 team. Așa ai făcut și cu mine. They know that no one's even going to fight me when it comes around. Bă, sincer, mă jur că ultimele 2 meciuri ale lui NaVI, dacă te uiți la ele obiectiv și nu ești suporter al vreunei echipe, nu zic neapărat că nu e cazul aici, că devine de rău, cred că o mare parte ține, ori ține mare parte din chat, și NaVI sau poate sunt și cu G2 sau la fel și cu ENS, dar foarte frumoase meciuri, adică dacă v-au plăcut meciurile de azi, puteți vă uitați și la meciul de ieri. Eu personal am fost decedat un pic, că am început meciul la 8 dimineața. M-am mai trezit așa spre a doua hartă, spre a treia hartă, dar dacă vreți să vă uitați, ieri cu ENS, ultimele 2 hărți, și dacă nu ați văzut meciul și nu știți, mă rog, rezultatul vă dați seama la un moment dat că a bătut NaVI din moment ce joacă azi, dar foarte frumoase hărțile. Nuke și Ancient, foarte frumoase. Nice to watch. Cred că stricul ar trebui să fie de 2 runde, zic eu. Să nu mai facem una, dacă o iau pe asta noi. acum, da, îi bagă Neco și e bine, da, hai să vedem. Hai să vedem. Încă sunt bine G2 aici, încă sunt bine cu terenul salvate. Și face cu G2 a fost șmecher, da, corect. Up until that Tech 9 blasted him from heaven, Hooksy thought he had a chance at that. Vreți să vă zic eu cum cred că a ajuns bit sus? Afară. Nu. În momentul în care a dat ăla la rampe Molotov, el a sărit da, stai mă, că a rămas în rampă, a sărit unul pe Molotov și... Nu, a rămas în rampă și a urcat în heaven. Da. Cere de Blake, cred că i-au păcălit. După roșie, neagră mereu, TibiCretu. Frumos citat. 1-1 la hărți 2-2. Deci, voi întrebați de ce s-a ajuns meciul ăsta, de ce am ajuns la mură 12. Sunt live de 3 ore și 7 minute, am văzut 2 hărți. Și 5 runde. Ce mai faci, băi, Nicule, băi, frate, băi? Ești bine sănătos așa? Ești bine sănătos, Nicule? Round after round, it is Nico dead in the opening fight. 2-5 is his start. Hai că mai vin niște băieți aici. Bravo și pe asta. He plays the electronic role on new NaVI.
taking secret control. Bit jumped off main, so Hooksy heard him drop, but Bit's not going to let his guard down. Third free frag coming out to Navi's favor. Ime can just guarantee secret control. The only thing that could stop this bomb is Hunter's hut push. Hai să vedem. Îl știu. Sweep away wonderful Okay. swiftly. Știu pe Nexa acum. Yes. If he pushes forward instead of falling back, now he's between the pack. Wow. Now he's got the bomb cut off. If he keeps watching T-spawn, Okay. Multiplied his presence, and he gets the free clear ramp, and maybe even come back. We'll Ah, see. vine They're going Bitsus, up to heaven now. His only other teammates in E secret. GG, main n-are cum să fie că Emi. Hai să bagă primul Emi acum că e low. Să țină bit scara, să țină pe Hunter. Is it possible? Oh, Hunter can use this. Now 3 players on the bomb site though. Bomb itself, front Nice, sights, and yeah, he's just caught out in the open. So Nice. Navi, slow squeeze, Nice, but they get there. Nice, 2 consecutive, 3-2 lead, and an open door on this T side. This gets chaotic, and Navi win rounds. I think they have so much to be proud of. This is, you know, not an easy move to win, but they've gone through between Anubis and Inferno. Joace cât mai bine, să crească cât mai mult jucătorii, îți dai seama, nu e... Vezi, regele pe bune! Bă, regele pe... Vă mai pun o dată să vedeți! Vă mai pun o dată dacă nu credeți că așa zice! Vezi? A zis și bro acum. A zis și bro acum. M-am zis, da? M-am zis, da? Doar așa, un mic predict. Că zis instant după ce a zis. Au băgat ăștia, bă, că a zis probabil... N-ai uitat teoretic, dar au băgat ăștia reloarea perfect, niște bun. Haide-o. E cu curat 4-2, sper, doamne. Time far less to work with, so right now it's just banking on Hunter, only player putting forward frags for vocea lui, G2. frate. We've got Monesi on 0 still. So get this off online. Eu sunt mai... Tu ești mai vibratul. Nate pushes the Beretta's back, just simple A burst, and it's a fast flank from the pulls into lobby. They will catch one. Hooksy not going to go down alone, but this round far too easy for NaVI. Halfway through their T-side, 4-round wins already. Bă, ce le trage Mișu Catrina să mor. Solid start. un pic bit, nu? I'm sure they feel in full control. Ce a zis Nice Miha, da. It's getting rolling this A zis exact cum le mint eu, gen Nice Miha. You honestly love to see it. You do love to see it. Andu nu se aude bine pentru că ține cu Barcelona. Îl accept așa, Nice. Antwerp, sau cum îi chema? Nu Antwerp, pe ăștia alții. N-am văzut meciul ăla, au fost frumoase goluri măcar la Barça sau? Niciodată n-am văzut, nu mă interesează. Păi oricum nu conta ce. Bine, deși dacă stai să te gândești, urât din partea ta să nu urmărești ultima seară de grupe Champions League. Chiar da. Hai că poate vorbim la pauza dintre halfuri de format. Yeah, versus FaZe, they were so much more liberal with their HEs outside early on. Oh, yes. Oh, another lurk slipped by, and Ima again versus Nico. This head-to-head is one-sided. 8-2. Dodging the op shot from Monesi, who dives into bomb site. I mean, outside belongs to NaVI. Time and time again, they've already set themselves up nicely for the A split. They'll leave Bit and Ima ce zice? Nu zice, nu mai zice Ima acum, zice Miha. Gen de la Mihai, Miha. Nu mai zice Ima, nu mai zice Ima. But it takes a frag. Bine, cred că o zici și eu ăla nu prea se aude. And now he has to strike something down in lobby. Ce-i pasara, mă, că zici curat aici el un copil care are 0 cu 6, chiar așa. Băi, frate, băi. And now Imad looking for his next victim. It's Hooksy who just missed it because of the air conditioner. And so Ima creeping in, finds him on the ladder. He's not dying now. No, sir. Easy reload as he Mamă, mi takes se the pare că heaven. Yet again, it's going to be shield a Mihai harta asta miracle acum, from mă jur. Hunter or another round to Mamă, NaVI, mi se pare că are shield Mihai aici de bun. Oricum, ăștia au gloanțe de plastic să mor. Trag în ei, dar nu se poate. Mamă, incredibil ce se joacă, ce se joacă acum. And the layers on the play here for NaVI. I mean, it banks on everybody hitting clean shots, right? L-a agățat ăsta, n-a să scape de... Awesome frags, wonderful headshots inside of lobby. Mamă, i-a făcut strafe de pe scară, incredibil. But you're dead on. That lack of nade aggression, the lack of any kind of red presence. Like NaVI have been playing outside a ton, so how come G2 haven't been responding as much? The lurks, though, I like that they're using these two-pronged lurks with even other players coming outside. Whether the smoke screen is them crossing or the smoke screen is the lurks, Alexi mai rămâne și Bit se duce, îți dai seama. Are un nade Bit și că se-l dă la cutie. This is a point-and-click adventure. It comes down to Ima beating out Nico when he's alone.
And when Nico's alone outside in the early round. Mi are rol tot de ancora? Nu. Mi entry gen pe aici pune cel puțin și rotator pe CT, adică pe CT teoretic el e primul care coboară dacă poate, dacă nu coboară gel, dar protocolul e ca el să mai vine main. Cam ce juca la Game Legion. Primul care se duce în vent, depinde ca o altă. De obicei Alexi e prin secret pe acolo, dar dacă moare el sau... He's right. See, when you talk about JL, nice. That's somebody who I see as, you know, he's the Jackson of our time. You know what I mean? Yeah. He's got it through thick and thin. Win or lose. Yeah. That's why I said it earlier. JL loves life, loves Counter-Strike just as much. Can't help. People like that are extremely rare. Worth their weight in gold. Nico's Desert Eagle looking for something. m0NESY still hunting his first kill. But with pistols only, they've already crossed bomb. 3 players in secret stairs. You've got HOTSTEPPER down, ready to hold back, but lasă pe Wonderful acum să facă interior, că... Mamă, erau niște jumbuși lucruri la CSGO aici, cum să verifici colțurile astea, scările, pa da, le fac pe alea, fii atent, alea astea vechi! Vedeți? Boost aici, dacă ține la de la scări, să-i faci pic, să-i rup gura și iar boost. Nu face boost. Dacă să faci iar boost aici, să-l moare pe HOTSTEPPER. Cum ar veni HOTSTEPPER, merge în față când se trebuie să urce pe scări și nu te aștepți, mamă, de asta în vent. Nexa does have a chance to slide in here. Definitely could put the barrel to the back of the pack. 3 of them. Bravo, Nexa only manages the one. Wonderful again, turning on a dime. Yeah, he's so good at that. m0NESY comes out with the Desert Eagle, catching Wonderful as well as Hunter, and so pistols could still work. Nexa set this up with his kill and his dink. Controlling the weapon, JL catches a glimpse of a CT upstairs, but it's working. Hunter with the P250, double on the round, and G2 work a little bit of magic. Mai avea mult utilități acum, cred că puteau să-i Hunter's been keeping his head down throughout this game, and he has been really trying to rack up the frags, solve all the problems, pick up all the pieces, clean up all the messes. And I think at this point, at least on an eco, it brings him something. And it's a round where you gain a little bit of extra steam because you're saving. So for G2, this is the lifeline. It feels like there's been a defining moment in each game that has come back to haunt either team as the game has gone on. The Alexi 1v3, the m0NESY 1v5. Maybe for Hunter, it's a bit of a smaller deal here, but on an eco, when things are really going south, sort of mood-wise and round-wise, he picks up an important round. His kills matter. m0NESY also gets on the board at the exact same time. Aparent Ime era lui din cauza lui Bit. Ce, Bit i-a dat nade-ul la lui Ime? Nu cred, mă, cred că l-au dat CT, mă. Sau? Uite, ajută un pic pe G2 aici, că-și fac un bai în spate. NaVI au unul nou. Dacă nu plantează aici, s-ar putea să... There we go, little presence outside, a fight, some punch out of G2. And look how quickly it deters NaVI's opening moves. Bit a dat? Lol. Gets him off top silo, has Bit wounded to 43. The option coverage there is fantastic, right? They cross-thread with the op, they put nades to silo, they have 2 people swinging outside, so it's been multi-pronged lurks from NaVI outside. Se duce m0NESY acum în rampă. O să intre meci acum G2. Better late than never, but still trailing by 2. La rundele astea la eco. Dar oricum 5 deja pe tărie, nice. Vulnerable next spot would be ramp. Exactly what they got a lot out of. I'm positive it ends up. Bă, l-ai urcat sus, mă? Unde? m0NESY is holding. E deasupra la cabană, da. Ok, stai, am crezut că e sus la casă, nu. Ia ca Origel, n-am fost atent. Parcă au mai reparat un pic ăsta. Da, Oriu, nu? Și bomba. Yeah, unless it's an event drop, they know it's an upper hit. And the time is ticking. Are they coming back? Looks likely. Se așteaptă, bă. m0NESY on the angle. 3 players about to peek him. And he lines up 2. Third kill's his. 2 shots, 3 frags, and a 4th round for G2. Posted. m0NESY goes above and beyond, 4 frags on the round. We saw the aggressive stance behind red, and you nailed it. Beautiful rotation, moves as quick as can be. N-ar fi rost să salveze aici, dacă salvează Gel o să cumpere ca unul nou. Alexi Bit au arme și și-au Galil. Nu mor aici. Bagă Hunter, timing-ul tragic. For some reason, not believing it before that point, but they get that X Factor round, they turn it into a back-to-back.
maybe they could start being friends again. 0 cu 6, păi și n-a avut 0 cu 6? Sau va aștepta să facă 0 cu 20? Hai mă, fi și realiști. Poate nu-i omor aici pe amândoi, dar unul... Asta a fost de sync aici, că se așteptau, cred că, la asta. Se așteptau la asta, ai văzut cum a făcut strip, s-a ajutat să fie acolo, dar... Hai, n-are nimic. Now it's a game of chess. Da, n-am râs, am zis doar că are 0 cu 6. Am zis, ha, ce nu are 0 cu 6, am zis, are 0 cu 6. They found so many vulnerabilities, but they were a little bit too obvious. They got away with that already. Now, deci, boi, și noi în 3200 de like-uri găsim 200 de persoane drăguțe să dea un like scurt aici. Mai avem de 250. Nu uitați că zilele astea, adică, cred că cel mai probabil luni, dar de fapt aș putea să vorbesc cu... Poate punem direct de duminică postarea cu giveaway-ul de PC-uri. Vedem. Cred că punem duminică postarea. Da, duminică. Lăsăm golul ăsta azi și mâine la semifinale. Dacă e să se umple pentru al treilea calculator. Sau să ne ducem aproape de al treilea PC să vedem dacă dăm 2 sau 3 PC-uri giveaway. Și duminică o să plece postarea pe Instagram cu calculatoarele giveaway, bine? Deci n-au încercat, am încercat să preferat, dar a tras din prima. Bun, 2 la 2. Hunter nails it in the backdrop, but Monacy misses a shot on the floor of the A site, and now Wonderful's Deagle is down beneath with a bomb plant front site. It's secured. They can't stop it. The retake. They're walking out. They're over top. The Desert Eagle. Oh, he gets some damage in, but he's concerned with the right side. Nexa's already out from heaven, but he's lost track. He jump spots, he peeks him down. Just a couple shots on the burst, and Ime gets the save. That's a well-played clutch out of Ime. He denies that clutch from Nexa, who was clutch versus FaZe găsit o găurică acolo în site. Honestly, a lot of maps. Acolo, adică n-a sunat neapărat bine asta. Și-ai tras acolo. Și-ai dat acolo. How many days in a row could he do that for G2? Scuzați. Ime coming in big, trade frag to Hunter, who's lucky to get that second kill. Right. In the millisecond before his death. Man, I don't think NaVI were fully expecting to win a round like this. They come in with 3 guns. Regele pe bune. One of their only options actually with the money that they had was something fast like an upper hit. But it works. 6 pe 0 deja, bine. Hai, asta dacă iau pe asta, poate să facă o 4, că nu mai au ăștia bani. Poate, nu înseamnă că o să facă neapărat. Nico looking for a fight, but leaning back as the smokes goes up, and again it's going to be that aura of unknowingness. How many behind the wall have crossed? Bă, vezi că e Mihuiță Galilu Samur de nu a făcut multe runde importante Galilu, în clash cel puțin. Și gândiți-vă că aici știți ce a contat, nu în tot clashul ăsta. Faptul că această armă Galil are efectiv cum zice 35 de gloanțe. I would say there should be no way that this works for G2, even though they don't have the low rotations yet. Că știu pe bit aici. They don't have control side and e un pic dificil aici ca un singur molotov. Bit a căzut, dar cred că l-a auzit Hunter. Da, l-a auzit Hunter. Bravo, Mihai. Bine. Bine că i-a tras o muniție acolo. Îi știu pe toți aici. Hai, luați runda asta. Bravo. Hunter head turned, and Hunter's down here before anybody else is in position to retake. HOOXi and Nico have to come in together. It's got to be synergized. Nu știu că nu e nimeni în partea cealaltă. To make Wonderful's job that much more difficult. Alexi flushed out from his position, and it's confirmed. Wonderful looking for the impact. Where is Nico? He's late out from decon, but that's exactly what they need. Nu s-a bătut rău Wonderful aici, să știi. Și l-a ajutat pe Alexi, că dacă făcea fragul Alexi se ascundea aici. Și putea să dubleze dacă ieșea de la cealaltă ușă, dar a tras pe lângă aici. Gen s-a bătut bine Wonderful, să știi. În situația asta, gen a încercat să-l ajute, dar... Nu știu. Dacă făcea bait, de exemplu, în situația asta, era izolat acolo cu bomba, știi? Nu știu cum era plantată bomba, dar uite, a tras prost aici, dacă îl omora... Dacă avea cal bătea, da. NaVI nearly fragged their way out of this. Yeah, you can see him eyes flicking. Lucky, n-are nimic. Trying to process everything, but a well-timed peek. And a chance for G2 to tie up this half. It's going to call on their T side. Ooh, almost. Monacy
has recovered. I begin, what, 0-5, 0-6 to start out Ce-i this faci? half. Bă, lasă-l, bă, și fă-l să joace, bă, frate, bă. Just him over Nico Outer. We were talking about Outer and Nico, and we didn't know if Ime could handle. Nexus double kill on the ramp is enough. But it's also weapons and grenades falling into the hands of the opposition. He's got a third rips Monacy's head off, and Hunter is called on again. Trying to keep up to Ime, who has 15 frags on the map. Bit doubles back, and Hunter's gun is now empty. He's gonna try to chase this out, but support up from heaven. He's doomed and he knows it. He's lost the bomb site, has no teammates to play with. Incredibil, jur. And Alexi is planting downstairs. Jur. Versus niște animale, adică ăștia nu sunt eu. Our analyst said if Alexi had troubles on the T side outer, then he needed to call on somebody else to help. Well, it's Ime who steps up big for this offense and gets NaVI majority rounds. Haide mă, că dacă începe bine și dacă iau pistoalele acum pe Counter ar fi, wow, talentul pe lume ești bun, Doamne ajută. 16-6, mâncați, frate. Ce-ai? Și nu mai intri-uri, afară intri. L-au omorât pe Nico de 5 ori așa, stai jos. Îl visează să mor. Donde sta, Nico? Donde sta? Să mor de nu-l visează Nico. Acum știi care e problema? Să nu-l viseze și ăștia pe Nico invers, că și el cred că face, are același rol, mi se pare, pe terot, așa prima afară. Hai să vedem, Doamne ajută. Ia zi-o, Andu, care e formatul la Champions? Bă, deci o să fie 36 de echipe în loc de 32. Așa. Și toate echipele vor juca în loc de 6 meciuri cum jucau acum, vor juca 8, dar nu vor juca cu aceleași echipe. Este cred că e un fel de Swiss, nu știu exact. Dublu cum ar veni, nu? Da, și joci o singură dată cu toate echipele, joci un meci acasă, un meci de plasare. Și în funcție de joci în funcție de echipele care au același record cu tine, nu? Nu cred că e Swiss. Nu cred că e Swiss din punctul ăsta de vedere, cred că se trag dinainte pentru că nu poți să faci Swiss după o săptămână pe alta, îți dai seama. Că trebuie să iei niște să rezervi, să faci rezervări la hotel, avioane. Deci nu cred că va fi un program stabilit, va fi o tragere la sorți cu un tabel de la 1 la 36 și în funcție de ce număr ai pe tabel. Dacă joci 8 meciuri, mă, poate le joci, poate e altfel programul, începe poate mai repede și se joacă cu o săptămână înainte și ca să joace unul pe săptămână. Se trag la început, auzi? Nu o să fie grupe, nu o să fie grupe, o să fie o singură grupă de 36 de echipe. Păi nu, mă refer meciurile la modul. Nu, a zis un băiat acolo că să fie 4 grupe câte 9 echipe. Da, trolla sau ce? Nu știu. Nu știu exact cum o să fie meciurile, nu, asta chiar n-am apucat să aflu, dar se vor califica primele 8. După aceea de la locul 9 la locul 24 vor juca play-off între ele. Deci alea 8 primele se califică direct în 8 team. De la 9 la 24, sau mă rog, sunt niște numere de-astea, niște echipe ca să iasă exact alte 8 echipe care se vor califica dintr-un play-off. Moderator fără membru, Ionuț Constantin Panțăru. Scuze că te-am întrebat, i-am dat time-out, 50 secunde. Un fel de Cupa României, da, dar nu știu exact cum va funcționa. Păi ce, în Cupa României tot așa, cred că se trag de la început meciurile și aia e. Ce? Da, mă, cred că de la început se trag niște gen, o să joci, dacă joci 8 meciuri, o formulă, îți dai seama. Cred că joci, nu știu, dacă tu ești, de exemplu, cap de serie, să zicem, ești turna 1, joci 8 meciuri, gen, cred că joci, nu știu, ori joci cu câte două din fiecare, adică joci cu 2 din urna 1, 2 din urna 2, 2 din urna 3, 2 din urna 4. Le extrage pe toate, fii atent, le extrage pe toate. Păi da, dar tu înainte gen aveai niște cap de serie, înțelegi? Când în funcție de campionate și de chestii, gen, cred că unele echipe o să fie mai bine acolo, nu cred că e full random. Adică nu cred că mai contează, cred că dacă câștigi campionatul versus dacă cred că da, vei fi acolo primele 8, de exemplu, primele 8 să fie cap de serie, gen. Dar nu o să joci numai cu alea de la 36, 35, 34, 33, o să joci și cu una de 12, joci și cu una, o să fie ceva... Probabil, da. Probabil gen joci mai multe cu alea mai slabe decât cu alea mai bune, mă gândesc, nu știu, habar n-am. Da. It was all talk about Nico, but mamă, ce face asta, yeah, opening duels. Să moară dacă mamă, ce nervi am, sparg astea pe aici. Of course, in contrast to that, Ime 4-1 in his opening duels. And all of them felt to be like they were on Nico's side. So that is a 16 kill, 140 ADR T-side from Ime versus Nico on Nuke. Ime is Hime.
We go day by day here, folks. That's what I was saying. Like you can't, you know, everyone's crossing their toes, hoping Nico does what he did, but like it doesn't happen like that. Chakras are in line. And G2, they're gonna try to send it straight into the dual Berettas. Come get some. He's ready to hold back whatever else is left in the tank, but G2 realize it's desperate to recover a 3v5. They're gonna be down 5-8. Straight to it. 19 frags. Secured already. He could be acing right now. Mai știam să se rădă mai mult la asta. 140 ADR half into a pistol ace. A fost rea. There's no comeback. Are meciul ăla al bun. Putea și gen cumva să se... Hai că n-a... Să am omorât și stream era o glumă că am omorât 3 și n-aveam nici bun, face nimic. Arăți, de Alexander arăți frumos. Arăți că mersi, frate, apreciez. Molotov will make Emet uncomfortable. Am găsit atrás. picks up the fourth frag of the pistol round, and Nico nowhere to be found. NaVI. Credeți că are nervi acum când vă uitați la el așa? Credeți că are nervi când vă uitați așa la Nicu? Credeți că are nervi? Credeți? Uitați-vă la Nico acum cu în punctul ăsta. Credeți că are nervi rău de tot sau doar are nervi? Yeah, put an op in his hands. Watch him shine. CT op on nuke. His favorite opera is simple. I mean, you get to put Bit on ramp as well. Let him do his thing. Doesn't have to do much on this map, despite him being the showstopper back on Inferno. Am și un cotlet de primit, 2 secunde. Face nicăieri. Easy for G2, that's for sure. If only they had, you know, stopped Alexi from defusing that bomb. Honestly, there's so many things from both teams at this point that have gone wrong. I would just tell myself there's no reason. There's no reason to think about the past. Our opponents are gonna mess something up. All right. Look, they're all smiling now. NaVI are gonna screw something up. All right. So yeah, and G2 he'll have a chance to get back into the game, and then they're gonna screw something up. And then NaVI are gonna screw something up. Azi predicția lui Launders. Pe râd NaVI și că gen o să arunce ei meciul cum ar veni să întoarcă G2, după care să arunce G2 meciul și întorc. Asta e. There will be a conclusion. There is a semifinals on the line. All right. Vitality waiting in the wings. That is the semi-finals opposition for whoever wins this map. Here and now. Wonderful. Easy pickings. See ya. Nico's Glock gets 1. Nexa's P250 a second. Cam mult, un pic cam mult au omorât aici, dar n-are nimic. NaVI, keep the ball rolling. My God, Emet's having fun. He's having fun. And that's a dangerous man. Yeah. We haven't always seen flashes of brilliance from him since, of course, the the second highest rated. Ați văzut, i-a tras Nico, i-a dat 2 în cap Nico direct. Like he talked about in the interview. I mean, it sucks for him because he just did an amazing thing and then everyone has to i-a tras un singur glonț și așa. Hai mă rând asta. It's because the thing is that it's an overperformance because he had so much space back then. You know what I mean? As a guard player, and he wasn't that guy going on to NaVI. So of course you weren't going to be able to replicate that level of performance. Well, he's doing it now. But he also had a lot to learn. He definitely wasn't perfect. He wasn't that versatile. He was very good at something that Shuhei, you know, was good at calling around. Yes. Oh, Alexi. He had to learn more. Yeah. But right now, this main put perfect. Nico comes through. They also find the frag as Bit was trying to get aggressive up out of the ramp push. Nico gets his and falls back. It kind of leaves NaVI scrambling to go and fight this outer. They want to find the frag back, but they've just shown their backs instead. And Nico, well, very well done, just peeling them into his domain. And burning a little more time off of the clock as well. Oh. Un rezumat scurt? L-a prins pe Alexi cu spatele afară. Oh, okay. It's gotta feel real good if you're Nico. Yeah. Versus Emet, and it's a one tap. Bit a luat unul cu el la rampă și după au fost 4 la 3 și s-au dus rampă, au început să au campat ăștia, răspunsul lor a fost să-l coboare pe gel jos și Wonderful și cu ei au plecat afară să-l caute pe Nico, au crezut că se urcă peste ei sau ceva, asta sta la roșu, a campat și a băgat la balamă, că i-au omorât pe amândoi. What else you got to do? Last event of the year. Exactly. Returning Abu Dhabi champions. You already went through these 2 maps. Arma asta le dă bai, cred. Alexi cumpără gel, are. Și dacă primește 1-4 de FAMAS, Mihai pasă 6 MG sau să facă schimb cu cineva. Bravo, băieri solide până acum pe canter aici în NaVI, adică și baia asta n-a fost the best. Cât a fost primul hal? You are Nico. You are 7-5. You are 7-5.
5 pistole, au făcut eco. Bun, bun, au murit mulți de la ei, bine, s-ar putea să cumpere NaVI acum. Bit getting traded out towards ramp. Nico, blop. See ya. Nice shot. But he's not satisfied. And if they don't win this map, he won't be satisfied. And even if they do win this map, he might still be pissed off. World Finals. N-are un nimic. Nu mai zi, mă, și tu așa, mă, E frate. bine, mă, așa, mă, frate. They didn't lose JKS to another team. They benched Hai, dar ai JKS. române? Okay? They made this bad. So there is expectation that they make this work. Nu, ea n-a sigur cum să cumpere. Merită să cumpere aici în situația în care îl dau reset. Că dacă iau NaVI runda asta, i-au băgat la bala muc aici. Merită să cumpere aici, chiar merită. Nu mai rău după Teamspeak-ul. A ieșit? Nu știu că mi-am scos alea de notificări, adică nu mai am... Ca să nu mai aud. Să scria pe general acolo. Nice, bravo, bravo, bravo. Bit just softening him up and the fire starts to get him. Oh man. And he gets back to ramp. Yep, just like that. Suddenly Wonderful's Desert Eagle in this spot, not all that bad. You know, Bit on T-side didn't have to talk about him too much because Ime was doing all the heavy lifting, but Bit on ramp could be a real problem. It's a good dig, but there's no follow-up out of Wonderful. A încercat să-l lasă, dar... E bine, nu mai au un molotov acum, e bine că au dat două. Alexi e jos și ăștia au rămas în A. And also not the round one. They only take ramp control at 50 seconds. But the problem with taking ramp control on these anti-ecos, really scary to think that the CTs are all willing to rotate instantly. Hooksie comes back, they're gonna hear this. But the CTs are still up here. Fire. Reads Ime in the corner. JL comes back with a recovery. Nexa was so close to death that JL doubles down with ease. Bomb on Hooksie starts to get planted. They're concerned about Heaven, but there's no threat up there. It's double lobby, one vent. And no plants yet. The CTs could swarm if they want to. Hunter's in the pocket, takes one down. Nice! And there's not even a bomb plant. Nici s-au plantat, nice! In that timing, I wonder, on this anti-eco, because they tricked Ciprian, mersi frumos de 10 gifted-uri, să rămână amur de tot. Ready to push lobby. They could have gone downstairs, but I know what they were worried about. They were worried about 4 CTs instantly being lower because they have nothing to lose. And so they came back to lobby. They found that they had to tear through all the CTs, and then there was just another one, and another one. And finally 3 more. Mamă, dar de ce nu dă și când țipă? Mamă, ce nervi să dau ăla, mamă, ce nervi. De ce nu țipă, de ce nu dau și când țipă ăștia NaVI? Că țipa rău GL acum. And to be fair to him, it was right in front of his Molotov. Sure. Bravo, He mollied the cross and caught him right behind the smoke. No, you're right. Zoned. And boned. Haide, băi. Haide, băi. Hai cu 3000 de likes. 3500 de like-uri pentru această rundă frumii. Prinde bit top 20. Nu știu, nu mă uit. O să vedem, adică ăsta e ultimul concurs, probabil o să se dea, adică o să se anunțe destul de repede. Gen dacă intră bit sau dacă a prins Simple, de exemplu, știi? Dar Simple ne juc, nu știu, vedem. Hooksie as hard if Monacy and Nico have the same amount of frags. For sure. Văd că aici nu joacă afară Ime. Nu, dar nu, mereu a fost Alexi afară aici. Chiar întreba cineva ieri de ce... Bun, Molotovul ăla i-au blocat rău de tot. Au doar 2 smoke-uri, Bit s-a dat jos deja. He had a whole CT side to take the edge off and couldn't do it. Bit slips down to the B site. Tech9's coming at him quick. Nice split and a good headshot out of Hooksie, but the star of the show is in position and he's got a teammate of Alexi on the other end. There's a squeeze within this bomb site. Dueling off the AK, JL just jumps into his death, but at least Emed will catch Monacy. Am Wonderful looks to throw himself in. Nico through vents as a late play here. There's no rush. They're not ready for it at all. 50 seconds. No problem, but the CTs take the initiative. Bravo, bravo, bravo! All the players off the site. Dai și nu ăsta, aruncă-l în aer, că le-a aruncat toată harta! Nice! NaVI shred Sweet baby. Oh, they could have planted for decon. They didn't know it was open, however. JL is very happy about that. That's a massive steal. I call it a steal just because they lost the sight and the man advantage. Bit not getting a single kill. Hooksie chased him down.
N-au nicio emoție. They try waiting for Nico for a second, but then the players on the site also just end up in duels, whether they want it or not. I mean, they signed up for it. Nexa could have tucked in dark. The two other players could have hit behind la Nico, că aici avea avantaj, îți dai seama, la prins în vent acolo, n-avea ce să facă. They just did it. The thing is, downstairs is not one without control. Atunci când a murit Beta, acolo a fost groasă. Echo, hai mă, au Echo, n-au armuri, au o singură armură. Focus runda asta 12-6, era 12-6, greșesc ei una, ești nebun. Hai mă, 2 runde și joacă mâine semifinale. That might have been a lost round. But now, oh, wait, I thought G2 were buying this round. They invested last round? Invested last round? Oh my god. Bine, face boost. You're telling me Nico gets one good rifle round, one unlucky rifle round in this half, and then he's out? That's it. That's looking like all they get. Oh well. And they're just going to get shredded outside as well. No coverage from any kind of a smoke. No miraculous Desert Eagle headshot from across the map. They've got nothing to work with here. And if m0NESY wants a fight, he's going to have to jump into the net. Serving up a distraction as the other players try to creep forward. This is NaVI securing 12. No doubt Hunter, Nico, a headshot apiece. Something, but a real chance now. You've got another frag as you press into main. They're starting to throw this. CTs can just lean back and bit make sure the A site doesn't fall. That's the bomb in the open floor. E bomba în mijloc, mă. E bine, e bine. Se bag. Sau bine, unul sub altul, n-are nicio șansă. Incredibil. Just like that. Not again. He's in the open and he knows it. Bits along the wall. No, mă, incredibil. Și a tras ăla, ferească Dumnezeu. But at the final frag, you could feel it, but it's too late. Bă, mea care m-a făcut. Ferească Dumnezeu. It is too late in this map. God damn. There's no doubting the potential is there. But he was cancelled by Ime in the first half. And the runway is short in the second. You lose the pistol, the conversion, and you get economically reset with a force buy. The economy is against G2 on this third map. NaVI a single round from semifinals. And well earned. They fought so hard. Bravo, bun. Oh, and Nico goes down again. Just like that. 10-16 could be his final score. Bun, vine rampa. From the brink of elimination versus ends to an 8 Hai, o inimă cu speranță acum în punctul ăsta, băi, să joace semifinale. Get the chance to keep on playing to now 4 frags from eliminating the returning Abu Dhabi World Champions. Dacă mai vrea cineva să pună o inimă cu speranță, să facem așa. G2 trying to get some kind of a guys outside, but Bit has support in Wonderful. Nice, bravo, bă! Bravo, țară! Haide că suntem în semifinale, băi, frate, băi! G2, sure enough, just have to push Hunter over the line, and he doesn't even have the bomb. This is a NaVI that we considered such an ambitious project and still late results. And it was ambitious when Simple was on the team, but to fill his shoes, steps up Wonderful. Mâine la 5 e meciul. NaVI cu Face. By the skin of their teeth, they push this series to a third, and this is where it ends. The yellow and black strike gold in Abu Dhabi. Nice. Take a bow. Absolutely dismantled Nico outside. After yesterday, when we see this greatness coming out of Nico, we said he was back. That CS2 could be his. Meet your maker. Mâine e meciul la 5 cu Vitality, dar o să intrăm de la 13:30 să ne uităm la Face cu Mouse înainte. Mă rog, cred că de pe la 1 sau așa. Ne uităm la Face cu Mouse înainte, bem o cafelă, să stăm bam, ne strângem pentru meci și după Vitality cu NaVI. Păi scenă mâine, băi, pe scenă. Yeah, what a beautiful way of doing it, if you am right. We spoke about Nico coming into it, Nico being the world card player he is. He was always doing so well in Yard. Nu cred că are, te pup, Florin, mersi frumos de 10 membri pe Argentina, rege, te pup. Ai dat până euro 20 pe ăștia, să oară, frații mei. Nu s-au pus tațele, dar oricum. Sure, you can get off to a wrong start, or a bad start for that matter as well, and not really feel comfortable on the server to begin with, but I always had that feeling that G2 would fight back at some point. It just 2-0-1, boys. 2-0-1. Didn't have the runway. We saw the almost pop off between Hunter and Nico, bringing back a 2v5 down to a 1v1, just with the deagles, but it just wasn't quite enough. Ema was so fantastic in this game. The way he was taking that
that outside yard space, it was like I was watching him all again on Gamer Legion, getting hyped up for what he was capable of then, how he was able to be the reason that that team had such a great offense towards outside, and it's been such a far cry from him until now, until the World Finals. It feels like Ima has finally showed up once again, finally finding some comfort with this roster. And I want to say something. I like that this NaVI roster, throughout all of these other changes that other teams are going to, they could have looked and gotten a little bit of FOMO too on the whole trade window where everybody is seemingly trying to find some upgrade here or there, but NaVI has just stuck with this project. They're the longest standing roster still at this event, and it seems like they are finally bearing some fruit for their labor. And it's a point that you were bringing up aptly so before the game yesterday, the fact that you look at the puzzle pieces that NaVI have, sure, it's not exactly ideal with Simple not being in the roster for now, but the mentality, the attitude that they've shown towards the pieces that they have at their hands right now. It's the coaching from Blade, I am sure that is helping them immensely. The fact that Alexi B himself has such a strong stoic nature where he's always just going to look at what's ahead of him, and he's going to just say... Dropskin. Skinuri scumpe, fără limite. Ones where they're just so underpowered, and yet he's doing that again. I still stand by the fact that I think that this lineup, in terms of firepower, da, dar le-a luat și pistoalele, ce ai, ești nebun. Și runda aia gen importantă pe counter. Gen asta aici pe counter importantă, gen tot. Yeah, you should have been the winners. You should have been. If you have that much firepower, you should be taking it. But the Alexi B, the calling, Ima himself had a great pop off here, but the calling on top of it was great. Yeah, I agree with that, and I think that's the difference, right? We came into this game and we said, when we look towards the NaVI lineup, there's no clear star, there's no Nico, there's no Mousepad in that game, but when Ima is playing like the superstar he's supposed to be, then that narrative changes a little bit as well. But I think, you know, when you look down the NaVI roster, there's a lot of firepower, there's a lot of structure in it within the LXCB system, and it's not a team that is going to fall apart from one moment to another. Cam așa, deci de la 3 jumate poate să înceapă oricând meciul mâine, să știți. Astăzi, de exemplu, meciurile au fost, cum îi zice, Cloud9 cu Mouse s-a jucat de la 11 și ăsta a început la 1. Adică cumva au început super rapid. Incredibil, ești nebun. Well-structured team, well-coached with Blade, and they have that one guy, maybe two guys in bid sometimes, that can pop off and win games they're not supposed to. And that strong, stoic nature coming out from Alexi B nets him a spot in the semi-finals here in the final tournament of 2023. So let's get a few celebratory words courtesy of Banks. NaVI find themselves into the semi-finals, and Alexi, I'm going to come onto this. You're a Nubis pick, been looking so good as well. It started off so strong. You get the Monacy 1v5, and I wouldn't say that's what made it crumble, but... It was a 1-on-5? Yeah, you didn't know it was a 1-on-5? He didn't know it was a 1-on-5. That's a bit tough, but it was a Monacy 1-on-5 that started to build them back into it. Pe New Pătero, că îl visează Disha ăla, că visează Uru Disha. Da, cred că Nico se pune cu poza lui Superne de seară, ești nebun. Because we were leading 5-0 and we knew it was a free round. We even expected them to pop B. And we fully owned them. Then I just remember the situation where I think it was 1-on-3. Acum aștept pe cineva să vină după, aș mai sta să mă joc ce aveți, că doar 4 ore de live pe lângă alea 11 de eri. And comes Tempo. And it's like only 2 alive now. Then I tell Miha, like, on my contact you peek. And of course, like, Monesi is just piecing it together and he smokes me off. And I'm expecting him to obviously go around. He jumps. I don't know if he saw me or not, but he just insta-kills me. And already at that point, it should never go to 1-on-1, so, yeah. But you then când eu v-am zis că n-ar fi trebuit să se ajungă la 1-1, nu, domne, e apărarea lui Mihai. Off, right? And we see you go into Inferno. Now, Inferno for you guys has not been looking so pretty recently. What did it take from you guys here to be able to bounce back in that? Because for me, you didn't crumble like the mentality we saw in previous games, right? In previous tournaments. Here, you look like a stronger unit. I honestly think that a lot went into it when we went outside. I think that the expressions on people's faces looked like we lost the series. I tried to pump everyone up and tried to have some individual talks to say a couple nice words, just to, like, I was believing in the comeback. We last time as well, I think we won the first map 16-14. Maybe it was Inferno or not, but we won them on Inferno last time on CSGO. Yes, and I just knew that it's not rocket science. Then we were trailing back 0-5, and then I have this lucky 1-on-4 where I go defuse the bomb. I think that sparked something,
but it was still super tough on T side. But I'm just so glad we made the comeback, and going into Nuke after yesterday's showing against ENS, I just knew that we have it in us to make it. I wanted to touch on this Nuke though. Deci, uite, legat de chestia asta, v-am zis ieri că pe ENS sunt o super echipă pe Nuke și că jucau super bine. Într-adevăr, l-au schimbat Eagle-ul, nu mai e snap la ei, dar dacă i-au bătut pe ENS, au zis și ei, bă, dacă i-am bătut ieri pe ENS, gen, știam că putem să se bate și pe G2, că ENS gen sunt top, erau sau la cu snap, cel puțin, cred că erau top 2, top 3 lejer pe Nuke. Word, așa, erau cea mai bună harta lui ENS pe Nuke. Was it important you started on the T side? Because they got happy, I think they won the knife, they chose CT, but we looked at that and we spoke as the talent team and thought, actually, maybe Alexi will be happy with T side. Yes, I think it's so dangerous on CS2. You saw Cloud9 today pick T-side on Mirage on Mousesport's first map and they got completely dominated. Like, cred că se referea pe Ancient, n-a fost Mirage când i-au bătut Mouse 13-1. I think it was 13-1. Maybe they regretted it, but I think about it differently. I think sometimes like once you're in the decider, you both won a map, right? So you're kind of like in the game already. Okay. And now if you have T-side on the decider, it can really bounce back and forth. Like you saw us play, I think, 4 or 5 rounds back and forth against G2 here at the start, both with scrappy buys, just taking rounds that we should not take. So it's a brawl, and I do think that no matter the Mirage side, a fost Ancient? Scuze, n-am văzut meciul, că eram... finally took over the momentum. Nu știu ce aveam că a fost. Nu, Ancient a fost a doua, mă, sunt prostie, da, are dreptate. Ancient a fost a doua și am rămas că 5-1 Cloud9 și am rămas că impresia ăștia, da. I'm just so happy that we finally get to play on the stage. We failed many times. We also beat 2 teams now in a series where I think they were better than us, at least ranking-wise, and we were still a team without too much experience together, and we managed to win these 2 teams. Azi că uite, au bătut 2 echipe care sunt mai bune ca ei, cel puțin din punct de vedere al rankului, adică ENS și G2, și au zis că na, sunt o echipă neexperimentată. Obviously, Vitality for us is a really tough team. We had very tough times against them, but it's a good thing that we also played against them, so we kind of know the style. But I'm just so happy to be on stage and to make it to semis. Azi că e greu versus Vitality, dar gen n-au jucat versus ei, știu exact stilul. Gen ce fac, ce nu fac, ce se întâmplă pe acolo și că e fericit că e Very insightful words coming out from Alexi B as always, but you just made a great point, Jacob. Nice. Ne-a bătut Vitality peste tot pe unde ne-a prins. De 2 ori, hai să vedem. De fapt nu, și de 3 ori dacă luăm calcul și... They have to win Anubis. Then Monacy's 1v5 happens and they end up losing in overtime and you think to yourself, that's it, game over, done, dusted. Inferno, a map G2 have never lost as a unit, not with Nexa, not in CS2. They still managed to turn it around. And then the fashion, they win a nuke where they dominate their opponent. It wasn't a game, it wasn't a back and forth. Only the first 4 or 5 rounds remained competitive. From that point on, rating 2.0, nu i-a aruncat în aer, mă, ce a făcut Nico. Ce a făcut Nico, ce ai? Yeah, whilst it's a win for NaVI, unfortunately it is a loss and elimination for the side of G2. So let's get from words from Nico to round out his 2020. Yeah, hai Nicule. G2's road ends here for the World Finals, and they were our previous World Final champions, but it's a different look, G2. And I'm going to start with some of the positives here, mate, because Anubis, it looks like it could have been down and out for you very early on there. You get a little thing like a 1v5 from Monacy. How much of that was a like motivating, positive factor to bring you guys back into a game like that? Yeah, I mean, obviously his round helped us to get going. I think even though we were down 0-5, we're still confident into Anubis. We feel pretty good on that map. Practice has been going very well, and I think against FaZe yesterday should have been very... I think we should just won the game. A zis că gen i-a motivat runda asta la 1v5, ăla, că oricum erau încrezători în hartă, că e o hartă pe care se simt bine ei. Game yesterday on Anubis as well, so overall we feel really good on the map, and obviously Ilias clutch just helped us to get rolling, and yeah, and the clutch itself was like one of the insane clutch I've seen as well of him, so yeah. Now for Inferno, this is a great map for you guys, and for NaVI it's been looking rough recently. Normally though, when we see on your T side, like 8-9 rounds is consistent that you get on it. Did it come into your heads at all about, 7 wasn't enough or anything like that? User disconnected from your channel. Cred că i-a întrebat de Inferno că îi luau multe runde pe Tero și acum mi se pare că au luat doar 7, nu? Parcă și-a întrebat dacă nu cumva consideră că că n-au fost suficiente. No, like, honestly, we just threw the game away. Like, there's so many rounds that we just literally threw it away, and I don't know why it happened. Maybe we were like a bit more relaxed or something, but I think this was 2-0 for us. It should be any time of the week. So yeah, it sucks, but we played some good CS, but we just crumbled in some situations that lost us the Inferno.
For the Alexi clutch where he got the ninja defuse, right? Well, not ninja defuse, but defusing, like when you were running away from the site, he got the 1 kill, right? Was that a bit where you were still happy, still a good mood, or was it a bit where you started to say, okay, this isn't acceptable? Yeah, after that round, like that, like we were still fine. Like it was like, okay, fuck it, we can still break them, but the problem is that. Uite, a întrebat gen cum s-a simțit după runda lui Alexi, cred că ați înțeles toți ce a zis, n-a trebuit să traduc. Dai seama că e supărat, mă, ce ai. The freeze time, we left the spawn without a proper plan. We were forgetting to drop some guns and we just weren't ready for their aggression and that's the round that got them rolling. Auzi că a doua rundă de fapt i-a ajutat. Dar uite, el acum zice cumva că nu i-a afectat, dar gen că nu i-a afectat la modul că erau, că auzi că aia s-a întâmplat, dar cumva cred că se gândea un pic la, sau nu era, ceva s-a întâmplat pentru că n-au plecat când trebuie din spawn și auzi că nu se așteptau să fie atât de agresiv și uite ce s-a întâmplat. I-a băgat în meci. Connected 3 rounds and that's when they started dictating the pace, so I think it's not that Alexi's round has lost us the game, but I would just rather say that the rounds after that we just didn't adapt properly. A zis că nu în runda lui Alexi le-a pierdut meciul, dar a zis că în rundele următoare nu s-au adaptat suficient la ce făceau NaVI. De ce, mă, a zis bine că, bă, la cât de bine joacă ce dă Inferno, că epicul lor, genii sunt super buni pe Inferno de când lumea și pământul, de la CSGO de ani de zi, adică e o hartă super bună pentru ei, mi se pare, dacă nu cea mai bună, a doua cea mai bună pe harta asta. Trebuia să fie 2-0, adică la 5-0 pentru ei, cum arăta meciul, era clar că îi spar pe Inferno, dar au dat drumul la scheme. You guys, you won the knife. You were very happy getting that CT start, right? I saw, at least on the cameras, you guys were smiling with it. But I was talking to Alexi, and we thought this as well. Their T side had looked pretty good. Do you feel like it's a gamble on which side you start there? Are you still confident with going for a CT side start in that? No, we are confident on our CT side for sure. I just think they caught us a bit off guard, and honestly, like I don't know what team like was doing outside, but he was just killing me pretty much every round, and he has won the game straight up. Like he has been getting entries outside on me. I wasn't ready. Da. So many crazy plays by him, and he definitely helped them just get so many T rounds. But overall, I felt like we find our groove back into the half. But then again on T side, we never managed to get rolling. And yeah, I mean, like they played better on Yuki than us, but they should have been 2-0, and we should have won against FaZe yesterday. And we would be in a different situation. So there's a lot of positives to take from this event. I think we played some good good Counter-Strike, and yeah, focus on the next year. Roll on 2024. Thank you very much, Nico. Da, a zis că le-a câștigat meciul Mihai, că l-a omorât de o grămadă de ori afară, gen efect. A zis că le-a câștigat meciul de unul singur IME pe Nuke și a zis că overall a zis că puteau să câștige și astăzi 2-0, puteau să-i bată și ieri pe FaZe, că a fost overtime, mi se pare pe ultima artă, i-au întors FaZe, nu mai știu exact cum a fost, că a fost ultimul meci, mi-aduc aminte, dar știu că a fost overtime. A zis că puteau să fie într-o altă situație dacă câștigau ori cu FaZe ori astăzi. Dar așa a zis că, na, se gândesc pentru LANul și aia a fost. Overall, a zis că pe Tero n-au apucat niciodată să intre în meci cu adevărat și pe ei când erau etero și pe CT, dacă l-a spart Mihai în continuu afară, îți dai seama, a băgat la balamuc. Da. Ce victorie mare, băi. Da, marfă, ești nebun. If Mouse are able to take down FaZe, that's just going to be just desserts. They're going to feel so great about themselves. Ești nepotit aici. Like, my star player gone. Well, they're in the same place tomorrow, and so he has a chance to show that he made a mistake. Well, let's move on to round out our CS money play of the day for day number 3 here at Abu Dhabi for the Blast Premier World Finals. Ia zi. Top rated female CS2 players. Ana locul 1, Kah Sensei asta nu știu cine e. Empathy Bibian, v-am zis că joacă bine Bibian. Și vii cu astea e abia locul 13, cred că tot Ana iese locul 1, nu stau în chat. Gen nu știu ca asta joacă nenei în alea, gen acolo sunt, nu prea poți să le iei în calcul pe astea pe nenei. Dar o femeie poate juca la bărbați? La CS, gen competiții profesioniste? Da, poate. Te referi dacă ar face față sau dacă ar putea juca regulament? După cum era regulamentului nu există vreo specificare că nu poți să joace cu fete. Da, nice, really good and strong game, mamă, 2-0-1 mâncați. Și bitaf câte fraguri important oricum, da. Și de fapt și ei overall, deși ratingul nu arată gen, au făcut exact tot ce trebuie, adică clar și eu a fost pe Mihai că l-a aruncat pe Nico din ghete, dar overall multe fraguri importante și de la restul. Gen trade-uri, hold-uri, gen react-uri bune, adică ai entry, știi exact ce o să facă adversarii, știi? De asta și-a importante entry-urile, că
La 5 la 4 deja s-a schimbat tot. Știi că o să se bage ea, o să facă ceva, știi ce ar putea să facă, deja focul e pe ei, nu mai e pe tine așa rău. Nu știu cum mergi pentru că o să avem niște musafiri și trebuie să pregătim niște locuri pe aici, dar o să ne jucăm mâine pentru că mâine nu contează că avem 2 meciuri de urmărit, o să pot să stau mai mult live. Bine? De ce nu vedem gagici like pe mare? Pentru că dacă ar fi să vedem, am putea să vedem, cred că pe la tier 3 momentan în momentul de față. Adică fetele, cea mai bună echipă de fete, Enigma Galaxy, de exemplu, nu face față la tier 2-3, e de acolo momentan. Da, nu se știe că a crescut scena la fete și nu se știe ce va întâmpla pe viitor. That is indeed the question, James. We'll be finding out that answer tomorrow. I'm very excited to be diving into the semi-finals of the final tournament of the year, the final chance for... So who should we look at? What is Chores? Ăștia sunt top 5 pentru MVP momentan. Mezi, Zivu, Torzi, Gimpad, Robs, dar dacă Vitality pierd mâine și Mouse pierde, o să rămână Robs care are 24, un exemplu. Dacă bat NaVI și FaZe mâine, o să rămână Robs versus Ime / Beat / cine mai e pe acolo. Vă pup, boys, gata. Ne vedem mâine de la ora 1, ne uităm la FaZe cu Mouse, după care ne pregătim de NaVI cu Vitality în semifinale pe scenă. Chiar sunt curios cum o să fie acolo în Abu Dhabi și câtă lume o să fie pe scenă, bine? Vă pup, vă mulțumesc frumos pentru toată susținerea, felicitări echipei NaVI și ne vedem mâine pe stream și pregătesc, poate reușesc să facem postarea cu PC-urile de la giveaway de mâine începând până de Crăciun, bine? Vă pup, să aveți o seară frumoasă în continuare și distracție faină dacă ieșiți pe undeva prin oraș.